rotate people down there, right? They have to change their defense. Yeah, this is a straight comeback. And now, I mean, this is a couple rounds in a row that Gamer Legion's been able to exploit Fiku and Nico at this site, so why go away from it at the moment? Like, you keep going at it until they prove they can put a stop to things. Hey, you find that one weakness. And as much as Flames has had a great game, he's now, I mean, he was 12-0 at one point, now he's 13-3. Like, if you're demolishing that defense that quickly and that easily and that emphatically over and over, Flames is kind of the rotator between the bomb sites, doesn't even have a chance to have impact, despite the fact that he's obviously in a really good place in this game. More aggressive stance, good flick. Dex, they're going to be taking down Sue. That's how you want to start the round. And now you've boxed them in, right? Gamer Legion feel like they probably just have to go for this B bomb side, which they probably wanted to do anyway, but just not as straightforwardly as this. Yeah, problem is there's no defense here. So I mean, even with his Gata, boys, sorry. I don't even know if OGs can have the ability to challenge this. 4 versus 4, yeah, you're not wrong. They were really far back this time. They could maybe try and go for the boost on top, but even this point it feels like it's going to be so boys, sorry. already looking, you could see the crosshairs. Yeah, forget about boost. Save the guns if you can. It's not even that kill. It's not worth it. You're not going to be able to follow through here. And they should know it. Yeah, Neofrag's low HP. He's already bugging out and going home. What do you do at that B defense? If two of your B anchors are having a slow start... Boys, luați-mă ușor, că-s plecat de la 8 dimineața de acasă, am condus ca un câine, am fost la sală, am fost la dentist, sunt un pic căpiat, bine? Gata, suntem live 100% acum, bine? Da, adevărat, deci eu stau 11 ore, 12 ore pe live, mă culc de pe live, mă trezesc pe live, întârzi 20 de minute, toată lumea nebunește. N-am fost acasă, boys, am programat live-ul de pe telefon și ca să nu mor să fac accident, n-am putut să mut live-ul mai târziu. Am anunțat pe story, dar până mea n-am ce să fac. Și voi mai înțelegători. Aoleu, doamne. Molotovs and nades at the choke points, allow them to kind of swing out and give you an assist. Ce s-a întâmplat? Ce-am ratat până acum? Bă, că-i sparge Mihăiță. Te pop, Ștefan. Bro, dacă vrei după NIP, dacă vrei, sau ce urmează, după FAZE cu FORZE, dacă vrei, sau nu știu, habar n-am. Dacă vrei azi și ai răbdare, poate până mai târziu facem. Dacă n-ai, dar doar să ai tu răbdare. Cred că FAZE cu FORZE începe odată cu... Dacă spargeți Flamesy. Da, văd 14 cu 3 Flames. Dar oricum e bine 5-5 aia, având în vedere că a fost cât 4-2, scorul e bine 5-5. E lux. Oooo, ce frag ratezi acolo. A fost 5-0, e bine rău. Hai mă, acolo, ce fraguri ratezi, n-are nimic. Genial la seara cu Fluxo, lasă că nu puteam să mă uit la psiticuri, ale liniștit, ești nebun. Stai că intru acum pe Teamspeak, să se termine runda și intru pe Teamspeak cu Andu. Au banii ăștia, ăștia că mai omoară, nu e... Wow, situația. Dar ar fi bine să mai omoare măcar 2. Da, ăștia, uite, au Dexter și nou frag 4000 pe ei, cred că au făcut save-uri. N-am văzut până acum, dar de la 5-0 e bine rău 5-5. E harta lui Gamer Legion asta, oricum. Și Mirage e ok și Ancient, iar e veto bun. Bravo. Ai. Nu e rău, nu e rău, nu e rău. E ok, două arme, e ok. Finally, after going on a huge loss streak there, that's 5 in a row that they te pup, Smin, mersi frumos de 2 euro. Te pup. Stefane, să-mi zici dacă aștepți, bro, să știu cum... Salut! Ce faci? Let's go! Sorry, boys, se întârziere. Stai un pic. E pauză, e băiatul ăsta pe ecran, nu pot să zic exact, stai să apare aici. E buguit live-ul? De ce e buguit live-ul? Restează los bonusul cu runda asta? Da, nu știu ce să zic. E fiecare rundă. Cum mă sunt în spate, mă, ce aveți? Am dat un pic mai încet. Bă, dați-mă refresh-ul. Ce forțe aș fi can? Gata. Cum suntem în spate că suntem 100% live?
Uite, eram cu 2 secunde în spate. Am dat X2 din aur, ce aveți? Dați un refresh. See if they can get their way past Dexter over on this side. It's actually going to be Neofrag who's out in front. Bă, Deep nade, but ăștia care sunteți 10 secunde în spate, uitați-vă pe Twitch dacă nu vă convine. Hai că deja sunteți spre femei. 1.31 acum. 31? Da, 29, 28, 27, 26. Se spre așa, 5 secunde, 3 secunde, 10 secunde. Zici că să moară Jana, jucați la live, așa sunteți. Da, frate, pe YouTube e un delay mai mare decât pe Twitch, ok? Puteți să vă uitați acolo că nu puteți să așteptați 10 secunde. Eu am uitat toate meciurile cu 2 minute delay, suddenly e o problemă mare că este cu 10 secunde în spate. Mi se pare că sunt un pic cam agresivi cu toții în această dimineață. Bă, sincer, eu mi-aș lua permisul la ce am făcut astăzi în trafic. Mi l-aș lua singur, sincer. Au măcar suspendat 48 de ore așa. Măcar de bun simț. De bun simț așa, da, ce am făcut, Doamne ferește. De la 8 până la 12. Bine că n-am camera de aia și nu există evidență. Dar de ce am ales harta asta de unde nu înțeleg eu nimic pe radarul ăla? De ce mă că e ușoară asta? E cea mai nașpa e aia, vertigo pe radar. Sau Nuco, aici e ok. Bun mă, bravo mă băieți mă! Excelent mă băieți, haide! Hai că i-a doi să salvează, dar o să aibă bani și luna următoare. Bine 6-6 oricum, e bine rău pentru Tero, ce ai? Băi, au mai bătut pe OG ăștia, dacă bat harta asta, chit că pierd Mirage, pe Ancient i-au bătut ultima dată, am încredere. Da, Ancient e ultima, da. Dexter gets kind of feels pressure and pulled into a peak on dice boxes. He's being held, and then all of a sudden Flames is alone and realizes he can't. Nu merge să dau un ban pe Discord, Antonio. Aștept doar să spunem de să dau mesaj sau cum. Dăm pe Instagram, Ștefan. Dăm, zi-mi cum ai pe Instagram, îți dau mesaj acolo și când terminăm meciurile. Sincer, să văd cum mă simt, dacă sunt foarte obosit, poate nu ne uităm la ultima serie de meciuri de la 7 jumate. Mă rog, ultima serie de meciuri care la 8 jumate, dar vedem cum se desfășoară lucrurile. Bineînțeles, când dăm mesaj mai pe grup fix după ce am început live-ul, cum îmi place cel mai mie, să mă uit la TikTok-uri. Până să... Asta e semnalul, mă, să înceapă discuțiile pe grup, să încep eu live-ul, jur. Bă, vedeți că e la live, dați drumul acum. Mamă, ce ghost a făcut aici Isaac, fără să... Adică a avut noroc că era sub smoke și când s-a ridicat smoke-ul a văzut înainte el. Teamspeak-uri aici până acum, Fluxul 03, G2 să treacă mai departe, N să treacă mai departe, dacă bat FORZE azi și NIP, ai și pick-em-ul. Dar în același timp mai avem și pe Monte în joc și pe Liquid, ambele sunt la 1-2, deci... Da, și FAZE? Tu nu ai pe FAZE? Ba da, dar FAZE joacă cu FORZE, n-am ieșit încă. Ah, ok. Au jucat ieri cu Enz la 2-0 și au bătut Enz, dar e bine că eu zic că îi bat FAZE pe FORZE. Joacă la FAZE cu FORZE, ne uităm după. E bine pick-em-ul până acum, e talent rău de tot pick-em-ul, ce aveți? E talent pick-em-ul. Un pic de dramă, dacă băieții de la FORZE aveau... Dar n-ai văzut ce derby? 16, 14, 16, 13 au bătut, a fost derby rău de tot ce ai. Bine că nu m-am uitat la meci când nebuneam, cred. Mai ales pe Ancient când era 5-1 pentru Fluxul aia, cred că picase tensiunea doar așa când mă uitam. Se juca Real cu City și eu eram așa de a refresh pe telefon să văd. Ai, n-am fost chiar cel mai talent flash, n-am luat ăla de la mașină flash. How much do Gamer Legion really want to press the issue? Molotov over towards the truck. That might force Flames out into the open. Dexter's here with the off. Yep, there's the swing due to the Molotov. Neofrag holds the line just for one good trade. Să nu facă surpriză asta. Ai bine că. Yes, it is. How sick is this with Gamer Legion just showing, yeah, we can attack A or B. It doesn't really matter. We're going to win anyway. At least so far. The bomb is going to get planted. I mean, this is a really good little skirmish so far in the game. We'll see. They have a little bit of a health disadvantage in A4 and Chaos, but da, n-are chef fino azi. Fine, dat drumul la brațe, fine. Dar de fapt nu dat drumul la brațe, fine. Opa aia ta. Mamă, smoke-ul ăsta creează niște unghiuri care nu există. Îl știu pe ăsta la mașină, asta e problema. Da, e acor rege. Da, mă, acor ești rege, stai în smoke un pic, că ai 8 viață. Are sniper ăsta, n-are cum să le ia runda niciodată. Bine, mă, băieți, mă. Și urmează tot bai. Bravo, mă, acor, excelent. Ce chef ai acor azi. Mamă, eu am intrat atrás două glanțe pe lângă și a început să ia un pic așa. Sincer, da, peste așteptările lua seară. No joke, peste așteptările seară. Not gonna lie. Not gonna lie, peste așteptările lua seară. 7 of the last 8 rounds going to Gamer Legion as they take a 1-round lead.
on the T side of overpass. Oh, camera, oh. That's a lot of excitement. But again, the context here is elimination. So I guarantee you every single round win is going to feel exhilarating, and every time you lose, you're going to be right back and tensed up and feeling like, Ai jucat meciuri în clan, Cosine? Nu știu dacă avem timp, că joacă FAZE cu FORZE după. Nu știu sigur dacă avem timp. Ce se joacă la celălalt? E Pain cu Mongols, nu ne interesează acolo, că nu mai avem nimic. Bine, ai. Bine, astea sunt chestii urâte, picurile. Pleacă bine Dexter ăsta oricum, e bun. Opa. Opa, opa. Și la tine a plecat, nu? Da. Monte cu Mongols. Scuze, nu Pain. Monte cu Mongols, bine atunci. Nu te băga pe aici, copile! Bravo, bă, Isaac. A picat calitatea, bă. A picat calitatea și ne-a dat cu 3 secunde în spate. Ai... No, de ce l-a ratat pe ăla, nu pot să cred. S-a fost cu dublu click, cu alea două clicuri? Grenada asta? N-am fost atent că a fost pe 2x, probabil, dacă nu s-a dus prea tare, da. Hai că nu e rău, bă, 7 pe teror oricum e lux pe harta asta, ce-i? Sunt băiat acolo, încă mai miroase Haaland Rudiger la că l-a țintat seara. Da, mă, a jucat bine, bă, a jucat bine Realul, chiar a jucat bine Realul. Și a revenit, gata, e ok. Nu, că dacă las full HD se vede mai blurat pentru voi pe stream, lasă așa. Haaland 21 de atingere meci, Ederson 29. LOL. Da. Mort, mă, Haaland, ce ai? Bine, stai, că returul nu se știe. Returul o să fie altceva. Au jucat bine Realul 11 la apărare. Nu știu ce se suferă, că City la sfârșit avea instrucțiuni de stay back, ești de bun, mai urcau doar de Brunici cu Haaland. Doar ei mai treceau în celălalt parte. Pana, au fost perioade în care au dominat unii și alții, dar overall a jucat peste așteptări Realul. Nu zic că a jucat mai bine Realul sau ceva, mi s-a părut că ambele au jucat la fel de bine, dar au avut perioade și perioade, dar mă aștept să fie mai buni. Mult mai bun City. Facem 1000 de like-uri? Ia vedeți ce a zis iubirea mea pe chat. Dacă facem 1000 de like-uri. Faceți 1000 de like-uri? A spus Alexandra. A spus Regina. Dacă facem 1000 de like-uri, dacă se poate. Astăzi am făcut mare schemă. I-am făcut bully că a pierdut cheile și de fapt le pierdusem eu și a căutat oro pereche de chei. Mă, nu vine nimeni în heaven. I love this. Nu vine nimeni în heaven, dar e Siuhel acolo care face gălăgie sau ai... Ce am zis că vine Flames ăla. Trage-mă până... Nu vine, nu. Nu, e departe. Stai că bag acum like-urile. Like-urile sunt puține, sunt 720, dar le bag acum, că n-am apucat să ajung. Bă, sorry de întârziere, again. Am plecat de la 8. Dacă era... Noroc că n-am dat de poliție în trafic. Ce, dacă aveam astăzi orice pasager, îmi dădea 100. Îmi revocau licența de ride sharing. Bun, Molly. Ai, ce bait aici. A încărcat ăla și... Hai că e bine și 8-7, n-are nimic. Alpinul e sponsorul tău? Nu, sponsorii mei sunt aia de sub radar de acolo, apare acolo cu Jaxy, te văd pe ecran. Și scrisul ăla, restul e de la ei. Gen Alpin, Unicorn, aia, tot ce vedeți sus acolo. Era bine să fie sponsorul meu. Tocmai, tu crezi că dacă am condus așa și era să-mi pierd permisul, aș avea sponsor de Formula 1? Stai liniștiți, ești de bun. Nu, e în Franța majorul și de-aia cred că sunt Alpine a sponsori. Bă, nu pot să zic neapărat că a fost greșeală Locamoving. Ok, a greșit o pasă, a greșit și Gündogan la 4 pe la mijloc și nu s-a luat gol din paza aia. Pana mea, poate și Rodrigo l-a stat pe călcâie un pic. Mor Gündogan. Da, să mor, de nu, gen, au o grămadă de intercepții acolo pe la jumate, de la el se făceau. Uite unde e aici. Bă, e bine, de la 5-0, 7 pe teror e tank. Te-am dat mesaj pe Insta, acum o verific. Te pup, Ștefane, te pup. Dar cum mai e astăzi? Dacă cred că e la request, nu? Hai bă, mai repede.
Mamă, dacă vedeți poza aia de am pus peste emoji, cum ai mă Ștefane numele? Vă pup, bă, mersi frumos că mă puneți la story. Sorry încă o dată de întârziere, boys, am plecat de la 8, a fost haos astăzi, chiar a fost haos. Am fost un pic groggy pe drum așa chiar. Da, sunt foarte bucuros că am fost la sala aia, am pierdut 8 runde până la urmă, nu e așa tragic. Mi-aș dori să ajung înainte, dar uite, mâine de exemplu, dacă încep meciul la 12:30, mâine n-am nimic. Mâine doar ne trezim și ne bucurăm de meciuri mâine. Sperăm să bată Mihai astăzi ca să joace și mâine, că dacă bate azi joacă și mâine. Deci ținu minte unghiul ăla atâta timp cât ai doi care țin monstre, e bun rău? Da, da. E bun unghiul ăla, dar și care tăia că la exec nu prea e bun, că e un unghi gen de late round așa, unde nu mai au flash-uri, e un unghi anticontact, știi ce zic? Că dacă îți fac anticontact cu flash, că dacă au aia flash, orice flash te rupe în unghiul ăla, știi? Tu te referi la unghiul ăsta aici, pe bucata asta de țeavă, uite aici unde vine, știi? E bun unghiul ăla, dar gândește că flash-urile dacă se dau aici așa, tu le cam iei, adică orice flash care pică în partea asta de pillar te rup gura și dacă ai căzut prost de acolo, te aștept de la 10, bă, deci fiți atenți, am programat live-ul pe telefon, am setat acolo 12:20 și am dat direct salvează și nu cred că s-a pus ăla. Cum de pe telefon? Bă, nu știu exact, pe browserul ăsta de la Samsung ăsta, internet sau nu știu cum se numește. Cred că stai așa, internet. Da, internet se numește. Dar cred că merge pe orice browser. Stai un pic, a dat cineva o donație și se aude textul speech-ul ăla. Stai un pic, Dani, zic imediat. Deci, pe orice browser cred că merge. N-am încercat, pe Google Chrome nu mi-a mers. Pe Google Chrome pentru mobile, de-aia zic, nu mi-a mers. Pe ăsta, pe internet, ăsta dai request, gen intri pe YouTube, te loghezi, dar pe browser, nu pe aplicație. Da. Dai request desktop site și îți apare site-ul ca și cum, gen, știi ce zic? Am înțeles. Și ar trebui să meargă să-i dai schedule. Ideea e că se mai băgăște când schimb thumbnail-ul și de-aia n-am schimbat thumbnail-ul acum. Adică l-am lăsat așa, dar merge să pui acolo la ce oră vrei să-l programezi sau cea doar că se rămâne thumbnail-ul vechi. Și, mă rog, uneori am nimerit pe fold-ul ăla, mai nimeream să și schimb thumbnail-ul. Mai dădeam zoom sau cea, dar uneori nu mi-a comanda aia, nu știu dacă s-a rezolvat. Mersi. Chiar e util asta dacă ești plecat, că eu înainte îmi căram laptopul după mine și acum mi-am dat seama că dacă merge de pe telefon să programezi e mult mai tank. Te pup, Flyer, bine ai revenit cu membru, să rămână, te pup. Acum îți dau eu DM să te găsesc. Am văzut că pleacă Busquets, da. Hai, cât să mai păcălească, ești nebun. Adevărat, să mai... Bă, oricum, chit că nu-l halesc, ești nebun, chiar că nu-l halesc, sper să... Nu sper nimic, dar nu-l ales pe Busquets, chiar e super bun, ești nebun, chiar e super bun. De ce nu-ți dai frâu liber sentimentelor și gândurilor? Vrei să zic modul în care l-ai tratat pe Vinicius toată viața ta? Nu are... N-are rău, face nimic, știu. N-are să... Suntem suporteri, iubim fotbalul. Trebuie să înjurăm și noi pe cineva. Ia vezi, mă. Ia. Ăsta e Mihai. Mamă, ce repede le-au făcut, ești de bun, au înregistrat voice-ul astea, bam, le-au băgat la edit, au și cenzurat în jurătura aia, imediat ești de bun. Deci, mi-a picat în 4 aproape, ai o FORZE 640 de euro și nu știu dacă să-l vând. Bă, long term o să crească prețul la el, dar o să... Nu știu ce să zic. Ce exterior e 640 de euro? Ideea e că se deschidă multe, dar e drop rate-ul mic la ele. O să mai scadă o perioadă și poate să crească. Eu zic că e ok dacă vrei să-l vinzi acum, s-ar putea ca într-o lună să iei un pic mai ieftin, având în vedere că o să mai stea ceva Anubis Collection aia, știi? Nu știu ce să zic. Eu zic că o să mai scoți să fie cumva ca AVP Fade, o să scadă un pic și după o să crească. Sau, na, așa văd eu, nu știu. Te buh, Flyer, mersi frumos că ai revenit, Ștefane, ți-am dat DM, mersi frumos de toate donațiile. Așa zic eu cu aia o FORZE ăsta. Poate greșesc, nu știu. Ia controlul la ochi înainte să cumperi ochelari de la Gunnar, să mi-am controlul la ochi, sunt ochelari de protecție. Mamă, nu mai ai unghii mâncați și gura ta, fratelo! Cine? Ăsta, nu știu, unul. Mamă, nu mai avea unghii, ești nebun. N-am văzut, stai să văd pe live, ia. Deci pliculețele alea din mână sunt încălzitoare, se găsesc și la Decathlon sau la astea sportive, nu costă mult. Ăsta din dreapta. Finu. Finu e ăsta din dreapta, da. Bine, îți rupi unghiile mâncați. Fă-ți-le măcar și tu cu sare, cu piperciu.
Deci vine o să scadă, depinde cât de folosit o să fie. Bă, ideea e că M4 e meta acum, adică lumea o să joace cu el, dar oricum sunt foarte... Adică Anubis e cel mai ieftin de deschis acum în punctul ăsta, adică nu există... Cheia e 2,35 €, Anubis e 2 €, știi? E super ieftin să-l deschizi, având în vedere că îl cumperi direct în joc și o să fie stoc destul de mare de... Eu mai aștept o lună, două și când simt eu așa că e un pic low, o să cumpăr un Factory New. Că momentan mi se pare că e foarte sus. Când o să ajungă sub 2000 acolo, poate reușesc chiar să păcălesc unul după hellcase, dacă o fi pe ăsta. Într-o lună zic eu așa, când o să se facă mai multe, că momentan nu sunt așa multe. Bă, toate capsulele merită ținute 6-8, nu cred că există vreo capsulă care, adică gen souvenir package, mă rog, capsule, există capsule, de exemplu, nu știu, capsule din 2017-2018 și nu sunt scumpe acum? Adică mai scumpe de 0,25 cât dai tu pe ele când le iei minim? Eu zic că da, nu? Ce configurație au jucătorii din sală la Major? Bă, au 360 ăla de la Zoe și PC-urile nu mai știu exact ce. Uite să-l întreb pe Mihai dacă bate azi, îi dau mesaj. Nu mai știu ce zic. De obicei, pana mea, nu știu exact Blast ce parteneri au, dar de obicei la SL toate stintele, adică 13.900 cauri. RPG-ul, de exemplu, anul trecut au fuseseră... Anul trecut sau când au făcut cu 2 ani au fuseseră Ryzen-ele alea 59-50X, care erau top, știi, până să apară 12.900 cauri. Gen, cumpăraseră vreo 40 de bucăți de alea, acum nu știu ce, cred că au 13.900 cauri, mă gândesc, sau ceva de genul, nu știu, îți dai seama că iau să nu fie nicio problemă, să se miște flawless. Sau poate sunt mai slabe, poate sunt 3700 sau 13600K. No, probably not. You were one of those people. I don't remember. I don't dream. Or I don't remember them. You don't remember any of them, yeah. Whichever way you want. A dat cu foc, rege, De Bruyne. A dat cu foc. Bă, ce comentarii vezi? A donat cineva acum. A donat, de-aia n-ai văzut, o să vezi imediat. A zis ce gol a dat regele De Bruyne, ca din ton a plecat, o să fie mai frumos Inter Milan decât Real City. Bă, nu știu, se poate, probabil, nu zic. mai intens. Probabil, mai ales că joacă acolo pe același stadion. Dar chiar a dat cu foc, ești nebun. A zis bine Andu când a tras ăla. A dat direct, ăla e power shot-ul, mă jur. Da. Dar gen, la FIFA nu poți să dai din prima, nu? Sau poți? Greu prins. Gen, e greu să prinzi timing-ul, nu? Da. Pasă mai încet. Da. Ce procesoare? Păi 13.900 ca e procesor. But winning a pistol round right now could make all the difference in the world. And trying to sneak in a kill with that P250. He actually had the chance for it. Voi n-ați înțeles gluma că a dat cu focă, că nu vă jucați FIFA în 2002, am înțeles. În 2002 dădeai gol de la jumătatea terenului în FIFA, dacă avea jucătorul stea deasupra. Dădeai gol de la jumătatea terenului, dacă trăgeai tare, dădeai cu foc. Erau niște jucători de ăștia care aveau stea deasupra. La asta a fost gluma, dar... Dar ce? Nu toată lumea a prins FIFA 2002. Păi ați avut noroc, le-ați prins de-astea digitale. Am prins FIFA și pe 2 CD-uri. Mingea din out, bă, nu știu sigur dacă a fost out, am văzut o singură publicație. Atenție! Mihai? Bravo! Bun, oricum, e bine că, uite, au încredere, vedeți? Nu s-au panicat acum să-i cheme. Bun, încă un flash! Nu mai e, ba da, mai e. Atenție! Bravo! Nu, mă, de ce n-am mai omorât eu ăsta unul, dar e Suhi ascuns aici. Bravo, Mihaiță! N-are armură ăsta, 72 HP, ai... 25 seconds and just a battle of the USPs here. Headshot versus headshot. Mai trebuie unul la corp, unul la corp. Nu, mă. Ai, ce tras Nico lui Mihai acum. Trebuia să se bată și ei mai decisiv că n-avea armură, dar nu cred că au vorbit aici. Bine, că și Mihai putea să stea ascuns un pic să-și ia alt unghi. Și puteau să joace, erau două scenari în care era ori se băteau amândoi, ori își lua Mihai alt unghi, dar aparent... Bă, ăsta trebuia să-l omoare aici. Da, Chios ăsta nu știu. Da, să mai... Iar a pierdut și 1-1 pistoale? N-are mă nimic, n-are nimic. Ce? Cât ai minutul? 1.47, tu? Așa e, exact. Hai băi, să ai cu 1000 de like-uri dacă vreți să fiți de treabă. Please, let's go. Suntem 1900 pe live, adică nu e ca și cum... Măcar unul dă-n 2. Cum e, noi doi și un coș de noi. E oricum full-eco, e bine. Dar să omoare și măcar unul. Bă, unul să omoare și e tank. Bun. Hai încă un bărbat. Hai, dați voi.
Jucați voi corect cum ar veni, adică dați smoke, nu vă bateți. Dacă mai omoară unul singur, bravo Mihai. Hai, acum știi cum e, dacă mai omoră tu, nu mai omoră țină acum, că e păcat. E bun road damage ăsta acum, că ești cumpără runda următoare și ăștia dacă pierd o rundă îi bagă direct în force buy. Adică gen se face 10-7, dacă iau 10-8, după direct s-ar putea să fie 10-10 așa, destul de lejer dacă nu se întâmplă vreo macarena ceva. Nici nu prea au ce să recupereze aici. Mamă, l-a aruncat pe Mihai, ia vezi mă? Are nimic, oricum bun damage la eco, bun. Păcat de... Mamă, dacă lua pistoale acum... Bă, dacă îi bat pe harta asta fără să câștige o rundă de pistoale, eu zic că e un statement. O să intre confident rău pe Mirage. Cine e eagle la Gamer Legion? Syuhi. Apropo, nu știu dacă ați văzut că la Sprout a zis Berry ăla, că Alpha e eagle acum, nu mai e Shiter. Au jucat ieri și au bătut. Ce e chestia aia de tot în vârtămână? E un încălzitor, e ca un plic așa, are o substanță în el și dacă îl agiți așa și la amesteci cum ar veni și îl agiți un pic, se încălzește. Și ți-e calca mor așa. Adică merge cam unul pe meci sau chiar 2 ore, depinde, nu știu, înainte probabil au apărut mai substanțe mai bune, înainte erau cam oră, țineau așa. Gen, îți trebuiau vreo 2-3 plicuri de alea la un best of 3. Parcă. Acum văd că și mai mici, înainte eu aveam de alea mai măricele, cum ar veni. Cum se numește hand warmer în engleză. Sunt și pe Decathlon, nu mai știu cum se numește pe Decathlon. Suculeți încălzitori. Așa se numesc adevărat? Cred așa mai căutați. Da, ce am pe Decathlon link, a dat un moderator la un moment dat. Și erau 10 lei, nu știu, erau vreo 4 bucăți costau 10 lei. Nu mai pic în capcana aia să răspund la această întrebare. Am dat cu apă cu zahăr, bă, m-a dat odată vara mea, că eram mai mic la țară, m-a dat cu apă cu zahăr, m-au îmbăzit muștele toată ziua, ești nebun, cea mai mare țeapă. M-au rupt muștele. Da, frate, extinște alea electrice, stai liniștit, ia vezi, am mers 3 încărcări după... 45 seconds. OG's actually moving up to hit monster, so if he can get a good timing on this smoke, this can disrupt everything. Că am găsit eu un ăla de la Caliento, nu știu cum se numea. L-am încărcat, era full încărcat, nu se mai făcea cald. Nu sunt 40 de lei, mă, ne-am uitat la ele, uite, a dat blue, uite, set 2 încălzitoare, da și vei click pe ce a dat blue acolo și vezi câte. Bravo, Isaac! Good patience on the side of Gamer Legion. I mean, practically winning the round with just a smoke, forcing their hand. Bravo, Siui, aia zic. Uite ce bani au acum. Mamă, dar dacă salvează ăsta o să fie arbai. Ar trebui să-l omoare și pe ăsta, dar mai bine să rămână în viață, lasă. Deci ăsta salvează, nu primește nimic. Dexter are bani. Deci mai au unul Galil, ăsta dă un mac. Tot e un bai, dar pana mea, e bine. A contat damage-ul de runda trecută. Cutile, bă, din punctul meu de vedere, o să mai crească un pic când o să apară CS2-ul. Dar când o să se bage operațiunea, o să scadă destul de mult. Pentru că o să apară 4 cuțite noi din ce am văzut eu, 4 skin-uri de cuțite noi. O să apară multe chestii și atunci toată lumea o să vândă itemele astea ieftine, capsule, cutii și atunci o să scadă multe iteme. Înțelegi? I'll take it. It's a celebration. It's a celebration. Acor is going to find an opening kill. Kiaz goes down next. 5-on-3 very quickly in this round, and OG once again, not a whole lot left to do. Neofrag and Dex are going to try and recover things. They do have some space to work with out towards long. Sui's dropping some utility just in case, realizing that's kind of the weak point of the defense with Acor pushed up at stairs, with Ima up and aggressive in bathrooms. Long's kind of the only thing susceptible at the moment that could give access to a bomb site over to OG. And with that smoke, Neofrag and Dexter are going to back away. Yeah, they don't really have a choice, do they? Acor's actually pretty aggressive here, even in the 5 versus 3, which is interesting. Oh, but the spray transfer is just fine. A little bit easier with the M4A1. And Neofrag on his own, going to be walking into Immo right here. Bravo, bă, Mihai, bă, bravo. Mamă, ce se urlă, băi. Muted screaming this time, Jason, but, but still. Not as much cause for celebration in this one. No, not quite yet. 6 ore ținea la încălzitoare. Oh, e tank, ești nebun, ce ai? Înainte țineau puțin rău de tot alea. Gen, te jucai o hartă, le lăsai pe masă, ieșeai afară să iei o gură de aer după meci și până 3 înapoi erau reci, ești nebun.
Că gen trebuia să le agiți constant, știi, să nu se... Bun, asta înseamnă dacă țin 6 ore. Bine, 6 ore... Știi cum e. Și mașina are consum, dacă te uiți, 4-5 în oraș, dar real nu are atâta, știi ce zic? And actually, OG's kind of not going to be able to do anything in this round. Glocks maybe want P250. That's about it. Eu v-am zis, bă, că dacă... Mă, are 17 fraguri, Mihai. Hai, mă, Mihai, îți aruncă un pic în aer pe harta asta, hai. Eu v-am zis că dacă îi bat pe Mauz după o să aibă un traseu. Bă, nu e ușor, că nu e ușor niciun meci. Dar e posibil 100%. Pe OG am mai bătut odată, dacă îi bat pe asta, chit că pierd mirajul pe Ancient, sunt super confident în Gamer Legion. Asta odată și 2. Ei n-au nicio presiune în punctul ăsta. Nu mai fac 0-2, nu au nicio presiune, adică nu e ca și cum au 2-0 și domne că hai că poate ratăm calificarea. Nu au 0-2, acum se joacă, aia e. O dau cu ei. Uite, vezi, se bat cu ei, adică iau fight-uri, mi se pare că sunt intrați bine și astăzi. Și au luat confidență mare după ce au bătut pe Mauzea, că Mauzea chiar erau balauri. Sertion și... Oi, ce soartă. Ce avea Acor? Nu mai contează că... Bravo, e bine. Mamă, ce ia păcălim eu să trei vorba asta, Eco, hai Mihai, asta-mi place, te-am învățat bine, bătână. La Eco e o regulă nescrisă că n-au ăștia armuri, te bagi un pic mai în față, știi ce zic, adică o dai cu ei, că ți-ai confidence, mai ales dacă joci pe ăsta. Știi cum e, dai tab, sunt 3 fraguri, nu mai știi nimic că au fost la Eco. They need that right now. Plenty of money on Gamer Legion. Yeah. And OG in a position where nu se înțelege că fac bully sau ceva, dar ții minte că când plecase Cosmin la Epsilon, ne uitasem la un meci, asta zic 2017, mi se pare, când a plecat Cosmin la Epsilon și ne uitam la un meci cu Cosmin 30 de fraguri sau 31, 32, ceva de genul și zic, mamă, i-a spart Cosmin, hai să vedem ce a făcut meciul ăsta, știi? A făcut 21 de fraguri la Eco. Da, pana mea sunt 30 la sfârșit, adică știi ce zic? Bă, sincer, pana aia mulți ar zice, domne, că-s doar fraguri la Eco sau cea, bă, dar super importante și astea, adică super importante, ești bun. Gen, contează mult să ai un jucător ăsta care la Eco are confidență să o dea cu ei să facă fraguri, pentru că dacă ești prea fricos la Eco, stai în spate, trage la cu digul, se pierde la Eco și pleacă meciul, adică e super important să nu pierzi la Eco, gen. Un jucător ăsta care la Eco o dă cu ei e important. Da, adică chiar gen, e important rău de tot să mor, ți minte când eram cu Cosmin în echipă, ce mă, ești de bun, se pierdea la Eco greu rău de tot. Și cu Năjir a fost bine, nu zic că și Năjir era la Eco peste în bază, dar... Cu Cosmin să mor, mi se părea că la Eco eram cel mai ok. Gen, era super... Gen, nu l-am omorai cu pistolul, nu știu, așa mi se părea, era gen... Că știa că are pistoale, n-aveai ce să-i faci, ești bun. Emma going to take the fight, but that's really uncomfortable when there are a lot of people up there. Acor's coming in though. Acor's sliding up highway as well. Fiku could alleviate some damage. L-au omorât și Acor, vezi că au... This attack is cut down. Dexter and Neofrag because Flames has fallen as well and Acor's op is L-a văzut și pe ăsta. Ai, dacă făcea ajustare. Da, bomba e în under, băieți, ce ați făcut? Ați pierdut bomba? Haide, Gamer Legion. Haide, Gamer Legion. Bomba în under, băieți, mai au un smoke aici, vine Chiozo să mai dea un smoke. N-ar fi rost să-l omoare pe Dexter ăsta, să stea mai pe spate la anticul, că dacă salvează ăsta AWP-ul, o să fie presiune un pic, dar e bine băgat Isaac ăsta acum. Și îl ține dacă e să vrea să salveze, știi? Adică dacă încearcă să ducă în bază, doar să nu-i tragă aici lui Isaac, dar nu cred. Pare că stă un pic pe angle. Nu e că se vede doar capul acolo. Ai, uite. Am zis, mă, am ochi, mă pricep. Eu îl bate pe ăsta și a plecat rău. Oh my god! He no-scopes him! So you're saying there's a chance? There is a chance, Chaos on the inside! E mai bine așa că a pierdut AWP-ul și era groasă la Eco, dar... Te înjuram, Mandule, acum, că plecară ăsta. Păi, era clar ca să se întâmple. Nu trebuie să ai facultate. Că pleacă... Stai așa că a plecat thumbnail-ul ăsta, nu trebuie să schimbăm acum. Nu sunt în față, chiar nu sunt în față. Nu, că nu te înjuram că ești în față sau ceva, te înjuram că ai cobit. Nu, a zis cineva că sunt în față. Că am zis ce se va întâmpla pentru că, bă frate, m-am uitat la multe meciuri de counter. Asta e o poveste pe care voi nu o știți. O să fie un thriller, o să vedeți. De emoții. Bun aici ce se întâmplă. Doar să stea, ar fi bine 5 în viață acum. Final 16-13 Gamer Legion. Mi-a apărut pe flashscore. Chiar apar meciurile pe flashscore, fără mișto. Da, ziceau băieții.
but not enough that it's a big issue, and they can probably make up for it in this round. Andrew a trecut foarte aproape de puțină carne în frigider, adevărat. And they are trying to put some speed behind this one. Aiko, yeah, he's realized as they're almost on top of him that wait a minute, I'm getting run down in this bomb site. The Tech9 will do its job. Flames to get the first opening kill in favor of OG here, but a 3 versus 4 to ensue. No, Mihai. Still take a drop. That's a bit uncomfortable. Yeah, I'm getting nervous now. Gamer, nu mai au de cărat. Am murit în sui. and it's already not. A murit ăsta în mijloc cărții. E departe neofrag, s-ar putea să-l fi văzut. Hai că ăsta-și mănâncă unghiile și le roade, nu... Bravo, băieți. N-aveau armor, mă, oricum. Niște damage de alea, dar aveau așa niște bani, nu e tragedie, nu e tragedie. De-aia să păstreze mereu un bani în spate ca să nu pierde economia, că dacă ai un bani în spate, ghid că pierzi 2 runde la rând, nu faci force buy și de-alea, adică e bonusul mai mare. Monte, atenție! Care Monte, că i-au omorât Techno ăla aici. Gata, lui 15-13, da, era 1 la 2, avea un viață. Uite, sparge DMQQ ăsta, a făcut Jerry ăla și are DMQQ 31 cu 15. Mamă, adevărat, țineți minte că i-a făcut Jerry ăla, a zis că DMQ ăsta a fost la aia, la cum îi chema, la de acum, de vezi, domne, i-a acuzat toată comunitatea că aveau coduri că jucau cu radar hack. Și a făcut Jerry la Flame, direct, gen Flame pe față, adică stai așa că e pauză tehnică, vă arăt acum. Uite toate taburile astea de ieri. Vedeți cum au rămas taburile astea? Nu e, are bună sunet. A prins cu biten în căști. Trolling will get you banned on Steam now, lol, I guess we are gonna get banned for posting memes and other crap on our friendly profiles. Ia vedeți mă că s-a băgat, hai să ne uităm la asta, să ne uităm la asta ce au postat la Heroic, dacă e adevărat. Jerry. Cum îl chemam pe ăla, Jerry și mai cum? FORZE Jerry sau cum? Cum are mă Jerry ăla pe... Jerry S. Cum are mă Jerry pe Twitter, aveți idee? A plecat un cuțit aici la Monte? Jerry CSGO. Ai bat mă Monte, gata, i-au bătut. Gata, gata. This makes me happy because I got Monty in my pick'ems. Andrei Iria. Unhappy because I do have a soft spot in my heart for the Mongols. I've got my jacket here. I'd like another excuse to wear it. Yeah, you did bring the. E pauză la Mihai, să știți. I think I have to. I think it's like a requirement. Ăștia dacă bat, nu? Monte. Jerry CSGO 1. Da. Nu, încă nu ies. Păi n-au 2-1? Nu, au 1-2. Deci ăsta Jerry joacă la FORZE și a zis GG versus our opponent at Major, we are 2-1 full now. I think time of radar from acum has gone. Right DMQQ, că vezi noi a jucat ăsta cu 9 cu 19. Gen i-a suferit Jerry ăsta de la FORZE lui ăsta și acum ce credeți că face DMQQ? Arta următoare, 30 cu 15. Dau și un tweet? Dau și un tweet așa. De ce să Yes, radar is back. Ce să atragem energii negative, Costine? Atragem, dar suferiți de bun că ce? Dăm chat tweet-ul ăsta, suferim sau? A, mă, nu e stilul nostru, nu e stilul nostru. Noi trebuie să ne concentrăm aici. Good vibes pentru Mihai. Dar e pauză tehnică aici, nu înțeleg ce se întâmplă. Boys, nu uitați la clan dacă vă jucați un match astăzi. Adică, mă rog, toată luna aveți dispoziție să vă jucați un match. Când e lobby-ul full, intrați într-o tombolă cu 5 cuțite. Trebuia să-l dai? A dat cuțit DMQQ în ultima rundă? Bă, n-am nimic ca nici cu alții, dar mi se pare rău să suferi așa, domne, că radar, că de-alea, atâta timp cât... Bă, ăștia că să jucat la codul, atâta timp când l-a prins nimeni, ce să faci acum? N-ai ce să faci, ești nebun. N-ai ce să faci. So kind of getting in that same league as Flames and Dexter, who are at 18 and 24. Maybe not quite Dexter, he's running away with it a little bit. But still, he's really contributing to the team, and that's always fun to watch when you see a player who's having a rough start and kind of getting beat up, which they really were at that B-bomb side. There's something extra admirable about digging yourself out of the mental hole. And especially in high pressure games, right? Salut, colego! Salut, colega! A picat curentul, că se lucrează pe stradă de lângă astăzi și au anunțat că o să pice curentul. Sper să nu mai pice... Sper să nu mai pice așa de des. Sau mă rog, să nu mai pice până la 5 s-ar putea să mai fiu down and up. Da. Asta este. Vezi ce înseamnă, frate, să vorbești urât de Jerry? Mamă, doar am gândit un pic și a picat. Dați și voi un refresh chat. Deci dai seama că te lăsam să dai tweet-ul și de dai enter, pleca direct strike-ul. Ce pleca strike-ul? Nu mai revenea curentul, s-ar da sursa, se întâmpla ceva. Ce s-a întâmplat luna trecută? Shuey and Ima are both in stairs. Giaz and Isaac are in the B bomb site.
De Dexter ăsta ce a făcut 24. Speram să zică de Mihai că a făcut 24. A zis Nicu! A zis Nicu! Nicule, mâncați-și gura ta! Nicule, să... Bravo, și pe ăsta. Bravo, bă, băieți! Bravo, bă! Ficu și Nicu. A zis Nicu, mă, mâncați-și. Nu e de dos, e curent, nu e de dos. A picat curentul, se lucrează pe o stradă de lângă și a zis că pot fi afectate străzile alăturate. Cred că se mărește cum ar veni rețeaua sau ceva, că se mai construiește pe aici una alta. E bine că, adică, e bine că n-a picat curentul la router cum ar veni, că dura mai mult să revină tot netul în cartier, adică dura măcar 5 minute. I-a zis așa ăla, Antonio Pican. Hai mă băieți, bă! He's had 2 or 3 really good rounds of holding the B bomb site when they've executed into it, so you're not seeing that same kind of weakness. There's not something you can really exploit because even though he's not lighting up the scoreboard, he's having impact when they're coming into his position, which is a huge contrast to how things were in the first half. For OG's defense, pop flash peek. Ooh, good shot from Dexter. That's a big boy save. Yes, it is. But they got to know that pop flash is thrown from somewhere, right? Sorry. Sorry încă o dată de curent, boys, să mai picează un pic. Dar de unde au ăștia, mă, banii atâta, mă, să mor? Ia vezi nade-ul ăsta. Bun. Sunt 3 oricum. Bun, 3 la 3. Right back into a 2-on-3 actually now as Fiku's going to pick up the kill. The bomb is dropped at the lip of the bomb site, so they know they're going to have to go for it. A-Core, he misses that flick, and now the pressure's on. Flame is just running him down with the pistol. And Isaac, you said he's had a couple of impactful rounds. This would be a massive one if he could pick it up. The grenade, can't believe that Flames is still alive on just 2 points out. And that'll do it. That's enough. That's another position you have to check. Ai, mamă, ce știa pe ăla, îi făcea... Huge win for OG. Nu uita și badly needed this nu uita. Da, dar nu știu cum sunt banii acum, că și-au cumpărat. Crezi că a plecat calitatea? Nu, suntem 2K. Tocmai a picat mingea și tata din penalti de Ramos în 2012 vs Bayern peste fire de tare așa cu decorezi Jackson. Răutăți, bă. Hai că e bine, uite, pana mea, 13-13 și cumpără acord sniper, e bine, e bine. Doar că au și ăștia bani. Yeah. Yes, I still... It feels like game only. If the scoreline is close, it just feels like they have such a grip on the game right now. Ce ai făcut cu metre? Bravo, cred că se încearcă retake oricum. Orice damage extra e tank. Dacă își fac boost aici și l-omoară pe ăsta? No, a venit ăsta în short, dar știe asta pe amândoi. Are smoke, bă! Copile, tinere, ai un pic de încredere în tine și în România! Fiughi pentru istorie! Nu cred așa ceva. Na, știa că n-are def, dar oricum ce bună rundă la ei cu 4 bărbați omorâți. E bine rău, dar tot ai să ia pe următoarea că îi sparg pe ăștia la bani. E 16-13 Andu, cum ai zis tu. Fii atent aici, băi, că pun pe TikTok, bă. Ce bitrate folosești? 20 de mii ceva, de ce nu? Sui having himself a really cool round. 13-13, we're all tied up once again. And you still have a decent enough buy is the big thing. I mean, obviously, if that's a little bit different and you save those up in the AK, it's stronger, but this is an okay buy. I like the challenge in that previous round with the man advantage. Neofrag gonna get pop flashed in to clear the angles. Doesn't go too deep though. It's just him and Nico who's playing passively and support. Fiku and Dexter working under. Uite, nu mai au bani acum, 1900, 1200. Da, e importantă runda asta. Cine bate aici face 15.
Dar oricum cred că fac o singură rundă de ecos. E importantă rău de tot. Mamă, spre ea, atenție ăștia spre B așa un pic. Să nu moară ăsta la monstru aici. Dacă vine un flash acum, pe timing, să nu moare până o fragă ăsta. Nu, timing-ul. Timing-ul, acor. Îl ține ăsta, Bron. 4 la 4. Dar cred că intră B repede aici, că-l știu și pe Mihai, n-am mereu. Trebuie să vină acolo înapoi. Am mai dat un smoke, îl țin pe loc, bun. Vine acolo, se rotește acum. Bravo, Isaac! Bravo, Isaac! Bravo, Isaac, ești rege! Mare, are capul zici că e Bostan așa, a fost Bostan acolo, nu l-a mișcat nimeni, ești de bun. Că ești gura lui. Isaac Bostănică el e. Incredibil, și le-a tras, e patru bărbat. Băi, Marina, auzi? Saved the day. This one's huge. Important junction in the game. They were out of money as well. He's kept them afloat. He's kept their head above water. Mamă, bună rău asta, bună rău runda asta. Bună rău. Notați băieți, 16-13 incoming. Ce gură de babă să ai bea în să fie 16-13? Bă, da, dacă uiți la fața lui Isaac ăsta, era un mim cu un copil îmbrăcat într-o pijama și cu tot așa, cu același cap, dar nu știu cum să-l găsesc. Cred că-l găsiți, băieți, pe chat. 100% cineva înțelege la ce mă refer. 4 gloanțe, 20 de gloanțe, 4 kill-uri, zici că e Haaland? Da, dar nu aseară. Aseară a avut 20 de atingeri. Tot meciul average când trebuie, adevărat, a avut 11 cu 16, da, când a trebuit. Vezi, nu, când joacă 60 kilos, e altceva, ești nebun. Isaac de la Newcastle. Ce faceți băieți aici? Nu vă iese boost-ul sau ce? E tactical de ăla de zi. E tactical de ăla de foloseau francezi în 2014, că nu existau pauze tactice sau erau, dar erau prea puține. Ce oricum aruncă harta, aruncă runda asta gen. Pana mea, au 4 glocuri, un pe 250 și un flash și doar vorbesc așa gen de, da. Important acum rău de tot este ca ăștia să rămână 5 în viață. Mă rog, de fapt, da, să rămână 5 în viață ca să aibă gen bani și dacă pierd la 15-13, că o să facă 15-13, dacă pierd la 15-13 să mai aibă un bite, să poată să închidă harta așa, dar eu zic că e bat oricum 16-13, din punctul ăsta. Da, e tactical French timeout, se numește asta. Ei au făcut, mă rog, ei au făcut prima dată asta, așa se vorbește în comunitate. Apex, mai ales cu echipele lui și Existence, de fapt, mai degrabă Existence, dar nu știu dacă l-ați mai prins pe Existence în mare parte. Existence așa făcea cu echipele lui, le ținea în bază, și pana mea. Oricum sunt doi aici, e bine rău, nu am ce șansă. Flashbang's okay, but not gonna make up for the Glocks that are coming here to try and run them down. LOL. Oh, they knife him. That's so come on, Flames. Oh yeah, that would have been fun if he could have kept on going behind that. Face acolo, bă. LOL. Mamă, uite ce vieți aveau. Lasă așa că e bine. 4 viață nu e rău, nu e rău. A zis Sandu 16-13, dă nici 9 pariuri, ponturi, adevărat. Uitați băieți, citați-l pe Isaac. L-ai găsit? Da. Inacceptabil să am 2400 de oameni pe live, 1200 de like-uri? Adevărat, bă, chat, ar merge sincer mai mult, dar... Aici, dacă vreți să înțelegeți că mă ajută și pe mine să mă recomand YouTube-ul mai departe, dacă dați like, dar nu vreți, ești nebun. Ce să vă fac? Ai dat click Costică pe Linkul ăla? Nu, stai un pic să mă uit la runda asta și dau după. E 16-13, mă, ce ai? Știu că aici primește flash, 3, 2, 1. Ai. Bă, dar e Chioza la care are pe 90 acolo, nu-mi place deloc poziția lui. O să-l verifici ăsta aici, Flames. Îl verifică Flames aici. Nu-l verifică. Ai, da, dar are pe 90. Știi dacă avea S acum? Dă-i Mihai. Da, mă, Mihai! Stâlpul nostru! Bine, mai degrabă stâlp de la de lovești cu mașina, dar nu contează. Hai, mă, Mihai, să ești mic de obicei, dar acum ești mare meciul ăsta. Hai, Mihai!
And if Gamer Legion pick up this round, they win the map. It is their map pick, Au so fost might be a utilități aici, little Isaac joacă expected, retake but down, are molotov să se oprească. Dacă folosește ficul smoke-ul să intre gen, să dea smoke undeva, cred că dă smoke de heaven de aici, sau nu știu dacă se poate, da? Dacă folosește smoke de heaven, nu mai joacă retake acum, s-a întors și Mihai, Acorian, Under, uite-l pe Acor unde e, să moară, Jean, incredibil. Și Messi e mic? No, but you got flames alive. Glumesc mă, ce e, bă, glumesc mă cu Mihai. Pare că nu am putea să dau mesaje că am condus ca un turbat. Să-i dau mesaje că e good day for CS, dar e good day for CS anyway. Se uită în spate cumva, să n-aibă vreun timing ceva. Smoke aici. Molo, bun, bun molo, bun molo. Bun molo. Da, da, e ăsta în short, nu cred că se așteaptă la el. Bravo, Acor! Moare și ăsta, că e 1 viață, 12. 12. Bravo, bă! Bravo, băieți, haide! Hai că pe Miraj i-ați bătut pe mouse, îi bate și pe ăștia, nu știe să joace. Nu știe băieții ăștia, nu știe. De unde? Că joacă bine și Rogi ăștia, știu să joace Miraj, dar nu contează, nu contează, mă, nu contează. Miraj e casa noastră, băieți, e casa noastră Miraj. Dacă noi românii nu știm să jucăm Miraj, cine bine, doar un român echipă, dar nu contează. Excelent, băi, excelent. Predicția zilei. Mama, ce acum deschideți cu toții superbetul și metal. Cum e Andu să moară iar, ziceai pe 13, cât era mă scor? 10, cât era? 12, nu știu cât era. Că ai zis repede rău de tot să mor. Chiar ai zis, adică repede, ai zis de vreme rău de tot. Am calculat un pic, am făcut am un Excel aici și a ieșit. And if I nail someone in the first shot, I'm gonna walk out the door. Uite mă, dacă n-ai văzut pe Isaac, uite, m-a dat tot flushing. Ia, stai. Start with simple as the first guess. Let's try. Ai dat pe chat acum? Da. Hai să intru pe chat, că mi s-a închis aici când am picat curentul. S-au închis astea. 1-0 chat, urmează Miraj, dar și dacă pierd Mirajul tot e bine. Stai să nu mă uit la clipul ăsta, că vreau să... L-ai dat iar pe chat? Da, l-am dat mai sus. Nu l-ai găsit? A, da mă, adevărat. Dar să nu-i copilul din singura casă, mă? Nu. Sigur? Nu. Cum ăla era blond? Ce ai? Din primul film, mă. Că au fost parcă 2, parcă era unul așa. Nu era asta, mă rog. Hai să intrăm pe blast.tv aici să vedem dacă nimerim iar jucătorul. Cea, dacă bate Mihai, iar dăm cuțit, bine? Să ajungem pe mapa 3, trebuie să fac primele 6 runde. Nu 5, primele 6. Luăm un francez rifler, ia să vedem. Ce se joacă, mă? Ce jucăm? Eu ce joc acum? Da. E guess the player, uite, gen. Mamă, ca la fotbal, mă. Da, dar doar că acum, de exemplu, uite, este un rifler din America, cel mai probabil, mai tânăr decât 30 de ani și care are mai puține major appearance. Deci e rifler din America, Breeze. Mă rog, nu știu dacă e mai mare decât Breeze. O fi twist ăsta mai mare, mă, dar pare mic ăsta, nu cred că are mai mult. Deci e un rifler care nu e așa foc, twist are multe major, are mai multe major. Gen are fix 4 major appearance, rifler deci e american, dar n-au nimerit echipa. Ce echipă ar trebui să fie? A, da, stai că poate nu mai e... Deci am nimerit bine, e un ăsta retired. Deci mai mic, deci un retired. Deci e... Are 26, 27 ani și nu e nici stui. E un ăsta de n-are echipă, stui. Mai tânăr, mai puțin, ce n-are echipă, mă? Te-a jucat puține major-uri și n-are echipă. Trebuie să fie un ăsta mai celebru așa, nu mă uit la chat. Să fie mai celebru așa, care n-are echipă. Taric. Taric n-are doar 4, mă, Taric, sau? Nu, n-are, are mai multe, are 9 major appearance, nu e Taric. Are 26 de ani. Da, 26 de ani are, 26 de ani. American. N-are echipă în momentul ăsta, a jucat doar 4 major-uri. Deci majorurile astea mai recente, că la început NCS era destul de slab. 26 de ani, cine mai tinerel, mă, așa? Și n-are echipă acum. Și a fost foc. Elish nu e, Nafly ăștia nu sunt. Păi se retrași. Trebuie să fie unul de ăsta, nu e Shroud, am pus Shroud. Trebuie să fie unul de ăsta, de a fost pe la Cloud9. Cine a mai fost că e în echipă atunci? Stewie Taric. Scadudă-le AVP nu merge. Swag. Swag e banan, nu cred că are niciun major jucat, sincer. Sau are 1-2 maxim și oricum nu cred că intră aici Swag. Știm deja că e american. Cine e, mă, mâncați-și? Ia vezi, mă, voice comier. Da? Da. Baby, working now. Tot de la gamer. Da, mă uit acum. Oh, scope master, no? Yeah. All three, pop!
Last day. Short. Okay, nice. Only short. Nice. No! Yeah, I was beautiful. Man, he scored. He came there. Și relaxat sunt băieții aici la Major, ai văzut? Da, chiar da. Bun, e puțin bun. Vreau să mă uit pe chat că voi îmi ziceți și nei că ați făcut Ești pick-ul criminal, deja. îți dau cuvântul. A, nu eram pământ? Cine mă poate să fie? Dar a jucat doar 4 major-uri, mă. Și n-are echipă acum. Sick, mă. S-a jucat 3 major-uri, bă, și era aproape ca vârstă. Deci nu e sick. Mai am 2 picuri. Eu, tot spamează băieții cu swag. Hai, dar trebuie că e banat. Nu e, mă, nu e. Swag nu e, că n-are major-uri. Așa mai fac și eu uneori. Dar nu e, că nu e de la Cloud9, nu e de la Cloud9, că n-are cine, nu e niciunul care să fi jucat la Cloud9 să aibă 24 de ani și e și american. Nu e niciunul, cred că e de la alții, de la Liquid, poate istoric de la Liquid. Oricum s-ar putea să fie unul ăsta de n-a fost nici, de n-a jucat niciodată, gen, de n-a jucat niciodată, dar Flossi că ăsta n-a prins mege și oricum e coach. Adren Fugel este bătrân. James Custa JDM nu. Grim. Dar n-are, e cineva care n-are echipă acum. Grim are echipă acum. OC n-are cu sine nici de la ăștia. Cine mai era? E G poate. Optic, mă, oare e de la Optic? Un copil de ăsta de a fost la Optic? Nu, e doar Hey Starry, Crash și Shazam. Nu e. American. E G ea. Ce organizații erau? E Evil Genius, ea. Roster all time. Ethan, mă? 23 de ani are Ethan. O fi Ethan care a îmbătrânit, mă? Dar nu e, n-are cum, că dacă e făcut mai vechi, trebuie să n-are cum, nu e Ethan. All time, ea, nu e Ethan. Obo nu e. Rush știu automatic. Automatic are doar 24 de ani, 26 automatic, n-are pe să fie automatic. Rush. Swag 26 de ani, 4 major, auzi. Nu cred că e swag, mă. Dar scrie, mă, ce poate să întâmple? Pierzi unde ăla? Păi mai am 2. Păi și? A, ba da, un swag era, dar a jucat ăsta major-uri, ești nebun. Cât am pierdut, băieți? Dar când a jucat ăsta major-uri, ești nebun. Oricum are 26 de ani swag ca idee. Și acolo, de fapt 26 cea care, nu? Dar ce major-uri a jucat, mă, ăsta, mă, ce major-uri a jucat ăsta? Că nu joci la nicio echipă, swag. A, uite, mă, a prins Dream Winter ăsta care cred că e major. A prins Cologne, s-ar putea să fost major. Ce major a prins ăsta, mă? Uite, la Dreamhack Winter 2014, la nu major. Păi ăsta 2013 cred că, poate 2012 ăsta s-a considerat Dreamhack ăsta? Nu e, că e ca 3 echipe aici, nebun. Katowice 2014. Cologne. Da, prins MS1 Katowice ăsta, da. Nu pot să cred că a prins ăsta 4 major-uri, incredibil. Cât mai durează până începe asta? Puțin acum, nu știu. 2-3 minute, că am stat mult la asta. Ideea e că ăsta a fost... Ăsta și-a luat bani că a făcut rău cu iBuy Power aia, gen, au făcut rău pentru $312, $322 sau ceva de genul. Sau o chestie de asta. Și a fost super wasted potential ăsta, adică la modul putea să fie super, super bun. Și gen, n-a fost. Dar băieții ăștia sunt analiști, gen ei s-au jucat Counter-Strike și ei analizează cum ar veni? Păi ăsta e Pimp, ăsta e fost jucător. Pimp a fost jucător și de tier 1. Adică wow. Pimp, ăsta la altul nu cred, dar Pimp e analist, da. Care e Pimp, ăsta cu ochelari? Da, asta se uită un pic strâmb așa. E chiar a fost jucător bun Pimp ăsta. Jackie Chan? Ăla nu știu ce, ăla nu cred că a fost jucător. Maxim coach, dar Pimp ăsta are, uite, are multe hărți pe hârtă, are 1000 de hărți pe hârtă, voi.
Și a jucat la echipe bune. A jucat la Liquid ăsta 2016, din 2016 până în 2017. A jucat și la Astralis un pic. Un stand-in, cred. A jucat la Trict. La SK perioada până în 2016. Dignitas, Copenhagen Wolves. Până mai a jucat, adică s-a jucat de la începutul jocului. Nu e, Ăștia chiar sunt știe. un fel de Thierry cu Jamie Carragher și cu Mika Hriceanu. Bă, pim pe ăsta ca să dai seama, acum nivelul lui e cam ca Leon, gen, dacă îl prind pe Faceit, cred că îl spar cu bătaia de obicei, dar îl cam bate așa dacă îl prind pe Faceit, dar se joacă mult cu abonații, face tutoriale, doar că le face în engleză, știi că, na, e din Danemarca și vorbește foarte bine. Oh, BMW, aveți BMW pe training, bravo, OG, da. Dar OG ăștia nu sunt așa bun la cantar acum, că nu e Nexala la ei, dar sunt buni la alte jocuri. Joacă-te fotbal 11 în browser? Nu cunosc la fotbal Andu știe. E 1.27 rating? Ia spar, Mihai, ce ai? Bă, mă o să-mi fac cafea atunci dacă Fugi. mai durează 5 minute. Da, au intrat pe server, că nici nu se împușcă aici, e chill. Bine, mă, Mihai, ce ai? Bine până acum. Are un event bun, Mihai. Uite, event 1.13 la Challenger Stage, nu poți să te superi. A jucat prost doar prima hartă cu Complexity, 11 cu 20. După cu The Mongols a fost ok, 20 cu 18 și după constant aici, uite, 1.18, 1.50, 1.27, impact, n-ai ce să... O Geos, doamne, în cruce, se unde se bagă Red Bull, sponsor face performanță? Depinde, bro. Ce s-a întâmplat aici? Asta e un smoke pe care l-a dat în short. Insta smoker sau ceva. Depinde, bro, depinde că... Câți bani să bage și Red Bull ăștia, ești nebun, adică... Trebuie să ia jucători buni, adică din punctul meu de vedere la ce are OG acum... Flames ăsta e super bun într-adevăr și Dexter, bine, nu neapărat că au jucat bine așa. Nico ăsta oricum este din... Fico ăsta... un 0.99 rating, Neofrag 0.98, adică ăsta ăștia doi care, știi? Uite, ăsta are 1.10 și Dexter are 1.15, cam așa, 1.16, vezi? Adică ăștia doi sunt buni, dar restul sunt cam... Dogs, știi, și aia e nasol. Acolo 1.11. Și cred că are și el măcar 1.10, uite, 1.10, Mihai 1.20 și Carry-ul. 0.99 Isaac. Vezi? Pana, ăștia măcar joacă 3. Știi? Exact. Vezi? Aici joacă 3, aici joacă 2. Uite, asta a fost diferența. Că aici sunt 3 care joacă mai bine, Acorime și Siuhi, și ăștia 2 care sunt suporți așa. Și aici ăștia 3 cam așa și ăștia 2 bam. Dacă e bun exact, știu că e născut nevasta, mă, poate de-aia așa la concediu, nu știu. Nu cred că nu e vorba de performanță la Nexa, cred. Nu știu dacă, nu știu, stai să văd evenimentele lui. Dar nu cred că e vorba de performanță la el. Că altfel căuta un nigălă, nu cred că l-au pe Nico ăsta. Pana, pentru un nigălă nu e tragic la Nexa, sincer, ce se întâmplă aici la OG. Adică, îi mai și împușcă niște evenimente. Aici a jucat puțin, 2 hărți cu 4 hărți unde a avut rating mai slab, restul are 0.95 cel mai prost, adică pentru un nigălă e suficient, ești nebun. De ce e versus OG? Fac ăștia analiză la niște smoke-uri. Gen, explică băiatul ăsta cum au făcut ei niște chestii și de-astea, gen cum au jucat versus Nip OG. Că OG a pierdut cu Nip și explică cum ar veni Mahone ăsta, explică niște take-uri pe care le-au făcut OG pe Mirage. Ce se întâmplă acum? Aniu că a fost picul de Mongol și acum se joacă Anubis, ar trebui să-i spargă Monte aici pe Anubis rău de tot. Dacă mai au 3-4 pe counter Monte, îi bat pe Anubis, se face 2-0 și după sunt Monte la 2, ceea ce e bine. Dacă bat și Liquid astăzi, pe Complexity, e pick-em-ul asigurat 100%, indiferent ce fac Forze și Nip, că avem după 4 echipe și o să pice între ele. Din 4 am că 3 meciuri, 2 pică între ele. Ar fi bine să bată și Monte și să bată și Liquid, ca să fie direct între ele. Și dacă bat acum Nip și cu FAZE, e tank. Bine, dacă bat FAZE, noi cât avem, câte picuri avem acum? 3, nu? 3 avem și dacă bat FAZE cu Nip ne iese de azi, dacă nu, poate să iasă de mâine. Este al 6-lea stream pe HLTV, nu putem că sunt mai multe, poate la meciul ăsta. La meciul ăsta, da, suntem la asta, da. La asta, da, dar e greu să-i ajungem pe ăștia mai sus aici, e greu să-i ajungem pe ăștia. Suntem aici, ok. Suntem bine oricum. Vă pup, mulțumesc frumos pentru 1600 like-uri, puteți face și 2000 de like-uri, dar știi cum e, nemulțumitul lui Seadaru, vă pup, vă mulțumesc frumos și apreciez că m-ați înțeles cu întârzierea. Te pup, Zenon, Gheorghiță, Viorel. Cea, dacă bate Mihai, a plecat giveaway. Și nu uitați la clan chat, nu uitați la clan aici, dacă vă jucați un match într-un lobby full, intrați în leaderboard-ul ăsta aici, primele 3 locuri câștigă $500 cash, de la locul 4 până la locul 20 aveți $1000 în skin coduri pe hellcase, care sponsorizează clanul, da? Și până la locul 50 aveți Face It Points.
Eu o să iau Excel cu toți cei care au jucat la sfârșitul rundei și la sfârșitul lunii și o să extrag 5 cuțite, da? Deci aveți, practic, vă jucați un meci și trați în tombola pentru 5 cuțite, indiferent că vă clasați top 50 sau nu. Dar sfatul meu ar fi dacă vreți să vă bate și pentru top 50, mai ales că o să urmeze ceva interesant cu clanul. Deci ar fi bine să vă obișnuiți cu sistemul ăsta de clan, că eu o să încerc cu cât se joacă mai mulți jucători, cu atât o să măresc premiile mai mult. Cu cât se joacă mai mulți jucători, cu atât o să măresc premiile mai mult. Momentan, în primele 10 zile s-au jucat cam 1200 de jucători unici. 1200 de jucători. Cu cât se joacă mai multe meciuri, cu cât se joacă mai mulți jucători, cu atât o să pot să măresc premiile. Odată la ce mi te faci reclamul asta e bine, am înțeles? Bro, la clanul ăsta eu îți dau bani din buzunarul meu pentru tine, care te uiți la mine și gen care poate te joci și cantă, nu doar toți. Dacă atât de deranjant se pare ție că fac reclamă la un clan care practic face parte din comunitate și ajută oamenii, da? Că pana mea sunt niște bani pe care îi primești efectiv gratuit. Și zice chestii pe care îi primești gratuit, că tu dacă te joci Face It normal, te joci te bagă în Master League, în Silver, în Bronze, de alea. Aici îți dă elo, te bagă și nigile alea acolo, practic joci la 2 capete, joci în 9 leaderboard-uri în același timp. Liquid Forze și Monte să fie în toate meciuri diferite, nu o să pice între ele. Păi da, dacă pierde și FAZE. Eu nu mi-am pe Forze, oricum nu mă interesează de Forze. A început meciul. They lost this map in overtime to NIP, right? That's one of the concerns that I think the desk had initially is that maybe dacă nu e lobby full, nu apăreți în leaderboard, nu, trebuie să fie lobby-ul full să se pună. Dacă sunt oameni toxici în clan, trebuie să faceți report. Voi vă jucați cel mai mult în clan, voi trebuie să faceți reporturi. Dacă voi nu participați activ să dați report la oameni, nu o să se curețe clanul de oameni toxici. Yeah, he actually pushed down ramp. If he'd been able to get that kill, that would have been the bomb. Flames finds another one underneath the smoke. And all this is rough. Flames encroaching on the position. JAXYYY. Oh, but he's struggling. Out of bullets and Fiku's got another. Oh no, that's deleted so quickly. Mama, și-au pierdut și cu aia la pistole, n-au omorât niciunul. Just run in and get all the kills. Destroy everyone. That little trick of setting up the smoke and then use that smoke as a Bă, wall to ce încerc eu să vă zic, că dacă Liquid bat, dacă Monte bat, FAZE pierd și Ni pierd, sunt 4 echipe pentru 6 meciuri. Deci orice ar fi, se întâlnesc 2 între ele. Asta încerc să vă zic. 2. Asta înseamnă că orice ar fi un pic iese. Asta în cazul în care nu câștigă FAZE sau Ni. Dar din punctul meu de vedere poate să câștige. Ați înțeles? Fie deja văd de ieri, nu știu. Bun, iar e bun damage-ul. Și Akao, atenție, dar nu cred că mai reușesc. Ai, s-a recuperat Akao. Kind of be a little bit annoying if they could run away with an A-cam. Doesn't feel like they're going to be able to just now. Them Mac 10 here against the P90, surely, yeah. Easy pick-off. Bang. I'm glad I got at least one kill. Până azi OG a avut 0.16 la pistole. Aha, gen asta e prima rundă de pistole pe care a luat OG. Ah, de fapt LOL a luat 3 runde de pistole OG până acum. Bă, oricum faptul că pe Overpass i-au bătut cu 2 runde de pistole e tank, ești nebun, credeți-mă. E tank rău de tot. E parfum. E parfum de la bun. Not joking. În faptul că i-au bătut pe Overpass fără nicio rundă de pistoale și fără niciun anti-eco, e tank. Bă, la Mongols acolo e ok, că Monte ia counter pe Anubis, e decided harta, adică dacă iau Monte 6 runde pe counter și iau pistolele e tank, dar cred că se termină 8-7 sincer la pauză. Mr. Robert, Olfică, mersi de follow. Boys, nu uitați, dacă bate Mihai, meciul ăsta pleacă un cuțit giveaway imediat după meci, bine? Ia să vedem, mamă, și-a luat pe 90 ăsta, nu cred. Ai. Bun. Bun. They pressed the issue so quickly and got nothing for it. Bun, are și bomba, are și bomba. Hai că nu ia ficul ăsta. Hai Nicule, că nu e 1 la 3. Salut Andrei, vrește pe. Zică gălă nu prea sunt bun la pistole. Bă, pana mea, au și runde de pistole pe care le câștigă, dar și multe pe care le pierd. Bă, ajunge FCU ăsta, bine.
Fiku are going to be desperate just to get the plant, and that's a nice extra piece of bonus money for the team. Yeah, you know what, in a one E bine, bine, bine. Dacă oprea și plantul era și mai bine, dar e bine și așa oricum. You could tell he was rolling his eyes a little bit. I think that's because he wanted that AK out a second earlier. Then he could have had a chance. You know, one more second, he might be able to get that first headshot. That would have been a competitive round if he could have had it. Hai că eram în urmă, 2 secunde și bun. Bă, asta e stream-ul pe YouTube, are un delay de 5-6 secunde. Să exagerați și voi, terminați cu astea că sunt în urmă sau ceva. Zici că ați băgat la live, ești nebun și ne-am uitat 4 major-uri la rând cu delay de 2 minute. Acum la 5 secunde vă agitați și că sunteți femei. Crezi că o să crească cuțitele de Doppler? Au crescut deja, probabil să mai crească un pic, da, nu ne... Salut, back in business, bă, mi-a picat un pic curentul, dar am revenit repejor. Am revenit repejor, am lipsit, cred că 2 minute maxim. A picat calculatorul și după la 30 secunde a revenit înapoi. E pup-hoc. OG's gonna have to drop down to a pretty labored buy. They do have 4 rifles. În ultimul live, mouse la toți membrii, eu nu bro, dau un mouse, extrag un mouse pentru membrii care sunt on, nu pot să dau la fiecare, ești nebun. Adică femeile sunt mai sensibile decât bărbații, dar aparent sunt bărbații mai sensibile. Bun, zi. Mamă, vezi că sunt confident de tot, se bat cu ei, nu evită fight-uri, nu le dau spațiu, e bine, se-și trage bine. Hai mă, Mihai, mă, că eu nu pot să cred că tu te califici la Major. Nici nu vreau să fac trasee și de-alea cu adversari, vreau doar să bată harta asta. În început, mai așa, a primit pistoale și acum îi bagă necru, se face 3D pentru ei. Cât ai? 0.55. Hai că ăsta nu salvează, se bagă la rund acum, că n-are ce să țină tech-ul ăsta. Îl bagă la balon. Nu mai încurajează pe Alex, nu să-mi dea croșeu. Dacă bate mei harta să se începe și la Major, nu, are 1-2, trebuie să mai bată un best of 3 mâine dacă bate aici. Și dacă bate best of 3 ăsta mâine o să fie la Legend Stage. Un Navi, un Vitality, cu Furia, cu Fnatic, cu Nine, cu Into the Bridge. Și mai știu, mai e o echipă acolo, dar nu mai știu. E mai mult afară, am zis aici. Mai zi o dată. Navi, Vitality, Furia, Fnatic, Into the Bridge, Nine. Mai sunt 2 echipe, dar nu mai știu. Heroic și Bunee, da. O să joace cu, mă rog, și G2 și Hells care s-au calificat deja, da. Toată așa, am zis la 6 runde. Bună care, n-ai nicio problemă de întârziere. Nu mai există la Chance acum, nu mai există la Chance acum. La Chance a existat pentru că a fost repartiție diferită pe țări, adică în Europa s-au dat mai multe sloturi pentru că echipele sunt mult mai bune față de America sau de Asia, unde în Asia au fost doar 2 sloturi și așa. În America au fost 16 echipe și s-au bătut pentru 5 sloturi. Medalia Diamond? Ce medalie Diamond? Păi noi avem bronz acum, Andu, dacă nimerim acum 5 picuri, ne se face silver. După dacă facem la Legend Stage chiar 5 din nou, ni se face gold și dacă nimerim 2 sferturi de finală, o semifinală și cine câștigă Major, se face Diamond. Practic că ești tare. Ce faci cu aia Diamond? Îți mai dă token în plus cum ar veni. Te flexezi cu ea, îți dă token la fiecare upgrade ăsta de medalie, practic la fiecare etapă de asta în care nimerești pick-up-ul corect, îți dă cât un token plus. For this particular map that should make the T-side more doable. One of them is definitely Flames and his ability to play entry on the Iar fac ăștia French Taxis? Bă, pana mea joacă fără igl și mi se pare că joacă prost pe teror oricum. Nu-ți dă pachet cu icon? Bă, tot un fel de swapsie teoretic, îți dă token-ii aia și cu token-ii aia ții tot un fel de swapsie. Doar că ți alegi ce vrei să ții. Hai băieți, nu faci noi schema clasică, smoke na, smoke-uri pa. Că nu știm ce să facem, hai să dăm niște smoke-uri pa. E de vreme, mă. Bun. Ai 10 viață. Ai, bravo, bă, acor, bă, ce trebuie să prin smoke. One way, kills. Bă, da, vezi că se bat mult mai bine pe mid și mai mult oricum față de cum se băteau versus aia, versus mouse. Bun, iar proactiv mid round, s-au bătut în mid, au luat rampa, acolo se duce la B. Bine, rău. Se bagă peste Isaac. Ne vedem la high class, fine.
Uite ce încredere au, se bagă bine rău de tot. Bravo, Suhi! Mâncați-i și gura ta, Picane, bagă-te peste ei, Picane. Bravo, full info acum, știu că sunt mid. Nu cred că se așteaptă să mai fie pe la nimeni acum, cred. Dar se uită oricum Chaos acolo. Vino acolo, bagă-te și tu în site. Nu, acolo. A dat smoke și Everything is coming your way. Flames with a good opening. He's brought it back into the open 3 versus 3. And 40 seconds on the clock. They're at least going to get the bomb plant. Nu știu asta, nu știu asta. Suhi is coming in for the flank, slowly walking Dar de up behind ce? them. Trebuie să te ascunzi ăsta acum un pic, că l-ajuta acolo. They're actually not quite sure. They want to set up for the retake, but they want to try and make it a three-prong retake. Yeah, it's a little bit weird. I mean, Acor kind of gave up market control. They could have pushed in during that absence, and Kios takes his position while Acor transitions over to Catwalk. So one player retaking from every position. That's the first kill for Fiku. Neofrag waiting for his timing, waiting for Flames' contact before he swings. Not even needed. Not even necessary, and it all falls onto Acor, and he's way too committed to fall back. Good tap on the first. Dacă îi trăgea și lui ăsta, oricum e bun damage-ul ăsta, dar mergea și save între arme, în două arme. If he doesn't get that first kill is the one that really matters, right? That's what gives them the bomb plant. That's what gives them the opportunity to actually do something in the round. So 3-3, and we're all tied up. Super important round for OG. I have no doubt about it. And the money is pretty good. 10,000 on Emma, almost 9,000 on Acor, so they got some money to work with. Hai cu 2000 de like-uri, boys. Și acum avem o problemă așa. Dacă trenul A pleacă din gara B... It's happened to Danish Counter-Strike in that sense, right? We used to have quite a few teams that we could feel like all Danish teams. Și dacă oprește două stații... Then we got these Danish agents that are out there. We sent them out. Ai de ce nu mi s-a pus la al doilea challenge de la Coin? Cum adică? Păi nu s-a jucat Legend Stage, bro, cum să se pună. Încă se joacă Challenger Stage, e prima fază. N-are cum să se pună a doua. E Challenger Stage acum. At the top of Counter-Strike. Ce avea care țări cu Liverpool? One team at the top and one team battling to get there. I was going to say that's generous. Yeah. A little bit generous, Jason. Appreciate it. Cred că era mărci, mă, era ca de la Liverpool pe stadion. At one point you guys had like 3 knocks. De singur ăsta acum. E bun execul ăsta, că e singur Chaos. That was an annoying timeline. Dar poate le dă nade-ul ăla. Ăsta ce-ți mă chemă? You counting north and... Ăsta e CT, Ăsta e CT, ăla e de bancă, probabil. Bancuri normale. Bun nade ăsta, excelent. That's good. Chunks down Flames, a little bit of spam extra, but Neofrag with the rebuttal through the smoke. That's Kios to go down. This time the passive setup doesn't work. No, not quite. Sue in front of the smoke. Actually, a sick play in terms of them not expecting you. None of the 3 players that were close to that smoke thought that he could be in front. Why did he spin bot his way through the smoke, Jason? Why is that allowed? I don't know. If you can just make it happen at will, why not go for it? Acor is going to save this up. Putea să fie invers runda, dacă omora unul Chaos acum, 100% se bătea bine. Is gone. I'd actually like to see that from Flames. It looked like he just jumped through and just helicopter AK'd his way through the smoke. Like, here we go. Pre-firing on the jump as well. Yeah. Disturbing scenes. But from OG's point of view, I mean, this is what they want. You mentioned the speed earlier, and in the middle it's been shut down, but you can kind of get a sense of how overwhelming like the fight never stops. It's also a really good call from OG to come. Da, e damage mai mare, fire mai mare, dar nu e așa accurate, adică long range cel puțin. SE e mai bun în ideea în care uite, tapă îl tragi și îl cam omori, știi, uite aici, îl văd să snipe. Și... Dar ideea e că SU acum la distanță trebuie să-i, la distanță mare, gen uite, cum te bate, de exemplu, din balcon, în top mid, trebuie să-i dai cap, piept, mi se pare, nu? Parcă. Nu mai moare dintr-un cap și piept. Că dă damage mai mic la distanță acum, parcă. Sau nu, nu, trebuie să dai 5 hit-uri la distanță, moare din cap și piept, parcă. Game Legion still able to buy. They've just lost 2 in a row. And they're going to go for it again. Nico with a good spray in the middle. Ima goes down and they're still running. Look at this, just holding W into the A bomb site and going straight for it. And actually the spray is good. Nico in the middle going to find Acor. There was a real moment there where it looked like they were going to lose control of the round, but with the smoke going up here, they should have a good crack at least getting the bomb plant down. Chewy has to, he's forced away by the Molotov from that fight. Bombs being planted, so him and Isaac are going to stick around for these smokes to clear Seer. If they can get a clean shot, a clean fight, Neofrag is going to give him one, but wins it out either way. Isaac goes down, and Suey now has got to find a way to retreat, to save the weapon. You're not winning this 1v3. Păi da, sunt comentatori care au vorbit cu Mihai și știu de la el cum se pronunță numele și alții care zic da. That's what you got to be thinking is we can put the M4 in place. Find a kill in the middle somewhere, maybe we can have a good start anyway. But OG
This is something that, I mean, when you set this pace from the beginning and it looks like you're getting shut down, it's got to be kind of scary to just continue with it and say, no, we're doing another fast round and another one, and keep it going. But so far they've been la cum a început meciul ăsta 1-7, măcar 7 runde pe cantarajele la cum a început meciul, da, să vedem. 2-round lead and 3 in a row here for OG on their. Crezi că pe viitor ar putea veni un duel la revolver? Nu, ce să zic. Pana mea, dacă faci rework, după îl faci prea puternic, nu știu. Și așa mi se pare că te poți juca cu toate pistolele în punctul ăsta. În afară de revolver, toate pistolele sunt usable. CZ-ul e usable, 5-7-ul e usable, Tech-ul e usable, adică... Nici chiar să te joci cu toate armele din joc, dar nu m-ar mira. Yeah, they need a chance to breathe. Because OG aren't giving them any. These rounds are they're just by so quick, aren't they? Could be very, very hard to play against. And it could be a weird feeling as well at the end of a half. If you suddenly look at the scoreboard and you say, wow, that's the first 15 rounds gone. Ești ale revolverul, nu că să te încertați cu el. I snap my fingers and boom, here we are. Nu mă, nu, am modificat un singur meci. Un singur meci dacă te joci la clan. Dar scrie pe ecran, chat. Scrie pe ecran, auzi. Scrie pe ecran. Mamă, contact B, Mihai, stai și tu B. This isn't going to be a rush, but there'll be a contact. There will be a timing, and Dexter's going to have the opening kill towards underpass. That is the M4. And a nade to blow the gun away, but it actually blows it towards A-core. Doesn't matter. They're already into the bomb site. He's so aggressive. No matter what he has. Just keeps it going. Repeat them. Dexter obviously sees it coming. And the rifle is lost once again. The Molotov going to be... I can't believe it. He probably should have been dead right then and there. He just... Flames. What is wrong with him? Ai, ce tras ăsta, bă, acum. Ce râde Andrei Niculescu sta de comentează, mă, la adresa Gamer Legion. Nobody goes down on the OG side. Se pare că e un pic cam așa. Ia. Haide, mă, băieți, vă. Oricum, pana mea, ar putea să pierdă Ancient, ar putea să pierdă Mirage, dar pe Ancient i-au bătut data trecută. Adică și dacă pierde Mirage-ul, pe Ancient sunt confident, dar nu e ușor. Ar putea să pierdă și Ancient și Mirage. Ana mea, au câștigat overpass, e important oricum. M-au rupt ăștia cu smoke-ule, dar lasă-l bă și pe ăsta joace din jump. Ideea e că nici n-au cum să dea molotov, că dau mereu de pe scaunul la bun. E greu, iar fac contact B. Mamă, dar ăștia... Bine, știi care treaba? Că au câștigat fight-uri pe mid și acum au pus un pic presiune pe Gamer Legion, știi? Adică fake pe mid și direct 4 într-o parte sau 5 într-o parte. Iar e exact back. Hai că e aproape și... Flames on the entry, but he does go down. Fico gets one, but Isaac, he's pushed up into that corner. He can't really get out. 3 versus 4 now, and the bomb being planted in front. So he would love to try and stop that bomb plant, but it's risky to swing for it. He takes down Fico, and very low on health is Neo-Frank. This is a winnable round for Gamer Legion. Bravo. Good find. Dexter to give away the angle, comes back for it. Now jumps out of the window. 2 on 2, 1 on catwalk. Dexter's out in the open. He falls for free. Lost himself in the exchange. And Nico, good kill towards catwalk. And Acor's got to try and bait him out, but there's no kit and there's not a whole lot of time left on this bomb. And Nico's playing it so patient. Bravo, Acor! Acor's got it. And on the defuse, and he seems so confident. Bravo, nu știu să dau pronostic, bă, frate, nu știu. Nu știu, că am greu de dat, jur, nu simt nimic. Oh my god! Once you hear that tick over, you know that was close to being the end. And I think Nico even saw it coming, but he couldn't actually get away, right? He couldn't shrink himself even more than he already was. Cine? N-avea unde să stea. Ăla la Edward acolo, nu avea unde să stea mai în dreapta să nu-l vadă de la geam. Cine? Nico? Cheos sau ce? Da, ăla care a murit în Edward acolo. Da, până aia am făcut să să dea cu el acolo. Mergea un jiggle poate, dar nu știe exact unde e. Da, dar uite, aici dacă pierzi e groasă un pic. Sau de fapt nu cred neapărat, să trebuie să mai avem bonus. But obviously surviving with just one person alive is also a very dangerous position to be in on the CT side. And now, importantly too, OG's established success at both bomb sites out of the gate. The only area of the map they've really had trouble taking is middle, but this round they're going to get it for free because look at how the defense has to shift. Now that they've lost A number of times, they've pushed one up in towards balcony, that's Kiosk. A-Core's playing back towards Ticket. You have 3 players at the B bomb site to prevent these fast plays. Pleacă un pic stream-ul și la tine?
Da. led by flames towards the B 17, site, so all of a sudden you don't have the 15, resources da, to și la mea. emphasize Parcă and pleacă shut iar. Da, iar pleacă. Ce se întâmplă, doamne, cu stream-ul ăsta? Le-a căzut și lor curentul, mă, sau ce se întâmplă? down 31. middle in the same way. Dat în spate, rău. 10, 11. Da, s-a făcut buffer de ăsta, n-avem ce să facem. 5, 4. Bun ne-ai dus la rău de tot. Da, dar n-am calitate, asta e problema. Mi-a căzut calitatea. După runda asta o să dau calitate full. Ah, balans și-a revenit calitatea. Acorn, good shot, tries to take one a bit early. Oh no, though, Dexter and Fika, when he just walked to the ce-ați făcut, măi, băieții, takes n-aici? down Sui as well, so E bine, forget se runda about cu fragul la FAMAS. Locul. It's already been deleted. Emma and Isaac, 2 versus 4, and with no money in the bank, they've got no choice but to save. Fika is really coming alive in this map Ce-ar with mai? some really Go critical în opening acoperiș. kills to crack open the bomb site. Double kill here in this round, double kill previously when they Ah, entered nu the e, bomb site e as well. even logo though de la they Blast. Nu. Cred, da? Good half so O să far, ținem which bun. is great for him. A bounce back from a Cred că se rough vede cerul. overpass. Yeah, good to see him come alive in a game as critical as this one. Again, it speaks to sort of the character of player when pressure is really, really on, which no doubt it is at the moment. 7-4. No G, I mean, this is already looking E like a... pixel mort, da, nu știam. Pot să vă They don't want to get dau... but 2 here. They got so much money in the bank at the moment. 2 Mid players starting at match. plus 10,000. Vom ajunge la egalitate gonna la have the cash 12. to work Notați! Notați! 12-12 va Am fi crezut că au turlat ei. There we go. Dex just holding that line as well. But yeah, this is Ia să obviously... vedem minutajul. That's the shot that Așa, decides că the e replay. round. And Kios is feeling the pressure too. Palace out. Yeah, all of them are. Winces across the board for Gamer 51, Legion here in Mirage. 50, 49. And part of that is plan A worked, right? The initial defense to shut down mid was Am perfect. 42 acum, să știi. 41, Plan B 40. and Ah, e, C da. to shut down, fast hits towards A and B bomb sites. Eee... Nu câștigăm și noi la Echo, să facem And 8-7. now you're in a weird situation where notat, Gamer Legion are puteți să just știți, never aruncați foaia. feeling comfortable with their money. Yeah, that's definitely where the problems started to arise pretty quickly. Mamă, băieți. Now obviously made worse by the fact that they have two cred. M4s in play. A plecat un One of M4, them nu? dead on the ground right there. Precision shot coming up from Nico. And they smoke off the window, which is par for the course on Mirage. You kind of have to, because you are walking into a territory, otherwise there are 3 different open angles, so got to get rid of some of them using the utility. Sue is right here, and it's a very interesting look, right in the middle of the window. Flames did not see it coming. Yeah, nice little gap. Hai, dă flash-ul, gata. Acum, dă-l. For Isaac goes a little deep. No, Dexter a misses, stat but un he anti-flash. fights there for the cover. Perfectly played. Knows the position of the last who goes down. Sue No, tries to uite hold ce the line, viață, but gets bă. immediately deleted. Trebuia să moară și And it's all Dexter an ăsta. A4 1v3. Trying to get lucky. OG gonna take a 4-round lead into Ah, mă, round că 13. se putea mai bine mă runda asta, bă, jur. Dar n-a luat la Yeah, flash this în is a con. tremendous first half for them. They actually are just doing A stat la anti-flash în con. Dacă l-au toți 3 flash, dar n-au luat. Everyone is here. Everyone is playing well. There's nobody lacking at the moment on the OG side. Isaac's had a rougher start, so he's got 2 kills. But again, I would probably chalk that up to being the fact that he's the B anchor. It's so normal on this map to see the B anchor just not either getting run over or not doing anything, because you just never Am crescut și am even get to învățat get cât into de the mult fight costă at să ai the A side. If producție that's de where they bagă hit, faze din meci cu you're slow showing up motion late. între de da, Yeah, da. you might be a man or 2 down. It's just is miserable. Pana mea. And importantly too, I mean, kind of unlike Nu mă pricep Overpass, exact la when echipamente, they've come dar... to his position at the B bomb site here in Mirage, they've been Uite, able to 9-8 la business, Monte, e not bine, getting those că-s double Monte kills Pătero each acum, every o să time, ia not getting tare. that triple kill to save the day. So even when they Exact do ce ai attack spus, his să ia bomb 7 site, runde he's Monte getting ran Pătero. over, Hai mă, but că îi bat certainly Monte hasn't ăștia, e had as bine. much attention E, as bă, others pick on mă e this map safe so în punctul far. ăsta, așa mi se pare. Adică. Another timeout taken. Gamer Pick Legion un again. punctul ăsta mi se Their pare third safe. that they have to burn is Ash. Opens up the Oh, deci au playbook. apăsat 3 Looks like he's pauză. got a drawing on that E- other page. Looks like the water sign in the 5th element. Se vede că nu știu băieții fotbal. Be like water. I actually rewatched the 5th element like a E, month ago or e something. de la e mărci cu Liverpool, cum ar veni. I still really like E that. carne de la, zic că ai de la cumpărat de la stadion. I was a little bit hesitant. I thought, oh, what if I rewatch it and I think, oh no. No, it holds up. Bă, well. dar Andrew does, it Tate, really mă, te-ai does. apucat de CSGO, mă, Good frate. times. N-am pus să fac Ești gălă că merge mai antrenor, departe. Am avut la 3-0 și i-am scos după ce s-a schimbat, după ce a pierdut premii. I-am scos de la 3-0.
I think you go back to some of that mid control that you were running earlier, but instead of leaving Kios alone Am as pus the pe Pain. passive Bine, nu player, făcea put diferență, că nici Pain n-a ieșit, dar... Or park Acor at the B 1.50, bomb site with the op and give yourself an extra rifle. And 48, actually, that's what they're 47. doing. Acor's heading over towards B, which is going to make Isaac kind of pair up with Kios at A. But this is fast pace. Now they know the position of Isaac. Good flashbangs over. They're trying to pressure. Good counter utility, good counter flashbangs. And I think most of the danger has actually been held at bay this round. And that smoke seals it. 2 kills for the Gamer Legion defense, and now they get to kind of settle things down and find comfort. It makes all the difference in the world getting that first kill on the player that's trying to entry out of the palace. That slows everything down. You I-au can just citit tell. aici, bine, oricum. Even if Că au stat 4 ora din prima. Isaac just gets flashed off the corner and gets pushed back, the OG attackers are going to keep on coming, right? You have to get the kill. You have to stop them. And that's exactly what they did. At a critical time as well, because they really are getting run down in this opening half here. N-au fost ceva pe spawn aici, nu cred că se schimbă nimic. A venit Isaac în A, că s-a dus acolo la B cu AWP-ul. Nu s-a schimbat nimic. La următoarea cred că se joace la fel. Hai mă, 8-7, perfect. Exact ce am cerut, 8-7, dar să vedem dacă este 8-7 și pistole. Even if this finishes 8-7, even if Gamer Legion get next 3 in a row, I still think OG are probably feeling okay about it. Panată până să-și să-i omoare City. Și Guardiola era nervos un pic. Isaac de la tichete. Nu, a sărit, a luat info și pe atras direct. Alo? So critical for all these players. So important. Good job from Isaac. There's been a lot of passive defenses as well towards Ticket, so Fiku likely just didn't even expect that kind of a position from Isaac to open things up. 2 rounds remaining for Gamer Legion to scrape together what they can. 20 de bun să se joace puterul. Dacă nu am fost schimbări meciul de seară. Last 2 rounds are coming up here. Aia a fost așa de testi și bun, era fricuță rău de tot, n-ai văzut ce jucau în top 10. După ce a pățit antrecurile, e frică un pic. And they pointed out the fact that everyone kind of stays alive with the Gamer Legion side, super important. They need the money to continue even into the next round. Altceva aici. You don't want to be in a position where you're suddenly playing with a FAMAS instead because you lost a couple of more players in the previous one. Mid control, like you said, get back to the mid control, and they are aggressively in the middle right now. Acor just so far forward. Like, very rare that you see a CT player take up that position. Neofrag's gone down in the underpass, and OG might just feel like, okay, we don't have a lot of choices here. It's going to take us all day to go back and clear out the middle. That's going to put your enemies on notice. Isaac knows what's coming. Misses the initial shot, misses the initial salvo. A little bit of support provided. Bro, Isaac. Swing. Well done. Bravo, Mihai, asta zic. Towards catwalk, and Isaac's able to get a double. It's just Dexter. He grabs one right at the end of the day. No scope doesn't land. Excelent, bravo, băi. Dau bani acum că Au avut bani mulți, că au luat multe runde la rând. Au și runda asta. E bine, nu e... Băi, economia e simplă. În afară de prima rundă de pistole unde începe bonusul de la 1900, tu dacă, gen, ai câștigat o rundă și ai pierdut-o, primești de la 1400, după care îți crește bonusul, să zicem, nu știu, că ai ajuns la 2900. Zicem că Gamer Legion la un moment dat au ajuns la 2900. Dacă pierd o rundă, li se scad 2 bonusuri și primesc 1900, că bonusul urcă cu 500 și scade cu 500. În momentul în care pierzi o rundă, pierzi 2 bonusuri din prima, după care pierzi câte un bonus. Și dacă câștigi, dacă pierzi în continuu, la un moment dat se face bonusul maxim de 3400 și se stachează la 3400 și îți mai dă bonus bomba. Dacă pierzi runda, cum ar veni, dacă ai plantat bomba și ai pierdut runda, îți dă bonus bomba. Dacă nu, dacă n-ai pierdut runda, bonus primește doar ăla de a planta bomba $300. De-aia uneori nu se grăbesc echipele să planteze bomba, pentru că primești doar 300 genul la care a plantat. E mai important poate în situații în care ai mulți bani să-i vânezi pe aia și să plantezi bomba mai târziu ca să ai puți să-i încolțești cum ar veni. Da, mersi mult. N-ai înțeles nimică? E mai ușor să sară cu tabul, mă. Sunt 5 bonusuri și cresc cu 500 fiecare, e simplu. Gen începe 1400 și pui câte 500 așa. Ai, mă faci pic de smoke. No one sees a challenge that they don't like at the moment. Everyone's looking for. Hai mă că vă mai explic la pauză odată. O să înțelegeți mai bine. Vorbești și ăștia în capul meu și nu înțeleg, eu aud destul de tare. Băi, nu mi-auzi așa tare, eu aud în creier. Little bit of a 50-50 duel, and Fiku should have the advantage, and indeed it's extremely easy. And Fiku's just going to push forward.
Bă, nici 26 nu e rău, doar să ia pistoalele. He's just like, let me see what's happening over at this point. Actually, he's so confident knife out as he jumps out the window, not clearing anything. He knows this is clear. With 50 seconds, the rest of the team is just called a freeze. They're waiting for his cue. And he's coming his way all the way through this one. You can see they're not ready for it. They don't realize Chaos has no idea that he's about to get shot in the back either. This is going to be super upsetting. Oh, did he not see him? I think he did. Fiku, there we go. The free kill is in, and just no chance here for Acol. In the corner and stuck 9-6 at the end of it. OG well on their way to get a third map. Bun, deci hai să facem un not pentru că economia, cum funcționează economia în jocul ăsta, că o să funcționeze la fel și în CS2 o să ajute. Deci, default bonus la pistoale este $1900. Fiecare bonus înseamnă $500 în plus. Există 5 etape default de bonus, adică tu dacă ai pierdut pistoalele, da, dacă ai câștigat pistoalele și ai pierdut prima rundă, nu mai încep cu 1900, încep direct cu $1400. Asta e bonusul minim, e bonus 1 cum ar veni. Da. Și de aici se adaugă $1900, $2400, $2900 și $3400. Asta dacă le pierzi. Dacă pierzi în continuu, da. Ideea e următor, că să zicem, Gamer Legion au pierdut la un moment dat vreo 3-4 runde și au ajuns la bonus $2900. Dacă pierzi runda aici la $2900, se scade direct 2 bonusuri. Adică următorul bonus pe care l-ai tu în momentul în care ai pierdut o rundă e 1900, înțelegi? Și după care dacă de exemplu au pierdut runda la 1900, după care iar pierd rundă, li se mai adaugă un bonus și fac iar 2400. Practic e mai echilibrat un pic. Nu e așa de greu. Înainte era mai simplu, că înainte gen bine, dar se și întâmpla meciul înainte de se făcea 10-2 direct. Că înainte nu porneau pistoalele de la 1900, porneau la 1400, adică pierdeai pistoalele, începeai cu 1400. Și gen se ajungea, forțau aia a doua rundă, cumpărau după aveau vreo 4000 și ceva, pierdeau când aveau AVP și se făcea mereu 5-0. După la 5-0 aveau bani de AVP și cumpărau o rundă, câștigau și după la 5-0 când pierdeai nu mai scădea 2 bonusuri, te băga direct la 1400 și era groasă. Adică se făcea mereu 5-1, 10-2 și dacă mai pierdeai și la 10-2 runde era GG meciul. Și acum au făcut chestia asta, să nu mai scadă tot bonusul, scad doar câte 2. Acum chiar am înțeles, jur, nu trebuie. Și uite, de exemplu, ai pierdut la 1900 cum ar veni, da? Ai pierdut la 1900, după ce ți-au scăzut 2 bonusuri, ai câștigat runda aici, bam, ai făcut 2400, ai câștigat o rundă, să zicem că după ce ai câștigat o rundă, ți se scade iar 2 bonusuri, da? După care ești 0, gen, iar ești la 0. Adică asta e nasul, că dacă când se fac runde de astea back and forth, tu gândește că pierzi de fiecare dată câte 2 bonusuri, e groasă. Gen, adică te cam bagă la balamuc. Dar ți arată în tab, mă, cu liniuțe acolo, știi? Gen, ai în tab ai liniuțele alea. Când n-ai nicio liniuță încărcată, e gen 1400. La adversar nu știu cum e, adică mă chineam să calculez. Să văd când sunt și în ce fel, ce bani au. Bă, aici, la adversari, uite, de exemplu, cea mai standard situație, la o rundă, să zicem că ambele echipe și-au luat de toți banii și când își cumpără aia, de exemplu, 5 arme, n-au pierdut 2, să zicem, în runda respectivă. Au câștigat runda, dar au pierdut 2 arme. De obicei, cam unul singur mai rămâne cu bani, care nu dă drop. Că 2 dau drop, ăia cam cumpără aproape de toți banii și unul păstrează mai mulți bani. Deci runda următoare, dacă, să zicem, sunt ero și plantează bomba, la fi mai mulți bani, ar putea să aibă unul AVP și 2 să aibă vreo 2 arme, restul să aibă macuri sau de-astea, sau să facă eco, sau dacă nu plantează bomba. Adică e greu să calculezi și dropuri și ce-și cumpără, că, uite, mai eu ăsta Glock și armură, cum și-a luat, nu știu, cu aia, pe overpass nu mai înțelegi nimic. Nu-mi place Valorant-ul, bă, cu bombe de alea de vin din cer. Yeah. Watch out, all shot. I'm planting default. Yeah, backside clear. I'll play Modi. 3 versus 3. Yeah, 3 versus 3. You can blink under contact. I have B ups flank. Yeah, kitchen one. Two kitchen. Oh, jump shot. Yeah, I think one kitchen safe call. Yeah. I'm on the kitchen though. Be ready to pick. Yeah, I'm B ups dead. Nice. I'm ready to kill kitchen. Kitchen very close though. Very close. I'm holding kitchen. I'll pick under contact. Maybe shot. Nobody have shot. Nobody have shot. No one is there. Open. I think he jumped shot. Short. Edward. Left side. Edward. Below. Nice. Well played, Shahar. Nice. Thank you. Important round. Uite, vedeți, ăștia vorbesc în continuu, ești nebun și dacă vorbesc în clasic cineva nu mai vorbi, că am nevoie de sunet. Ce sunet ai, că-ți dau tău info full, ești nebun? I think one person kitchen safe call. Da, mă, nu e așa ușor cu economia asta, dar e important, adică după utilități economia e următorul lucru important, pentru că tu adică da, aia zice că trasul e mai important, dar e mai importantă economia, de exemplu, pentru că trebuie să știi de la începutul rundei cum te poziționezi în funcție de ce bani au ăia, știi? Dacă au AVP, dacă nu au AVP, asta, na, la competiție și la chestia așa, că ești pe chestii. Pe chestii e important, că dacă știi că au aia eco.
Poate te bați diferit. Hai mă o rundă, mamă, sunt 3 aici, hai să vedem. Bun. Bun. Îl știu pe ăsta junglă. Ce să mai omoară ăsta, mă? Mă, ești Dumnezeu jocului. Yeah, he's just deleted them. He doesn't give a damn, does he? Immer on his own and Dexter. Oh my god, that's beautiful. Do it again, but he can't. Fiku will hunt him down instead. Amă, dar nu am nicio rundă de pistoale Gamer Legion ăsta. But OG winning this round is a bit devastating for Gamer Legion, right? Bă, sincer, mi se pare că comunică mai bine ăștia, că-s mai... Sunt țări de-astea unde se vorbește mai bine engleză. Mi se pare că e mai clean comunicarea la Gamer Legion. La ăștia se vede că ăsta Dexter e rus. Ficul ăsta nici el nu e vreun vorbitor, nu Fic, parcă ăsta era nordic. Mai e unul de la asta. Premii ăsta, nici ăsta nu e vreo țară de-asta care să aibă engleza super de bază. Adică sunt niște coluri mai așa, mai tot bune, dar par mai clean la Gamer Legion. Dexter with the quad kill, Flames adds 1 and some assists, and quickly we're up to a 5-round lead. Wasn't a run boost, Jason, that was a human sacrifice. Da. Ce, joacă Dinamo asta sau ce? Take him. Păi? A zis că sper că ți-ai pus meciul Dinamo pe TV, nu cred că joacă la ora asta, mă. Yeah, and it's Dexter again having a little bit of a say. Nu joacă. Nu joacă, mă. I feel like we deserve Ancient. It's an elimination game. Mâine se joacă pe o nocturnă, nu mai suferiți la 8 jumate. All the way to the bitter end. Denis a donat 2 euro, care e premiul pentru câștigătorii Major, $500.000. Pentru toată echipa. Se împarte cu coachul, se mai pierd taxe, scade și organizația un pic. 70.000, 80.000, cam așa. So much for that. Now, an interesting, not that necessarily Gamer Legion are looking to go. They don't have the players in play, but the fact that there are 3 people here and one of them dies so soon, if they just, pressed forward on that and say, okay, let's go, the fact that there are 2 more people behind can actually be a bit of a problem for the attacking side there. Yeah, and also, I mean, just it's a good call from Gamer Legion not to do that too. There's just no reason you get that kill so early in the round, and it's like, why give up that advantage with kind of a risky blind explosion onto the bomb site? Let's play this one out. Let's play this one out with the advantage. Two on A, 2 on B. I don't really like this at all. They're shifting. Yeah, they're shifting as we speak. Yeah, good. Even if they're shifting the wrong way, I mean, it just makes more sense to me to try and do what they're doing here. They're going to eventually, and now that I think they've heard that, so they should realize, okay. Deci și voi ăștia de la OG faceți mai gamble-uri și de-astea urâte. In fact, no people. Playing it really conservative OG with money, not trying to recover in this round. Nice, easy, free win for Gamer Legion to get their first on the board in this second half. E important aici, mă rog, e bine că salvează și ăștia, că au bani, au alea, dar important e să rămână și ăștia 5 în viață, să aibă și să cumpere în continuu. Dar fac bine OG ăștia, având că au avans destul de mare, încercă să aibă cât mai multe buy-uri și să mai facă gamble-uri de-astea. Yeah. Yeah, very, very true. But 7-11 as a scoreline, I mean, it could go any which way, right? Still a very open game. I'm sure OG are feeling confident still, but that confidence could be shattered pretty fast. And again, a reminder that their CT sides, you said earlier, that the worst so far at the challenger stage. Like a 38% win rate, 39% win rate on their CT-sided rounds. Not the prettiest thing in the world. Now, Gamer Legion did win this map earlier in this tournament against Mal's. In the series they played against Mal's, they won Mirage 16-12. Okay. Were able to muster up 7 rounds on their T side. That's interesting to think about. And obviously OG lost it to NIP. Now, Mouse have gotten knocked out in the meantime. Yeah, that one's a head scratcher. Yeah, it is. Especially 0-3, the fashion in which it happened. Ooh, Dexter spots one. Smoke's gonna plume, goes for the timing shot that's not there. Isaac has control of Khan. Gata, sorry, am fost un pic afecat, trebuie să stabilesc ceva. Decent nade. A-core down to half health before anything could even really be done. Ai... Bun, rău, Cheos, ce frag important aici, dar se bagă și Flames ăsta. Dar intră bine din con aici, oricum. Și nu mai contează, doar să nu...
heads up to get Neofrag, but you'll never expect Flames in that position. A little bit of an off angle, but look how close they are. Dexter, what an adjustment down onto Isaac. Takes his head clean off. Man advantage for OG. Surely he doesn't know that. S-a infiltrat I ăsta actually bine. need to see that from his point of view. That has to be Ar just putea raw întoarce. mechanical Da, îl skill știu from his pe ăsta point of view. acum. Depinde de ce face Sui, care se bagă neapărat să-l omoare pe ăsta. Dacă îl omoară pe ăsta, e ok. A plecat runda oricum cu bomba. Nu, mă... 40 seconds that they S-a can't dus get să-l back omoare, in. mă, și Yeah, n-au I'm so ocolit. surprised he's actually pushing up in towards Palace, where they'd already seen Flames, where you don't know he could be in any different angle. And now you're exactly right. There's no real recovery you can make happen, and that just seals it. Ima, the last one left in a 1v4. He's got to recover the bomb. He's got 24 seconds. This has got to just be a save the whole way, but I don't even think that's going to happen. He's already pushed up in middle to wrap around. No, în mod normal, He was going to be lucky mama if he mea, just gets away with safe the call-ul era să AK-47. meargă prin rampă. Îi dădeau flash-ul ăla în bază, planta bomba că aveau conul și jungla, dar dacă îl omora pe ăla în casă acum, se deschidea altfel runda, că îl știau pe ăla low la tichete și era presiune mare după pe aia, adică a fost așa un high risk, high reward cumva, nu știu. Dar era riscant acolo. Sau poate cine știe, l-o fi anunțat Chios ăla că e load. Mamă, l-a omorât și după timp, a? Da. Dar pe Calificare Chios ăsta aici, când s-a bătut, nu aici, a? Când s-a bătut, a, nu, ce info e, dacă nici măcar n-a tras în el. Am crezut că e fi zis Chios că e low și s-a băgat, dar... N-are nimic, chat. Pe Ancient i-au bătut la challenge stage, la calificări, pardon. Da, mă, frate, am zis că e 12-12, o să fie 12-12. Hai să vedem runda asta, hai mă, că am murit Mihai după timp, are doar Galil. Fii atent aici. Runda asta e importantă, dacă pe runda asta de la 14-7 nu o să mai întoarcă. Uite, și a zis și Anders că decid multe runda asta. Importantă, rău runda asta, rău. Dar se joacă, mamă, doi mai în B joacă, nu joacă unul short. Sau, dau short. Joacă de bet, bă, pana mea. Nu e rău setup-ul ăsta, nu e rău setup-ul ăsta, da. Dar e solo Dexter ăsta, dacă a arătat cam sal runda, dar să vedem. Să vedem dacă... Opa. Nu l-au văzut. Că s-a infiltrat bine rău de tot. Ia-o până dreapta. Bun. Bravo, Mihai. Bravo. Ima with the second kill. Îl omoară și pe ăla în junglă. Îl ține și pe ăla kitchen. Nu? L-a ratat pe ăla, mă. Bravo, Mihai. Bravo, Isaac, bravo, bună rundă. Mai au ăștia banda, e bine, e importantă runda asta. 12-8, 12-9, hai că se joacă. 12-12. Da, chiar e de protecție, da. They throw the nades for mid control, they throw a window smoke, they throw a base of catwalk smoke. There's only one player there. That's when they start sending A4 on that long flank. But it keeps eyes towards middle. Ce, Dexter, ai nervi, a? And that leaves it nice and easy for Gamer. Au luat bine AVP-ul aici, dacă avea ca nu cred că l-au acau, dar au luat bine AVP-ul și au dat seama de setup aici că-s doi în con. Știau gen că dacă îl găsesc ăsta singur la tichete, el alții se comparte el altă. Au luat AVP-ul și știa care spațiu, a profitat de, uite, acum mid control rapid, îl știu și pe ăsta under. Dar nu e nimeni să-l pedepsească din partea cealaltă. Sui trying to see if he can run him down. Grenades are being thrown on top. Flashes to try and help out Flames as much as they can. They know that he's being hunted. He's just at the edge. No, i-a făcut ghost acolo și nu vedea bine că era întuneric. Ai, mă. Ce vine așa ca Flames runda asta. No stress at all on him. Sui again with the high risk play, like previously, kind of going into Palace to follow up on Flames' position. This time without any kind of a smoke and connector. Era runda asta 12-10, se discuta altceva. L-a văzut. Uite, l-a văzut. Oh, i-a dat și So a bomb site being pressured, but not too heavily yet. And with Dexter here, you're going to be a little bit confident. Neofrag gets away. Flames is going to grab one more in middle. I mean, he's just been in this position the entire round. He's basically in fight until I die mode. And he's won everything. Look at how he's moving around the map. He's jumping, running. He's just so active. He's gaming. Yeah, he really is gaming. A lot of the time, you would say it's very dangerous to play Counter-Strike. Ce bine era că trăgea cumva lui ăsta.
Dăduseră flash-ul ăla. I mean, it's fine Băi, considering the position he's in, băi, right? 'Cause nene, like băi, after frate, the ne-am initial, mutat la like, kill Londra, comes mă, out, he ce gets the asta, first ce one, se and after that întâmplă? initial mid contact between the two teams, it's kind of like, bro, we're not helping you out. Like, you're on your own. If we try and overextend to help you out, that's actually really dangerous. So like, you're just, you do your thing. Să aibă chemistry. So for him, Din ce în it's ce just mai like, bun, dar whatever. joacă We bine have și a ăștia. 2-man advantage. I'm gonna go a little bit crazy here. And obviously it worked quite nicely. Isaac's left with the bomb. In a 1v4 and time running down, he's gonna save the AK-47. And OG back up to a 5-round lead, 13-8. Gamer Legion really haven't shown us anything yet on this T side that make us think they're gonna close the gap in this scoreline. No, I agree. It is starting to look a little bit grim. Mamă, dar ce a văzut bă aici, bă, să moară Jana de a tras lui ăla. Ce i-a tras lui ăla, mă, că nu înțeleg. So 2 kills for Flames. Some of the earlier games that we saw here at the challenger stage for OG, we talked about it. Where are Dexter? Where are Flames? Why are they not showing up to play? Well, they certainly are now. Today has been a different day for them, Jason. Dexter is at 21 Jaxy, dar tu ești așa faimos să-l știi tu că e meci jucător de Major? Poate e minciună, nu cred că e un streamer în România să știe jucător de Major. Așa e, bro. Vă mint pentru cloud. N-am jucat cu el de echipă, stai liniștit. E tot o iluzie. Good nade, really good nade. Eu sunt Neofrag, however, is the only one un here. escroc. He's about to get split. That nade's not going to hold anything off. Kiaz and Ema going to come out Palace as soon as that smoke fades. There's the pop flash to get up ramp as well. Dexter and Flames not yet reacting to come back to the A bomb site, so Neofrag is all on his own for a little bit, under a lot of pressure. Dexter now has the angle, but they've already dropped down on him. Neofrag inside the smoke is going to grab one, and there's the op sliding out a little bit further, and it's being handled so well despite the pressure. OG up to 14. A credit to Neofrag for keeping his cool in that moment. There was so much going on. He could have easily lost his mind inside of the smoke. If you just start spraying and you empty the entire magazine of that AK-47 into the smoke... Care pauza asta? E runda asta aici sau se merge pe Ancient? Bă, oricum nu e rău, gen... Mana mea. Nu cred... Mi-era greu să cred că îi bat și pe ăștia pe Mirage. Dar... Pe Ancient i-au bătut ultima oară destul de rău, i-au bătut 16-8, deci din punctul meu de vedere... Should be good. You need to do it now. It's desperation too. It's like we need to start producing something. Remember, they got 7 rounds against Mouse on this T side. Their offense today has fallen flat. No production, just 2 rounds on the board, and they're split up. They haven't been able to string them together. Not yet finding a solution against this Flames defense that seems to have buckled down here on Mirage. 2 rounds away from OG. For OG to take us to Ancient, take us to that 3rd and deciding map in this elimination series. If you just join us, the Blast Major. Vezi clipul ăsta are 2.2 milioane de vizualizări. Dacă te uiți aici în dreapta, pe lângă echipa asta, da, ia vedeți aici cine apare în dreapta. Fix Mihaiț. Au, desfult troll aici, mă. Oare front. Mihai? Bun. Bullet on Flames. He's been very hard to drop, but Ima's going to be in charge of it. Nico just standing out there fighting with the AK. Is so bold. He could have been peeked from 3 different directions. Chaos thinking about it. Does he want to try and flash his way through? They need the space for the bomb plant, but Fiku's there to take him down, and it's right back into a 3-on-3 as Bravo. does get a kill and a crouch shot coming in from Sue. Looking really good at the moment, but that's easy for Dexter. He's dropped A-core. Ima sees the gun barrel and a 1 single tap. That's confidence, but it's going to turn into a 1-on-1. Neofrag. He knows where Emma is as well. There's the flick, and it's 15 rounds. OG, they've almost done it. That is a critical fight coming from Neofrag. Yeah, he took his time on that one as well. Remained quiet while all the action is happening. That's really well done. Vezi că e bine dacă bat munte. Bine, nu cred că depinde neapărat de munte, dar e bine să bată munte oricum. Hai că bate, da. Gata, GG, nu mai are def ăla, nu mai are timp. Bravo. Nice. Bă, e bine că a bătut munte pentru că, cum îi zice, suntem pe sfat un pic acum, o parte de pick-em-uri, că... Mamă, am murit în molotov, chios. Fire at their feet as they try to get up the ramp. Dexter with the AWP range. They are getting blown up in this one. A-core, the last one left, and only for a second longer. 16-8, and we'll get the 3rd map. We'll get Ancient for the decider here. We're going to send one of these 2 teams home, but OG... Ancient decider, chat. Ancient decider. Nu prea s-a tras arta asta așa de bine, sincer. Cam fără istoric, așa, nu știu. Nu prea s-a tras așa harta asta, sincer să fiu.
Mergea să se împuște un pic mai bine, dar asta este. N-a fost să fie. Au jucat bine și ăștia, oricum, fragul important, a avut chef și FMZ, a tras și ficul ăsta niște runde și a revenit din mor și neo frag. Da, uite, ăsta, ninja diffuzul ăsta, în care eram cu Mihai, e locul, mă rog, cred că încă e locul 6, nu știu dacă s-au mai făcut ninja diffuzor. Uite-l pe anul, asta e de la... Uite-l pe Mihai aici, avea tricou cu Sinners, ești nebun. Și uite, aici, nu știu cum să că era pe server Mihai aici, uite, moare în drop și după îi cade calculatorul, se deconectează de pe server. Și când s-au deconectat de pe server, ăștia m-au auzit că am pus zoom, au zis că gata, am salvat direct. De unde iau te-i pe băieții mei, ești nebun. Uite, i-a picat aici să se deconectează de pe server. Selo sick eu, deci... Mare păcăleală ce l-am tras aici. Ia uite. Mare păcăleală ce l-am tras aici, ești nebun. Mare păcăleală. Uite ce carambit aveam, ești nebun. Știți cât era carambitul ăsta? Mi l-a dat au Putin. Știți cât era carambitul ăsta? Era $500. Cât costă acum oare? A? Și restul care sunt în top aici sunt toate cu diffuse kit. Gen alu Dupri, alu Tariq, alu... Ăsta al cuiemu. Alu Happy. Alu Config. Tot cu diffuse. Toate astea sunt cu diffuse. Alu Jax. Asta e de la Penta, nu știu cine a făcut. Absen a făcut diffuse-ul ăsta. Asta e Devil de la LTLC, mă rog, a fost și la Envy. Ăsta e alu Kirby. Tot așa cu diffuse kit. Ăsta alu Snacks tot cu diffuse kit. Și ăsta e alu Crims tot cu diffuse kit. Al meu a fost singurul fără dev, dar gen nu putea să fie mai sus pentru că n-a fost la tier 1. Adică gen a fost la LAN, dar la tier 2 și atunci chit că a fost mai greu fără dev, cumva, na. Nu sunt, eu sunt Jax ăla? Da, stai, scuze, sunt prost rău. Da, s-a pus automat alea, le-a pus la mișto. Aveai tot 2 perechi de căști? Cred că da, nu? Nu știu ce setup era aici. Cred că era o singură pereche, eu aici. Nu, era o singură pereche aici. Ce, asta a fost cel mai jale la nici de bun. Ne-am jucat pe niște monitoare cu alea hertz fake. Uite ce întuneric era pe și nu vedeai nimic, ești nebun. Te loveai când te puneai la calculator, nu se vedea nimic, n-aveau lumină de niciun fel acolo, era full întuneric. Nu, erau căștile... cum îi zice... Ne jucam cu o singură pereche de căști acolo. La LAN-ul ăsta a fost scandalul ăla când i-au bătut când i-au dat afară pe bulgari. Știți că noi trebuia să jucăm cu în finală cu bulgarii și gen s-a întors ăla, nu știți scandalul ăla cum îl cheamă pe ăla? Cine s-a uitat? S-a întors unul de la bulgari și s-a uitat pe ecran din spate și s-a văzut după pe reluare și s-au făcut analize și au descalificat pe bulgari din concurs. Am și poză de la concursul ăsta. Nu știu dacă blocări era. Nu existau lumini acolo, nu existau lumini. Nu, blocări era, mă? A trișat bulgarul acolo, stați că vă arăt că am poză de la concursul ăsta. Uite, asta e. Aici era când câștigasem, găsiseră niște lumini, dar... uite, era Blitz, ăsta e B, slab era B aici. De la asta, 2018. De ce nu mai ești la concursuri? Că m-am lăsat în 2018. Adevărat, a jucat Jack, nu e, da. Nu era Calubor, nu mai știu cine era. Dar stai că găsesc repede cine era. Găsesc repede echipa de la concursul ăla, stați așa un pic. Nu mai știu, e și clipul pe Reddit, dar nu, cine mai găsește? Adria. Ăsta. Adria Floră de Soc. Events, Adria. Și trebuie să găsesc la ăștia. Dar cum găsesc doar... Găsesc doar evenimentul, mă. Mamă, $3.500, bravo, mă! Vezi că s-a mâncat, ești nebun. I-ai declarat pe ăștia? Da, am plătit impozit, băi. Foarte bine. Bipro, mă. Bipro erau... Adria login. Ia 2 secunde. Nu mai știu, Adria.
A, uite aici. Nu meciul ăsta cu click-tech. V-a bătut bașinii pe lane? Nu i-am bătut, am câștigat concursul ăla. Ăsta, în meciul ăsta, nu în meciul ăsta. Că într-un meci pe train, dar nu mai apare meciul, că au luat forfeit. În play-off au bătut pe unii pe train și și-au luat forfeit. Deci te-ai lăsat în 2011 și am făcut un clip. Făceam... Am făcut un clip și de-aia m-am Făceam 8 milioane pe lună din counter, crezi că puteam stres din banii aia? Uite-l pe model la click-tech, da. Erau mulți jucători, pana, uite, Poison, care ajunsese și el să fie bun la un moment dat, ca și la Fnatic. Erau mulți jucători buni. Uite, v-am mai arătat odată că i-am bătut la un moment dat pe unii. Tot așa la un eveniment, stai așa, să caut event. Să caut evenimentele. Info complete status events. Cum se numeam ăla? Nu era în ropelan. Nu Copenhagen Flames, cross border ăsta, ăsta era, cred. A, nu cross border. La Copenhagen, nu știu dacă la e-tournament sau la bit-tournament. Ia uite aici la bit. Uite ce jucători erau atunci la Copenhagen Beams. Și asta a fost la bit-tournament, ești nebun, că n-am jucat. Sau ia. VASD, Asterion, aici ne-au bătut ăștia, și cu bătaia. Și după un bit-tournament, i-am bătut pe Fragsters ăștia, uite, 2-0. Și uite cine juca la Fragsters. Bubski ăsta de a fost stand-in la Astralis, Refresh, de a jucat la Heroic și l-au luat Sprout și Staven, care e locul 5 mondial. Anul trecut sau nu? Uite, Staven care locul 12 2020, locul 16 2021, locul 10 2022. Și în 2018 se juca la Fragsters ăștia. Și erau ăștia, Torban și cu Dragon, care erau frați parcă. Uite, Nicolae Armorim. Ba nu, sau care erau frați, mă? Ăștia, Lund. Ăștia, Lund, Dragonfly cu, dar parcă ăsta... Nu vreau să zic prostii, dar s-ar putea ca asta, ca Dragonfly asta să fie murit. Nu vreau să vorbesc prostii, poate zic căcaturi, nu știu. Mai știu că a murit un jucător danez de la Fragsters, dar nu mai știu cine. Este 1-1, da, e 1-1 la scor. Dragonfly, da, nu mai știam sigur cine. Bro, în 2018, ultimul concurs la care m-am jucat în România, m-am jucat 3 zile la concursul ăla, am câștigat 1.200.000. Era evident de ce nu m-am mai jucat, aveam 24 de ani pe vremea aia, nu puteam să mă joc counter pe nimic. Te dai problema băiatul de face thumbnails? De ce? Contează acest aspect. Dacă vrei să dau contactul și te înțelegi cu el. Nu știu cât o să-și arăți ție. Was a bit disappointing for Gamer Legion. You'd argue that OG played a good half and they were being disrupted, but sometimes if you're a good team as well, you know how to handle that. Maybe should have gone into some more basic strategy, go for a B execute, go for a fast mid execute, something like that can rattle out OG or at least catch off FlameC, pushing A-ups or pushing somewhere else. That wasn't the case, and yeah, I mean, as much as we want to praise OG, I think Gamer Legion also made the Linkuri, mă, cred, de la... for Dexter for that matter as well. A lot of his kills, obviously with the pistol round was fantastic, but the AWP kills, it didn't seem like he had to work too hard for it. A lot of open kills, a lot of, rounds and smokes wasn't really deployed and wasn't really putting pressure on towards Dexter. So I think work condition wise for him, it was too easy and a little bit too flat for Gamer Legion. We were just able to see stark contrast in terms of player quality here, but I also actually want to just give a little bit of credit to OG and the coaching staff behind him. Yeah. I think that Rugga and Kakafu definitely put together a solid plan for putting together a good T side in this one, and I do think that's more or less where this game was won. Only finding 6 rounds on CT side for Gamer Legion, not going to be enough probably, and I think early on in that game, I think maybe 3 of their first big gun rounds for OG. Cât durează pauza? Cred că mai durează 2-3 minute. Nu știu sigur dacă mai intră Mahon ăla cu... Nu știu dacă mai intră Mahon ăla cu analiza lui. Boys, nu uitați. Un meci la clan aici vă bagă într-o tombolă cu 5 cuțite, dar trebuie să vă jucați cum se joacă băieții ăștia într-un lobby full. Dacă vreți să intrați, este foarte, foarte simplu. Aveți link în pin comment. Aveți link și în descriere. Aveți o bolinuță galbenă acolo cu invitația. Uite, dacă deschideți aici o bolinuță galbenă, dați click aici pe clan
Dați accept la invitații și vă bagă... Andu, vezi că se aude cum scârție scaunul ăla să moară, frații mei. Mai ungel un pic. Mai ungel un pic, mâncați. E genunchiul meu ăsta. Vă bag aici, dați create lobby, puteți să vă jucați și la premium dacă selectați aici 5 vs 5 premium și vi se pun punctele și la premium, vi se pun punctele și aici, aveți premii, tot ce trebuie. Nu știu că vă jucați un meci, da? Aveți aici pe mama în lobby. Uite, sunt o grămadă de lobby, uite, așteaptă băieți aici, au level 1, 2. Dacă vreți să vă jucați, aici level 9 se trage mai bine și aici level 1. Da, nu contează, uite, este level full de 2, 3, 3. Eu nu înțeleg de ce ți băieții ăștia de level 3, că sunt toxici unii cu ceilalți, că nu știe nimeni să joace counter la levelul ăla aici de mult. Mamă, mai picam eu cu niște străini și erau unii care îi făceau nubi pe ceilalți și le scriam, păi stai că tu ai level 3, la fel ca mine. Păi da, dar eu joc mai bine. Da, logic, îți dai seama. Nearly double-digit opening kills, not quite, but almost there, and that was a lot on the CT side. Deschide niște cutii pe hellcase și ce pică dă-i lui Andu. Auzi, a scris și eu, bă, nu mă lăsați, mă, că nu e problemă, că fac eu rost de un skin, de un cuțit. Nu e problemă. It's kind of a 50-50 in terms of timings now, if you have a good enough spawn. So I think that if they just looked at that loss, if they recognize why Shuhei had such a pop-off performance against them last time, it's actually not too difficult to just game plan around that if some of the other pieces in your puzzle fit together already. And I think that's where we're looking at things and going, okay, on one hand, you've lost Nexa, you know, your primary in-game leader, Nico is stepping up to the plate, and a really apt point that you brought up, Jacob, we're not expecting him to innovate, become his own style of in-game leader, right? We're looking at the coaching staff, but that begs the other hand and going, if they've prepared, if they've practiced, if they've understood the mistakes from last time around, surely they have the advantage coming into this. They do in my book for sure. We also talked about the win conditions and există skin de 50 de cenți? Both of them are having a fantastic series as well. You look towards the last 3 months on Ancient individual performance on the map for OG. Well, guess who? Dexter and Flamesy. In particular, Flamesy in that mid area on the CT side, he will always try to be disruptive. He will always try to go out there, fight for it, fight for donut area, fight for middle, fight. Just generally constantly fighting and Păi m-am apucat de CS, o iau de jos. Momentan la level 3. Dar potențial de a ajunge cel puțin level 6. Too much quality for them to handle. The way I would characterize yesterday's review was that it was very inspired from Gamer Legion. It felt like they had something to prove. There was a lot on the line for them. Acor looking at his past team, trying to defeat them again. Shuhei looking at the team that should have promoted him. But against OG, I just don't think there's necessarily the same kind of mental fuel. The morale isn't necessarily in the same kind of picture that you would have expected that would have fired up Gamer Legion yesterday. Cum stă cu predicțiile bine. Asta dacă ai făcut, bă, e bine și gen cam orice pic e ok în punctul ăsta, adică și picul vechi și toate alea, adică tot trebuie să iasă. Stai să vedem ce se întâmplă aici, ce începe mai repede. Complexity cu Liquid încep, Ar fi bine să bată Liquid și aici, ar fi mai pe spate. Încep ăștia în 15 minute, după care FAZE cu FORZE după meciul ăsta. Bine, o să înceapă mai devreme, de fapt ține o oră harta asta minim. Nu știu dacă o să înceapă neapărat mai devreme, dar o să înceapă aici. Da, e bine că ne uităm la complexity cu Liquid până începe FAZE cu FORZE. Aici e important să bată FAZE, că dacă bat FAZE avem 4 picuri și după stăm pe spate relaxați, că o să rămână multe echipe după. Ia să ne uităm un pic pe traseu, un pic, să vedem ce se întâmplă aici, în funcție de rezultate. Bun. Deci, suntem în ziua asta, dacă bat, să zicem, Pain, să zicem, deși poate să bată Apex, eu zic că bat Apex oricum aici. FORZE bat FAZE aici, aici bat NIP, nu cred că sunt emoții neapărat, bat, să zicem, Liquid, Monte deja au bătut și ce zice că bat Gamer Legion. Gamer Legion au cu FORZE după, Greyhound dau cu Liquid și Pain cu Monte. Ar putea să se califice și Liquid și Monte la traseul ăsta, dar se poate ajunge cumva să joace Gamer Legion cu... Mamă, dacă bat Complexity pe Liquid și bate Gamer Legion și sunt rezultatele astea, joacă Greyhound cu Gamer Legion, îi cocoșează Gamer Legion. Mamă, ar fi tare rău de tot dacă s-ar întâmpla asta. Joacă versus Kanguri, pe care pusesem eu la început 0-3. Mai au șansă să facă 3... Dacă bat Pain... Cât au Kanguri? Kangurii au cu NIP acum, 2-1, au meci de calificare. 2-1 Kangurii! Păi da, mă, dar i-au bătut pe Mongols și meciul ăla de statul ăla a început pe FORZE. Kangurii au pierdut 16-0 al doilea meci, adică sunt morți. Și au bătut pe Mongols care și ea sunt așa, nu știu. Mongols oricum sunt sală, au pierdut la un, i-au bătut Monte 2-0. Bă, cel mai bun așa ar fi să bată Pain, să bată Apex, să bată Apex, să bată FAZE, să bată NIP și să bată Gamer Legion acum și Complexity.
Și pică Game Legion cu Greyhound. Da, mă rog. Hai să bat aici. I think OG can win this one, but I don't feel super confident about it. Where you stand? No, I think I'm gonna stand firmly in the OG camp. I think like firmly with Dexter and Flames playing the way they are right now, Fiku coming alive on Mirage. Guys. I think they should be able to handle business here, but obviously, you know, there is that element that you never really know. P250 not landing shots. Flames has the opening kill, goes back for more. Look how confident he is. How can you side against this man? Flames doesn't care at the moment. Him and Dexter shut it all down. Just the pair of them, all 5 kills. And that's the pistol for OG. Man, they well and truly murdered them in the middle, didn't they? I can't believe it. Think of how hard it is to keep up the fight versus the CT spawn position when you know, and you know because you jumped to take a look, but he knows, oh, there's a whole army of people, but you know what? Serios, bă, chiar așa să nu se tragă la pistoale deloc. Bă, 5 de pistoale, 5 pierdute, bă, să moară Jana aici, bă, incredibil. Actually so difficult to do. Dexter and Flames just destroying them in the middle. A plecat un ies bliat. He just holds his hand out because he knows the slap's coming. He knows it's coming in. Yeah, but it kind of it's impressive he doesn't wince or anything, right? He's just like his hands are probably all calloused and beat up now. It's been a while since Dexter's been on the team. He's used to it. You know how those people like who work with hard machinery, how their hands go white in the end because they're just like there's no nerve endings there anymore. Like that's Flames. Da, ăștia de vă bucurați că bat OG. Ce fel de specie de oameni sunteți? Well, another pistol round for OG. They won both on Mirage. They won one on Overpass. Sau nu realizați că avem un român la Game Legion de vă bucurați pentru OG? Nu înțeleg, românii n-avem jucători, domne, noi ne uităm la competiție. Românii avem jucători la competiție cu adversari. That's it. Nothing to write home about. And you have Nico and Dexter holding the line as well. Like, Dexter's going to take contact. Nico's there to keep some spacing. There's still 2 more players in middle as well that can just spin and help out whenever it's necessary. I don't know if this is going to be super successful. They're crossing over, however. They've gotten past things. A good dink onto Fiku, but now Nico slides in. Yeah, easy stuff here. Make some money with the SMGs. Why don't you? Bang. Imagine how strange it would be as well, Jason, if you did right home. Mamă, e groasă acum, că se face că se merge peste runda asta. I have a deagle. Deci că am dat ori 2, să știi. La cât ești? Dar de n-a runda la mine. E și la mine, sunt ăștia pe... Deci freacă de mănuși. 0, 10, 0, 9, 0, 8, 0, 7. No, man, I'm invested. Yeah, well, so Game Legion. They're into this round. Eu am 0-2, 0-1. This is always one of those weird positions in the game, right? Because OG haven't really upgraded their weapons yet. They got 2 FAMAS, 2 MP9s. Call it a bonus round because if you win it, you're going to be really well set for the CT side. You lose it, you think, okay, we kind of knew this could happen, and you just kind of try and rock on with it. But those MP9s on this map, there are definitely positions where they could be really good, and there are definitely somewhere they're not going to be valuable at all. Well, at the moment, Flames has one over towards Donut, so close range fights for him. Bă, ultima oară au bătut pe Might Ancient. not be able to stop anyone Doamne crossing ajută. over Bă, dar towards the scârți erou de mid-stage, tot but scaunul Dexter's ăla. there with an M4. Păi, Nico's got the other SMG playing in Păi n-ai cave at the scârți genunchiul? And Kiaz has slipped the net. Acum m-am pus jos. Mamă, și când se aude, zici că e direct. Wow, e prea meme scaunul ăla, jur. No idea this is happening. Oh, this is an issue. He doesn't realize it yet. There's the swing. Acor takes him down with ease. Now Nico's got to push forward into safety. Dexter shifts over and he's gone as well. Mamă, se băteau 2 aici, n-a avut nicio șansă Dexter. Up the A ramp. No indication it's coming, and Gamer Legion secure the bomb site. Yeah, very, very well done. And Nico just Dar e joacă și right now. You're not trying to run around to get something, maybe especially if it's an AK. Bun, ai zis? The MP9s Time joacă și lurker în anumite situații și da, depinde. Bă, lurkerul în general să știi că e adică ca lurker ai șanse foarte mari să faci fraguri, adică nu e o poziție gen, nu știu. Te gândi că e nașpa, că tu ca lurker ai libertate, adică să iei fight-urile cam când consideri tu că poți să ajuți echipa, știi? Stai mult în viață, adică dar are și poziții, adică și poziții de astea, mă cel puțin pe Counter în care se bate în continuu cu ei, adică Păterul de obicei lurkerul e ori star player-ul, ori pana mea, un jucător ăsta care nu joacă bine în grup. Dar de mult, uite, și la Nico și la Game Legion o să vezi că de mult, la Game Legion, la G2, pardon, o să vezi că Nico de multe ori e lurker la ei. Că e foarte experimentat și știe ce decizii se ia. Și plus că poate să dea și call să-i cheme pe ăștia în partea altă. Deci e bună.
That'll get them on the board right away. 2-1. Boys, ochelarii sunt, aveți link în descriere de la ochelari. Tot cod de reducere cu tot. Modelul se numește Infinite. Dar nu se găsesc cei gold pe care am eu, se găsesc cei Onyx. Adică negri. Aveți link în descriere acolo. La discounts. La ce poziție joacă? Nu sunt poziții de star player la o Anchor, Lurker. Păterul are, joacă și entry pe aici, și puțin pe entry e primul pe banană mereu. Pana mea, nu știu, n-are poziție așa foc la U, dar joacă bine pozițiile pe care le joacă. Are și situații în care joacă lumea pentru el, cum ar veni. Uite, când e entry, de exemplu, cam creează toți trasee și fac timing-uri să facă, dar mostly nu e neapărat pack player, e... Dar ce e spam ăsta aici, oare? Ah, cred că dă damage acolo, pe... Wait to pop that flash just as it's stepping onto the A site. Doesn't look like that's what's going to happen. The bomb is way outside of B, and Gamer Legion are figuring things out, getting the information. A bit of a slow start here in some of these rounds. Yeah, should be nice. Cum o să nu găsești round pentru ochelari de vedere? E imposibil. Există orice fel de round pentru ochelari de vedere. We can talk about this real quick though while this is What's up, baby? on the other stream. Yeah? You made a sound, Jason. E save acum. Ce să facă? Și așa la o discuție mică. Ia vezi Molotov aici ce bounce a făcut. Deci că era minge de tenis. Când vreodată arunci o sticlă cu Molotov, de gen sticlă de sticlă, și când o dai de perete, nu se sparge, gen, se lovește de un perete, după se mai lovește de un perete și după pică. E sticlă din gumă. It's like that weird thing where I really want to see this complexity lineup have some success. This is actually pretty costly. Just not at the expense of Nu vreau să fiu chiar un pic român din ăla care se uită la meciuri și ar zice că joacă mai bine fotbal. Dar băiatul ăsta acolo a dat niște fleci cam ciudate. Cine știe, poate. Bă, era greu să ia fleșii acolo. Fleșile n-au fost pentru poziția lor, au fost pentru mai open așa. Da? Nu erau. Pana mea, mi-a scos la Famasul. Cred că mai bine salvau, sincer, că ea nu țineau un singur Famas. Așa le-au dat ăștia mai mult damage economic, dar n-are nimic cu mine. 2-2 e bine. E bine, să ia cât mai multe pături. Să ia, mamă, 10 pături ar fi bine. Ți-ai de harta asta? Mă, mai știi la început când a apărut că era parcă Cityside, nu? Păi da, au mutat spawn-urile, i-au dat pe CT mai în spate. S-a mărit baza, nu vezi câta bază au CT acum? E teren de padbol. De padel. Da. Bun. Singur ăsta aici, trebuie să fie save ăsta. Actually, the problem, they're not even rotated out of the B bomb side. Flames and Nico are kind of getting close, but do you really want to do this? This seems like a massive risk. This happened so quick. I know it's unfortunate, but maybe you just call a save for this round. You don't have the economy to throw this away. It's a lightning fast bomb plant, and one mistake here and it's done. Riku getting tagged. I agree. I would say definitely don't go for this. Like, get out now before it's too late. Oi! Bun. See you later. Flames gonna back away slowly. Nico finds one over towards Donut, but that's Hai mă, cum a scăpat Flames ăsta, că au tras ăștia după el. Și că ai problema că stă ăla acolo în Donut și cam țin un pic de vorbă. Mamă, cred că moare Chaos aici, sincer. Sau? Uite, vezi că e baza, se duce Chaos să moară Jana. Sper să nu moară Chaos aici, sincer, dar ăsta viață nu cred că moare chiar așa. Am i-a dat puțin damage acolo, lol. Given what the metagame is a lot of the time on this map at the moment is much more about having those two A players. Sometimes it's just one, but even if they are two, sometimes they're both playing in the donut towards the middle. It's kind of rare for there to be a big amount of people on the dar nu cred că AWP-ul acoperă cam orice sunet, nu. Chiar că ai o poziție destul de comună acolo, stai în gaură știa point, a tras la alibi și a dat la nade-ul, da. Putea să nu-l atingești, dar oricum era bun nade-ul, adică nade-ul acolo post plant e bun. Da, ăștia save, cumpără iar. Thankfully, they didn't lose everything, just the two rifles. So Dexter still got his op. He's in Donut. Neofrag is deeper into the A bomb site with a deeper angle initially.
And Fico to anchor the B bomb site. He's got Flames in support. Ia vezi, mă, aici. A boost on top of the already existing boost to look way over the smoke. I mean, these are the kind of tricks, right? You're facing an elimination. If you win this round, OG are in a lot of trouble. I don't think he didn't fall off that boost, even though he was blind. That's well coordinated from Gamer Legion. So Acor still has the angle. Long time that Flames could be in danger if he goes to peek that, but obviously, as we know, at this point in this map's lifespan, de care au control foarte mult pe hartă acum, OG ăsta, pentru că e Dexter cu AWP-ul. Dacă îi dau la smoke îndonat, se cam pierde controlul un pic. Adică o să se mute Flames ăla spre con, o să se presiune pe neofrag. Dar știu ăștia 2-3 la B aici. Știu, mamă, și am niște flash să se bage cu ele. You can see Suhei is running through T-spawn at the moment with it. Acor's going to be joining Mamă, him. ce bine îi țin aici 3 la B. Dacă intre ar peste neofrag și l omoară, e bine că n-are ce să facă Dexter la din donat. Maximum să moare unul. Hai me cu moliul ăla în spate acolo. Hai în spate, mamă, ce faci neofrag, ești bot rău de tot. Fără mișto, faci pix, mamă, să acolo să ce ești de bun. A făcut fake pic așa prost, adică n-a făcut jiggle să zici că... Bravo, Acor. Mamă, Mihai, te-ai băgat cu flash și a luat flash, s-a dat înapoi. Uite, iar a fost un flash de la periculos de la Acor. Iar o gura lui Mihai. Iar, nu? Da, că a luat flash, s-a dat înapoi. Bine că nu s-a bătut ăla direct Dexter, dar era greu oricum să bat. Uite, aia zic că în donat acum n-are ce să facă. From being that distraction and the potential lurk into being someone who actually hunts for those bine, rifles that are out tot there. fac save-uri și gen save-urile astea really fantastic start for Gamer Legion there. le oferă buy-uri în continuu. Bine, nici Gamer Legion nu merită neapărat să vâneze super agresiv în punctul ăsta, adică... Back to talking about the economy now. Yeah, some kills going this way. The round is already lost, but at least they need to save these 3 rifles. Real important that they do. Hai, le mai dă la ăștia, le mai dă o rundă, le mai dă o rundă de buy, dar... Na. Nici OG nu gestionează rău economia, e bine. Ce fac? Dar să mai comită neofrag ăsta de 2 ori oricum. O să fie presiune mare acum, cred că o să stea mult Dexter ăsta cu el pe A, că... Deja a murit runda aia singur în spate la site, a murit și acum deja e pressure mare. Îi fac fresh băieții lui neofrag până la sfârșitul meciului. Nico, Fiku and Flames were all there. Like, have some faith that your 3 guys are going to be able to hold on to the bomb site long enough. Bă, frate, nu e vorba să... Ciolan Paul, nu știu dacă înțelegi românește. Ciolan peste pupă. Nu e vorba aici de ținut cu echipa care vrea comentare sau ceva. E vorba că avem un jucător român și încercăm cu toții să-l susținem. Și mi se pare urât să te bucuri pentru cealaltă echipă. Nu zic că e greșit, că e corect să ții doar sau că așa ar trebui să fie toată lumea, dar... Doar zic. Bravo, Mihai, oi. Dumnezeu a fost român full. Mamă, ce timing prins Yuhi, bravo. Am ok, T-side-ul puternic rău de tot, mod Gamer Legion, a lăsat spină rău de tot. Runda asta să nu se piardă, 5 la 2, hold un pic, freeze un pic, o să se bage ăștia peste să facă ceva. Yeah, Flames gets caught out by a gap in that smoke, and obviously, I mean, I think Nico's just trying to address the mid situation, see if he can get anything at least for the death of Flames, and didn't expect Sui to come right through the smoke. Da, mă rog, 5-on-3. Da, for Gamer Legion. Kiaz and Sui over in Jaguar. Fiku to defend. Dexter's here. Neofrag's close by in middle. So they have a decent enough lean OG to recover the situation. Doar aici mi s-ar premii frumos. Nu trebuie să fiți toți de acord cu mine, nu? Corect. These rounds are... Bravo, Sui! Hai că moare în sfârșit Dexter ăsta acum, dacă nu cumva face runda vieții. Decisive, Jason. Definitive. Ce-ai făcut, mă, băiatul meu, mă? Dexter, ce-ai făcut, pui, mai aveai flash? Nu ți-ai luat ochelarii anti-flash, frate. Nu ți-ai luat ochelarii anti-flash, ce să fac, ești de bun? Au luat un flash și așa spuci. Și cum era așa? Așa era. Ce-am făcut, bă, ce face ăștia, mă, sau unde intră ăștia, bă? I would, but they pay me to talk, so. Yeah. Bun aici, bun. Bun, freeze după pic. Frumos acolo, s-au folosit de utilități, n-a înțeles nimic, că nici n-a tras zicem, bun. Și a rămas neofrag aici, dacă îl omoară Isaac, îl tiltează full. Sunt aproape delta, nu știu dacă e să vedem. Puși, Mihai, că ai 2 viață, dă de mici. Moare acum. Bravo, bun. Bine, bine, nu contează. Dacă i-a omorât pe toți acum, cred că îi bagă în half buy, sincer. Bine, ar putea să aibă un hero, sincer. Sau mai mult, ar putea unul să aibă un pic mai mulți bani, a fost atent. Dar oricum e half buy, mostly. Adică ar trebui să fie teoretic 6-2. Ce, Dexter, ești supărat sau ce? Ai datorii?
Ce le faci, Isaac? That's exactly what you need to do, you know? A potolit pe ruga asta, s-a pus direct așa. Cred că se gândește acum ce bucată îi trag la după meci. Dați click să-l vedeți pe Isaac când care When you used to play back in the CPL. Auziți ce zice Andu? Mamă, stai să se încarce chat. How did that affect you when Auziți ce zice Andu, că ăsta e Isaac. Noise cancelling headsets and all the rest of it back then and people shout at you. Ăsta e Isaac. Did it make you feel stressed? Did it make you feel fired up? We were the loud team. All right. We were the ones doing the shouting. Actually, we had my brother was my endgame leader. The first CPL that actually started having cameras. He gave us a little hype speech at halftime that used uite, vezi exact ce ziceam, Hero care au la bar mai mulți și restul half. And the CPL staff. Ia asta era acolo corect. Ui, timing aici. Bravo, bun. Bun, bravo. Mamă, hai că intrați bine rog Game Legion în meci. Joacă toți, trag toți. Și tactic mi se pare că sunt superior, nu degeaba i-au bătut pe partea asta. They didn't have the chicken mute like we do. Calme? A dus live un pic? Nu, e 1-20 la mine. 19, 18, 17. Hai că au intrat bine rău în meci, a fost 2-0 pentru ea și e 6-2 direct. Nici nu mai contează că au pierdut pistoalele la cum arată scorul. Ia și pistole pe counter totuși, doar meritat și măcar una din 6, ești nebun. Măcar una din 6. That's it. OG, it's all on them. All of the pressure, all of the emphasis right now is on them to try and figure out how to recover this. Hai mă, Nicule, mai bagă-te un pic, te-a văzut în bara. Bun, las că e bine, e Isaac. Flames recovers with that 5-7 and Kiaz realizes the danger in such a narrow choke point. Flames does... How aggressive does he want to go? Seems like he wants to turn the corner, waiting for some kind of indication. Nu te băga așa. Nu fi așa, nebun. Still going to be very difficult to recover. Yeah, he's really thinking about it, but couldn't find anything immediate. Da, mă, Mihai, mă. Hai, zic, freeze, că e presiune pe ea acum la scorul ăsta. Dacă o să facă freeze-uri multe, o să-i toace pe ăștia. Îl știu pe ăsta full unde el ține Mihai să nu plece în partea cealaltă și toți să se uită în partea asta. Se bagă prin smoke acum. S-a băgat acolo. Și băi. Bun, hai mă băieți, că nici Flames nu trage așa bine meci. Hai cu ancient-ul ăsta frumos. Hai cu ancient-ul ăsta. Cât e la lichid cu aia? Stai că abia a început când ăla și e 1-0, maxim 2. Acolo. De ce se stinge molly cu smoke? Rămâne foc fără aer. Adică asta e logica. Rămâne fără oxigen, de fapt. Nu? Am cu liceu sportiv. Nu știu. And this isn't a map where you can easily go very aggressive on the CT side. Yeah, you can fight for the middle, but pushing far outside of BO3 can just be very, very hard to do. And again, they're going to put the pressure on trying to run down that AWP. But Dexter is a little bit of a different caliber than Neofrag right here. He comes up with a huge double. Bravo, Mihai, nu contează. Doesn't even make it through the smoke. Immer instead back with a kill, and it's a 3-on-3 again. That's a horrifying decision. That decision from Neofrag is saying to make the play. That's not teamwork based and obviously punished entirely. This round looks way different if it's a 4-on-3 at some point rather than the 3-on-3 off that swing through the smoke. Fiku waiting for the fade. Dai cuțit. Ai. Dacă era Mihai, dădea cuțit acolo și știa acolo și pe ăsta în spate. Salvează. Bravo, mă, 7-2, excelent. Bravo, Mihai. Do you think that is the kind of play for Neofrag that more than anything says we are getting positive respect, and I feel the pressure now. I feel like I need to do something. I think it's the reason I feel like I hate that play so much is because it's a play that says I'm getting spanked and I'm going to do something to get myself back into this round. Yeah, instead of relying on the team as a whole, because they could have been in a 4-on-3 there, right? It's one thing if Dexter's like still fighting. Yeah. Or makes his way into the bomb site. It's another thing if he dies. Cine s-a băgat alea prin smoke? Neofrag? Neofrag e bot în frag meci ăsta, mă cer. Îl simt, e meciul ăla în care e tiltat. E full tilt. Neofrag a fost al doilea, nu? Am pe OG la pariuri? N-am ce vrei, ești bun. Ce să faci, asta este. Așa ești, băi băieți. Vil Papi, ia bă, mersi de follow pe Cătălin. Mai nu știu, nu ce dați subscribe. Dacă bat Mihai, o să pun la pauză text pe ecran. Dacă câștigă Mihai, dau un cuțit după meci, bine? La fiecare victoria lui Mihaiță pleacă un cuțit pentru voi. Măi. Out of money again, pistols back in action, Flames obviously saving the the bă, ce încredere, uite ce face Mihai, face ghost la smoke.
Iar e singur neofrag ăsta, se duc peste el. Mamă, dar combină rău, na, aici, ești nebun. Păi cum să nu se ducă? Din moment ce i-au bătut în ap, și când erau 3 și când erau 2, l-au omorât Mihai până la an. L-au omorât Mihai. Au zis și comentatorii că deja cred că e gras un pic pentru neofrag, moral vorbind. Au cucușat. A încercat să schimbe pozițiile alea. Ia vezi iar nade-ul ăla. Nu, n-a fost team nade, mă. Cred că a fost team nade la ce traiectorie a avut. N-a fost team nade, sau? Feel good rounds, even in a loss. If somebody gets like a good triple dig, you can. It just inspires a couple of people. You know, you feel like, all right, we're doing something right. Rămâne focul fără O2. Păi, ideea e că smoke-ul ăla n-are O2 în el, nu știu, abar n-am. Ai. Oh, I don't know what. They don't need to be hunting if you're A-core. That's an AWP loss. And they want to hunt it down. There's the 5-7 out. And yeah, that's a free op passed over. No. Nu cred. Oricum au 16.000, nu e vorba de asta. Era vorba să-l omoare pe ăsta cu AWP-ul. De bani nu e problema acum, e 16.000. Mamă, perfect, top 2. Hai băieți, hai Gamer Legion. Vreau să fie un meci așa, fără emoții, că deja oricum... Hai Galațiu de Lego. Băi, vorbește frumos. Hai Galațiu de Lego. Mamă că e 8-2 și ne-au luat pistoalele, ești bun, nu înțeleg ce se întâmplă ăștia pe counter. Da, dar ăștia, ideea e că ăștia nu se bat deloc pe minți, asta e o problemă mare, gen, adică tu ca CT la un moment dat trebuie să încerci să dai că e point. Bine, i-au și cocușat ăștia economic. Dar au jucat mereu în spate și iar se duc peste neofrag. Hai peste ăla că e budro de tot. Unde ține neofrag? Intrăm, a? Because this is risky, right? I agree with what you're saying. There are a lot of teams that do have a little bit of a hard time figuring out how to play. Uite, vezi, acum dacă ar fi fost de exemplu spre B, erau de abuzat ăștia. Uite, vezi, stau în spate, fac strafe-uri. Just across the board, so I guess we'll see how this plays out now. We're in the 11th round. Bravo, neofrag. Bravo, Dexter. Bravo, Acor, ești Dumnezeu jocului, bă, Acor, bă! Only had to cover the angle. That's the round done, Jason. It's over already. Yeah, Flames is like, I don't want to fight Donut. Are you kidding me? I'm out. I'm gonna go search middle. Hai, un pic așa, rundă cu rundă. Over on the B stream. Am aplaudat și mi-a zis chatul, great, mi-a zis ceasul, great, you are keeping active. Nu cred că știe că eu nu merg de fapt, doar fac fake că merg acum. Mi se adaugă pași. Da, mă, Corino, mă, aia zic. Ești cura lui Corino. Pecorino. Pecorino Romano. Ia mare atenție, ne mutăm pe salon din Trivale, complex Liquid. AVP India. 5-0. 5-0 acolo. Cu cine? Cu Liquid. Da, noi avem Liquid la pic, da. Vezi că poți să facă reverse Liquid. Ar trebui să-i bată pe incomplex ăștia, că nenei cam știu cum joacă, se cam antrenează unii versus ceilalți în mare parte din timp. Te pop, Radu, Andrei, bine venit cu membru, te pop. It's funny because like everyone, it's like the whole world gets to join what my experience has been for like the past like 6 years. It's just like everyone's like, oh, this Liquid team, wow, I haven't. Mai știți băieți, avem pe India. Like this is crazy. How do Liquid fans follow this? And all of the Liquid fans are just like, yeah, first time, boys. Yeah, welcome. Buckle in. This is. Da, stai, Anubis e alta lui Liquid, după care joacă Overpass. Nu știu exact ce e acolo, nu știu exact. Nu știu ce e. 4 floor ce. Noi cam ținem complex să prindă Gamer Legion meci ușor. Și asta e corect. Thanks, yes. Why do you put the voice into it? Nu se șede scena ție. Ruga, Danes. Shout out to Machine, who's casting. A fost coach la o echipă din Danemarca, nu știu dacă la Rally a fost o perioadă, nu cred. Nu, la Heroic cred că a fost. Parcă la Heroic era ruga asta. Și Andrew Tate unde a fost, Andrew? La nimeni. Parcă la Heroic a fost ruga asta, nu? Nu mai știu, a fost oricum de mult timp, coach de mult timp ăsta, dar nu mai știu exact. CT side, they have got so little going for them right now. The problem too is like these haven't even been competitive rounds. No, they have really not. A donat Aurelian 2 euro și le trage acordeon. E rupe acordeonul, ce ai? Dar joacă toți bine, uite, știu că au 7, 7, 7, 8, 4 cu 8. I'll give you something, Jason. Nici că a fost vreo rundă în care au murit toți, mă?
Meciul ăsta? La Nord? Ah, da mă, la Nord, mă, la danezia, la Nord, când jucau cu AZ, cu Kirby, cu MSL, Config, nu mai știu ce mai era, și Tenski sau ceva de genul. Aia, da, Nord. Nord aia, ce crezi, erau echipa lui FC Copenhaga din Danemarca și aveau birourile pe teren direct. Da, marf. Chiar șmecher. Proiectul ăla. Au avut susținere mare. Păi da, dar era oficiale echipa, ce n-a performat deloc. Dar gen, erau părnaia, adică îi băteau toți. Că așa proiectul a fost șmecher, aveau la un dat sponsor Adidas, adică era... Și Cajun, parcă, da, poate și Cajun. Bun. Ca pe o carte deschisă, băieți. Iar moare Neofrag. Se bagă Neo! Aia, zic, mă, băieți, mă, mamă, îi cucușează cu bătaia. Ăștia suntem noi! Bravo, Mihai. Deci, doi, mă, băieți, mă. E bine rău, mă, e bine rău. Hai, mă, hai. You're getting absolutely bodied and bamboozled no matter what happens, no matter what decision you make. Yeah. Am înțeles de ce s-a plecat gol. A donat Neofrag 5 euro, bă, dau afară de la OG. Stați mă că nu se mai... getting flattened. It's 10 in a row for Gamer Legion. They just took over. Do you have any confidence that OG has the mentality to handle this? Not even a little bit. Aruncați-l pe Neofrag la în altă zonă, că... Not even like 10%? Well, the problem was, I mean, what Jacob was saying at the start, right? He said he thought they could win, but that he was never gonna feel really confident. So that would probably be true even if this was like an 8-7 half and it was like really close. You'd still be like, oh, OG could still find a way to lose this, right? Because they just look like a shaky team, and Gamer Legion do 2 at times. But the fact that it's 10-2 and it's been 10 in a row, you got to think for OG. The mental recovery right now. It would be almost unprecedented. I feel like historically, when you get a mental comeback here, it has to start with some really spectacular round, right? It's got to be somebody getting like, you know, just preferably like a sick 1 versus 4, something out of this world that just everyone lights on fire. Then you're like, acum dacă tot ați pierdut un frag sau... Fii atent că s-au stat ținea, mă, s-a dus Nicona, l-a mutat pe ăla, fii atent. Hai, ziceți-vă, bă, că dați de el, bă. Yeah, which isn't going to give you that same energy reversal you're talking about here, but at least it's a 5-on-4, at least it's an advantage. Da, mă, la B, mă. Rotiți un pic spre B, băieți. Le pupa Orian, mersi frumos, Neofrag, care ai donat 5 euro, că mă dau afară ăștia de la OG. Ce troll sunteți, mă. Uite-l pe White care e la major, mamă, ce țipă Chaos ăsta, nu mai are plămâni. Ia zi, White, e Chaos ăsta, se apropie de Adron sau îi dă rușinea Adron pe țipăt? Zi sincer. Ia vezi, mă, că a tras Neo, băi. Mersi la Neofrag. Îi dă rușinea Adron, mă, lui Chaos ăsta, oricum. Getting trucked over and over again. He almost lost that fight. That could have been a really unfortunate event. He gets called to a different position. Cred că e omoară Dexter ăsta. 3 versus 5. This should be their round, no doubt about it. 19 seconds here as Nico does get the kill on Chaos, and he's going to continue. The round is won already. Question is just that they can keep the rifles alive. They don't really need to hunt Isaac. It's not really important here. Just keeping the money flowing is the only thing that really matters. And they're going to get out of their 3 rifles. Am avut 2, nu știu dacă mai contează atât de mult acum. O să aibă și dacă au bonus. Au avut 3 în 400. Uite, acum ăștia au avut 3 în 400 și au câștigat rundă și a scăzut 2 bonusuri acum, știi? Gen au 2 în 400. Și după dacă pierd, le crește iar. Cât timp mai poți cumpăra coins pentru cutii după ce termină major-ul? Bă, știu că poți să dai redeem 30 de zile. Token-ii aia, știu că eu am cumpărat token-ii aia cu DAS 2 la multe zile după major. Cel puțin o săptămână, 2, nu știu sigur. Cred că o să rămână asta cu major-ul destul de mult timp, adică nu o să se scoată prea curând. De-aia zic că suvenirurile de la major-ul ăsta, pana mea o să crească, dar cât să crească, mâncați și că toată lumea cred că ia Mirage, ești bun. Toată lumea cred că o să ia Mirage să pice Hydra. Adică o să crească, dar o să crească doar dacă se scoate Mirage-ul, că altfel... Ce pare vrei să facem, Marian? E 12-3, pronosticul meu 16-4. 16-6 că o să piardă pistoalele Logic Gamer Legion, 16-6 final. Pronostic final. Mention? Bă, un pic decided mi se pare acum așa, gen, nu știu. Din ce am văzut pe statistici, părea un
era 56-44 așa overall, dar contează economia, contează mai multe chestii, adică uite la cum joacă Game Legion acum, bana, și OG ăștia ar putea să facă niște șuste, știi, dar nu... Ai, de ce a tras pe amândoi? Take down Sue, no shot through on this one and a 4-on-5. Okay, here's the next play. Isaac through the smoke. Te bagi sac aici. Doesn't even touch him. Missed shot from Stai, Dexter. a făcut Then the Mihai. op is over and Donut. Vezi că And n-au although nicio the idee game hasn't been despre lost, el, nu? there's a lot of Da, pressure da. applied to it. Trebuie doar And să the fact aștepte să that treacă Isaac smoke-ul is ăsta, că vine ăștia. underneath, Mihai ține în șah pe mid, de-aia doi nu se miște de la B, că nu mai se bagă să ia info acum, nici nu mai au cu ce să ia info, cred. Does he really not know? He's thinking about Da, mă, iar, mă. Doesn't matter. Again, they find him. Molot, they know what Dexter is. He's already got a shot in the middle, so they realize he's going to be here. Everything is Bună, fine și behind him. They lose Nico even trying to get to the bottom side. And they could have lost Flames as well. He was one pixel Bravo, away 2 la from 1 death, și and Dexter now ăsta it's se all cară on de tot. Dexter. His position revealed, and with an AWP running into it, what a shot. Tries to put up the smoke, and there we go. Long flank around coming in from Immer on the other side. Dexter, their whole tournament life could be on the line for this one. You don't know if this is the round that you need at the end. Bravo, Mihai! A ratat ăsta, e bine, că altfel era derby, mâncați. Bravo, bă, Mihai, excelent. Mamă, derby, dacă nimerea asta le lua de 1 la 2. Oricum, ținut bine Isaac, dar l-a luat somnul, cred, ești bun, că i-a tras. Avea un bun acolo, ce era în crouch, pe cutie sus, la forma aia, nu era prin unghi normal, dar i-a tras la bucată. Bine, acolo omora curp al doilea, a omorât 2 frames ăsta care a ratat acolo. Adică a murit și acolo, am murit și eu. Era mai simplu. Yeah. Unreal. 11-3. Unreal. Elimination on the line, and it's OG who is falling apart in this third map. Aggression from Fiku again to find an opening kill. They've at least found that kind of success, right? Where they've gotten aggressive on this part of the map. They found some opening frags. It's just a little too little. It's too little too late. It certainly feels that way, doesn't it? Very, very hard to imagine there could be a comeback from the scoreline. 5 versus 3 here, and all right, Neofrag again reposition. E bine, mă, oricum, 11 pe tero ce ai, e lux. Au pierdut pistoalele, să nu uităm, au pierdut 2 runde de arme, e tank. O să pierdă runda asta, el a deja flank. 2-on-5, so... Am mai întâmplat minuni, dar nu se așteaptă niciodată să fie așa repede asta, la 1 minut în bază, 10 secunde în spatele lor. Nu vă bateți că mă bag peste ei. Adică singura soluție să omoare pe ăștia 2 repede, dar și așa, uite. For Gamer Legion, they don't care what at all. They've gotten everything they need. 11-4, a dominant half, unbelievable. Gamer Legion have set themselves up nicely to stay alive in Paris. OG facing elimination. Ar fi recomandat de către medic, una din 6. Hai, băți. Hai că se poate, ești nebun. Hai că se poate. Cum e la CS, cât de safe e un antrenor, adică de obicei în sport prima dată pleacă antrenorul și aici. Nu prea se întâmplă, aici mai pleacă mai greu antrenorul, știi că în general jucătorii, sunt multe echipe care aduc jucătorii ăștia care nu știu exact jocul. Tu ca antrenor, tu înțelegi exact ce se întâmplă pe hartă, știi? Adică te uiți la demo, vezi tactici, vezi alea, adică doar dacă se toarnă, dacă ai un eagle de ăsta foarte bun și se toarnă eagle-ul, că e bot antrenorul și că n-aduce nimic. Dar în general antrenorul cam rămâne acolo. Salut Rac, poți să scrii pe Discord și scot haide imediat? Adică... cam greu, na, coach-ul cam, nu știu, doar dacă nu ești peacemaker, că peacemaker ăla să moară original, l-au aruncat ăștia, dădeau toate echipele pe peacemaker ăla. Era toxic din câte am înțeles, dar așa în general coach-ul restă destul de mult, na. Dar dacă se ceartă cu analistul, dacă e și analistul de exemplu și zice și Iglu, bă, coach-ul ăsta e bot, e cam, nu prea face treaba sau așa, dar dacă e un coach bun e cam greu să plece. Uite, și ăsta de exemplu rezistă de 2 ani de zile la Gamer Legion, indiferent cine a fost Iglu sau așa, știi, adică e clar că nu la ele a fost problema. Știi că tot nu apar donații și alte lucruri pe ecran? Trebuie să apară un donație. Alertele apar fix pe mijlocul ecranului. Și sbifate toate. Nu văd de ce n-ar apărea. Părere la 18 ani ce repede de ce timp aia. Făceam eu Caterinca mă care 15 ani. Știam că face 18 anul ăsta în mai. De fapt anul ăsta e ziua lui. Nu s-a auzit, azi e ziua lui Lau. Azi n-am de facultate, numai bine am prins live-ul tău. Bă. Na, cum să te explici? Gamer Legion care se pe locul 39, o echipă de pe locul 12 și azi de pe locul 11 pro. Toată lumea bate pe toată lumea. Faptul că a pierdut cu Mongol și cu Complexity arată chestia asta.
Ăștia sunt pe 11, OG. Da, plus că oricum Complexity și Mongol se joacă mult mai diferit față de ce joacă ăștia la EU. Gen ăștia de la EU joacă mult mai bine și mai corect și mai ușor să-ți dai seama de ce fac pe hartă, de ce așa. Aia americanii sunt mai dormiți așa pe stilul lor, adică i-au surprins un pic Complexity, cel puțin că se băgau în continuu peste, nu prea înțelegeau, nu se știa gamerii genul astea, i-au surprins acolo, au câștigat datorită gameplanului. Dar n-a zis, păi da, anul trecut la Major ați uitat că Gamer Legion au avut la Challenger Stage la faza asta au avut 2-0 și i-au bătut pe 9Z și pe Vitality, care Vitality erau buni, nu erau ca fel de buni ca acum, tot erau top 6-7 în lume. De cine i-a bătut? Gamer Legion au bătut și au avut 2-0. Cine i-a bătut după aia? Au pierdut cu Cloud9 parcă un 2-0, nu știu, au... Yeah. You should go naked. Only CT. I have CT push. Big book up. Nice. I plant for donut. CT. CT close. Don't overpeak, guys. Nice. Don't overpeak, auzi? Don't overpeak, guys. Don't overpeak, Mihai direct. Nice. Mihai era acolo, Rainbow. Only thinking you can use this one. I push. Keep this up. Bă, nu vă bateți, Don't overpeak, guys, into an immediate Erau pe unul Vitality atunci? Nu mai țin, mi se pare că nu erau așa buni de aia, nu știu, poate am greșit eu, dar oricum erau buni. Cred că, nu știu dacă Suhi a zis, nu, antrenorul, Suhi cred că a zis, nu mai știu, eu n-am vorbit la pauze tactice, da, la tehnice. Cele mai nașpa sunt pauzele tehnice, că jucătorii n-au voie să vorbească între ei. Și nici antrenorul nu are voie să vorbească. Și dacă e o pauză tehnică asta le ține mult, trebuie să se uite așa în cer și în pământ și să se gândească, să-și regândească toată viața. Ia să ne pistoalele. Oare? Măcar o rundă, băi. Au fugit, atenție. S-au prins, vezi că au venit treia. Hai mă, că asta simt eu că asta e runda de pistoalele și mi-ai poziție bună acum. Acor, mă. Isaac a mai mort unul. Bravo, bă, sfârșit pistoalele! Prima și cea mai importantă, aia e! Mai țipa, copile, că nu mai poți să joci după te-ai amețeala, că eu o să moară frații mei, te-ai roșit la pasă cât ai țipat. Te-ai făcut ardei grase. De-astea, interviu cu Chaos după it was a good game, actually, we played really great, we kept the momentum. Nu mai poate să zică nimic, ești nebun. Mamă, stai și când îmi țipe și vorbește în capul. Mai țipa, copile, că te-ai amețeala, ești nebun. Spune Chaos acum, n-am emoții. E ok, totul e sub control, ești nebun. 16-6 n-are cum să iasă, apare, iasă. Ba da, mă, poate. Hai că e bine, e 13-4, ești nebun. Nu, n-au cu seara runda asta, cu locul cei. Ăștia toți armor mari. Dar nu arunca flash-uri, te rog. Some sort of leadership to bring it back, but man, it can't be easy. And they've already used 3 timeouts in the first half to try and get a little bit of life. Uite, au luat info la B, știu că ar trebui să mai retragă unul acum, cred, nu știu. Verifică aici, acolo, ai timing-ul, ce se întâmplă, mă? A, l-a omorât de extra că era ascuns. Ce se întâmplă, doamne? Bravo, Mihai. An M4 and that might be their salvation. Yeah, that's a big weapon to give up. Bun ofengal aici. Bravo, ești, gata, a rămas friends. Hai, bă, în punctul ăsta la 34 doar se ia runde, poate să rămâne și până în viață. Dacă pierd o dată economia, sunt multe runde, adică o să facă un gamble, un save, o alea. As soon as that position is given up, the one thing that he could have played off was maybe the element of surprise, but yeah, they're going to find him out. They know where he is. Bravo, even if they think it will not be enough. Let's go. 13-4. Gamer Legion just not letting up at the moment. They just keep on pouring in the pain here. Imar has got 14 kills. Isaac has 14 kills. They're having a really, really good performance. Ar juca cu Pain sau cu Forze pentru 3-2? Te gura lui Chios. 14-6, Mihai. Nice. Face ca de pe ăștia. Hai, mă, Mihai, mă. Bun, e idolap, putea să fie și mai bun.
Da, mă, Mihai, bravo! Psihișul ăsta, bravo, bă! Hai acasă cu ăștia, dă biletul Dexter să-ți fac check-in-ul aici. Stă pula geam că ai jucat ceva totuși, nu meriți să stai la mijloc acolo, să te înghese băieți în avion. Meriți să stai la geam, ai jucat bine. Și Flamesy, voiau la amândoi spate la geam acolo, hai. Haide, a plecat check-in-ul, mâncau-ți și curata. A plecat check-in-ul, ești de bun, gata, aeroport, băieți. Fiku tries to recover the situation. A nice first kill, but he's brought so low. And Dexter has to do this individually. E cheos aici pe ei. E cheos, no. Ce mă? E serios, și-au luat 4 runde de care 2 au fost pistoalele. 2 rounds away when all is said and done in round 18. S-a ajuns mă cea de la ieri, 2-0, nu spera nimeni că-i bat pe mouse, toată lumea zicea, domne, îi scocoșeață mouse, nu știu ce. Și acum, îi joacă mâine, hai să vedem cu cine o să joace mâine. Fiku on his own. I think it's Legionnaire disease, isn't it? That's another thing. Hello OG, this is Gamer Legion, next map is airport. Let's go Gamer Legion. I'm sorry I said it before. Let's go Gamer Legion. I feel like that you've had a lot of those moments today. Yeah, I don't know what's been going on. Excelent. Copile, ia mă înțeleg, te rog frumos. Ia ușor, tinere. Dar vezi că se face roșu și după imediat se face alb, ești de bun. Da. Ia un pic ușor. Ce aveți, mă, băieți? There's nothing to talk about on the OG side. We can Ce only se say întâmplă, so voi? many Sunt times, right? prea e bună așa harta asta pentru voi, nu prea vă place. După Mihai, vedeți, trăgea, se uita sus. Că nu vedea nimic oricum, se uita doar să vadă că i-au omorât. Băi, știi cum e, măcar să pună toate pauzele, că au pauze cât runde, ești nebun. Bravo, Andrew. Ce, au avut cotă 3 cu ăștia, Gamer Legion? Nu pot să cred. Aia, pe ce au avut mouse, mă gândeam să fie mai bine un pic, mă gândeam și eu. Abară. Se joacă fără gălă și au avut 1-30 sau cât au avut. Dacă au avut ăștia 3. Nu. 1-70, 1-80. Nu știu că la Counter e diferit, că nu poți să fie egal. Cred, nu știu. Abară. Cum nu poți să fie egal? Nu poți să fie egal la Best of 3. Și nici la meciuri nu poți să fie egal, că nu e sistem de la în care... Au avut 1.40. Pui ca la basket. Nu, au avut 1.40. A, da? Da, zic că e mică la... Dacă are echipă 3, cealaltă are cotă mică. Exact 3 pe oricum. 1, 2! Da, sunt 1 în viață, uite și viața. Bine! That's a nice gift. Sui comes through the smoke, gets eliminated. 4-on-3 now in the post plant. Nu e rău Grenada oricum. bună, cred că ar rezolva multe. Nicu? Ai ce ghinion, bă. They have a smoke, so they could try and go for it. They could hit as well. Yeah, smoking on towards the cave. Hai Actually, că se not on casă, the sunt 1 bomb. în viață toți. But Aho gets the shot onto Dexter, and you got to be careful because Nico is a little bit low on health already. Gamer Legion have such a lot of space to work with here. Bine! Bravo, Mihai. Ești tu pe amândoi, ești tu pe amândoi acum. Bravo, și pe ăsta, ești tu 1 în viață. Bravo, bă! Eu zic, mă, 15 pe 4, hai mă, că pe una știi cum e. O câștigăm noi, dar o pierde ei pe aia. Aruncă-i, n-am ce să... Cât dă bine să joace de la scorul ăsta. Pune rău înainte aici. Hai mă, băieți, mă. Dacă mai bat o rundă Gamer Legion, fac 2-2. Și mai probabil o să joace mâine meci de calificare la Legend Stage versus FAZE sau FORZE. Sau, dacă bat Complexity, ar putea spice chiar cu Greyhound. Cați și curata. Ha, mă, Mihăiță, mă, Mihăiță. 18 cu 6, Mihai. Cred că pleacă 1.70. Spray coming through. Ima just sending some bullets. Why not? Everything has been working. You might as well give it a shot. They're quick in the donut and they want to go for the A-bomb side. They want to try and see if they can keep the speed on here. But Ima gets one. Isak on the other side. Dexter goes for the kill. But that's what they get right now. Nico on a bit of a double. Maybe this could turn it around. Ești iar pe amândoi. Băieți, hai că am zis 16-6. Aruncați și voi Gamer Legend. Mamă, dacă ai nimerit și pe asta ești prea așa. Hai cu 16-6, aruncați și voi runda asta. Still a minute and 18 seconds. All this gap in the smoke though, it's faded now, but this is such a scary position for Kiaz to hang on to. He can swing at any point. They can't do anything to stop this. Nu l-a văzut, nici Fico nu l-a văzut, cred. Eu fi aproape radar, oare? Are un unghi care vede prin dreapta peste cutie. Îi trage aici. Ai. Nu pot zic că sunt supărat. Prostic meu e în picioare. Ai.
Imez mor meciul ăsta. And Nico and Fiku still remain Adevărat, patient, bă, still not planting the bomb. 4200 de like-uri. La 3000 de like-uri pleacă giveaway-ul cuțitul. 1 la 1. One versus one now. And Nico Hai că with Bumbici his ăsta nu team's știe. life in his hands right here. No bomb plan in 38 seconds. He's just going to go for it. Ice cold, out in the open, no smoke, no nothing. He's ready and waiting Bravo, for it. bravo, foarte bine save-ul. Bă, nu... No, does he really? Am crezut că e B, mă. Okay, coming back now, but he certainly lost track of everything. Nico out in the open though is going to give him a chance. A crezut but că e Nico B, wins it. mă. Hai un pic Crezi că eco. e B? După aia de la Survived 66. just barely by the skin of their teeth. Am crezut că e B, bă, nu pot să That's cred așa so ceva. scary. Poți da drumul la giveaway? Well played La on 3000 de Nico, I like-uri nu suppose, dau you drumul la know, giveaway, get știi, just planting out there. He Prea knows așa. there's nothing more I could do. I just have to hope I'm not getting peeked. And even after the fact, Să even dau after they found X2? the bomb, Nu he's cred just că a rămas standing în there, urmă, dar hai să dau un X2. I'm just going to channel all of the energy that I have and just take this fight. And you know what? It worked out this time. Nu cred că suntem mult în 15 to spate, mă, 5. suntem maxim 3 secunde în spate față de... Uite, s-a They blocat need deja. to go on a Eram bine ce ai. 10-round streak, which is what Gamer Legion did do in the first half. Ai zis un băiat că mă OG bucur need to că mimic that to get into overtime. înainte că se ajunge la overtime. Bă, sincer, Frumos ai fane. Nobody sincer nu știu ce să zic neapărat că 15-5, mă. No. Tot. If it does happen, it would Eco, be one of the most bun, impressive bun. comebacks. Eco cu Hero AVP, a? So difficult, yeah. Te pup, Ștefan, te pup. Eco cu Hero AVP, oh, și Not și even cumpără full, necessarily mă, because aparent, of the a? scoreline, but Nu e, că e direct because buy. of just the complete E direct collapse of buy. the team, right? Te pup, Ștefan, bine ai venit. Destroyed by Gamer Legion in that first half. Chiar nu se văd aletele, aveți They de look so dejected at the some moment reason on nu the se văd OG aletele. side. De ce? Te pup, Ștefan, bine ai venit cu membru. Here we go. A little bit of a low go. funds on the Gamer Legion side, but they're still dangerous here. 3 Deagles, an AWP and an MP9. All right, there we go. Chaos. Bun flash ăsta. He was just meant to boost up Acom. They get knocked out. Probably didn't expect the pace of that boost up from Dexter as well. That was very quick, very early in the round. Convincing shot from Dexter. But as you mentioned, there's still some dangerous elements, and if they get kind of too far away from themselves and a couple people picked off by that op, you never know what can happen. Oh. Spam coming through, Acor's tagged down to 90. E spam destul de default ăla acolo, dar Nu, dar aia... intrat la mișto Control cu is going to Armiș get și slowed down. Excuse me, aggression jumping through. Neofrag is lucky to be alive. Acor comes in with the deagle. Off back out in his hands, but Nico shuts him down, and Dexter responds in the A bomb site or the B bomb site as well. And all of a sudden, it's just not for long. Sixth round on the board for OG. Nu, e curat runda asta. Nu știu dacă mai au... E curat, au cumpărat aici toți banii. Și-au luat famoși, și-au luat... Eco atunci să-mi iați și mie 66. No, e 16-le. Nu e 16-le. That's exactly the kind of thing that he loves to be up against. Uite, a luat flash. Și Chaos a rămas în poziție. De ce v-ați bătut Trebuia să se ascundă și Chaos când a luat flash, dar a zis că poate nu-l vede ăla. Nu știu. 15 to 6. Bine, dacă o să fie 16-7, acum se pune. Da, uite, acolo are bani de AVP, e bine. O să fie 16-7, o la zi. La următoarea rundă să aibă bai foarte puternic. Bine, dacă se bagă peste ăsta și se bagă în bază și ia bomba... This is going to be fun for Neofrag. Give him a gift. He's had a rough game so far. Give him a couple easy ones. He's got 3. Dexter chimes in with, I was going to say the final 2, but Nico steals the last one away from him, 15 to 7. Dacă se ține 16 s-a cumpărat anul meciul? Aia mă, câtă gură de babă să ai Michel. Ni merită bine oricum pe overpass. Păi nu, dar 16-7 e același lucru. Rarely have we seen anyone get... Băi, impresiv și ce ai zis oricum, și 16-7, dacă se dă impresiv, n-am să mint. Să zici tu de la 5 de extră 16-7, e impresiv, n-am să mint. Mersi mult. Dar să nu-și bată. Rounds down still. Hai un pic, full it's the focus, gap guys. that makes the really big difference here, right? Is the problem is all you need to do is have one mistake. Be a little late, be a little slow one time, Jason. And how are you never going to be late? How are you never going to be slow? You've never watched The Wires. You don't know what I'm talking about. No, I've never seen it. Hai să vedem, e acolo s-am donat. I'm making you do it one time. I'm going to duct tape you to a couch or something. Okay, Clockwork Orange. Opening Bravo, Mihai. Dar nu mai are smoke să fugă, got an advanced position, but wasn't ready for that fight as the smoke subsided. Ooh, a chance there for Ema to actually challenge against Nico as well. Fire's making this really uncomfortable. Ema's just deploying utility to keep himself safe. A second moment. Bravo, Mihai! Erou nostru, through the flames! That doesn't encapsulate this game so far. I don't know what else does. Atenție! Bravo, Mihai! Haide, mă, băieți, mă, că a rămas bottom fragă ăsta, n-are ce să mai întâmple acasă cu băieții ăștia. The Airport! The Airport, băieți, se jucă mâine! Aia zic.
Bravo, Bobby, hăiță, mâncați-și gura ta. A omorât el, mă, din molotov, mă, s-a făcut molotov. Dar ați văzut ce a făcut? A primit molotovul la stânga. Mai avea un pic și expira când s-a mutat în dreapta și după a stat un pic molotovul ăla să iasă de tot de acolo. Bun. Bă, Mihai, n-am apucat să-ți scriu astăzi dimineața, dar a fost o zi perfectă de Counter-Strike, Legion. O zi perfectă, felicitări. Haide, mă, chat. Mamă. Let's go, Gamer Legion. Let's go, Gamer Legion. Pentru că ați notat, cei care ați notat ați avut de câștigat. Hai, la 3000 de like-uri pleacă giveaway-ul, chat. Bă, cred că dăm... Două Fiți atenți, două cuțite de $100 sau unul de 200? Ce doriți? 2 de 100, 1 de 200. Ah, votați acolo ce cuțite vreți. Mamă, eu am votat lichid cu complexitate 12-4. Votați, 2 de 100, ok. Ok, 2 de 100. Deci, regulile sunt următoare. Scrieți keyword ime. Keyword-ul este ime, iar aveam alea mă de giveaway pe ecran. Păi să scriu și eu, nu? De câte ori trebuie scriu o dată? Da, o dată. Bă, Mihai 29 are, mă, sau Mihai.29? Nu știu cum are pe Instagram. Hai să văd cum are Mihai Instagram-ul. Mihai 29, a scris bine. Da, deci regulile sunt următoare. Follow la mine pe Instagram JAXYYYTV, follow la Mihai. Follow la Mihai. Da, și ați votat două cuțite de $100, da, asta o să se dea acum. Supăra rău ăsta. Asta e că avem prea multe de-astea deschise aici. Ah, mental leave, mă, la Nexa. Mental leave. Deci au 2 cu 2 acum, mă, chat. Au 2 cu 2 acum și o să joace... Bă, sunt 3 posibili adversari în punctul ăsta, chat. Sunt 3 posibili adversari în punctul ăsta. Există șansa să joace cu... Ce au bătut pe ăștia, hai să dăm refresh aici. Ce au bătut pe OG, da? Bun. Deci, dacă... Să zicem că bat lichid, na, că au 1-0, da? Dacă bat lichid, din felul următor, ar putea să joace odată cu FORZE. Ar putea să joace aici dacă nu se întâmplă nimic. Deci dacă dar la Apex cu Pain nu se schimbă nimic dacă e să bată. Ar putea să fie și cu Apex dacă bat Greyhound și fac surpriza cu Nip. Și ar putea, da, ar putea să fie și cu Apex și cu asta, dar în condițiile în care FaZe și Nip bat cam 100% zic eu. Cel mai probabil o să joace cu FORZE mâine, așa pare. Sau dacă fac surpriza complexity, că ăștia lichid au fost un pic instabili, ar putea joace cu Greyhound. Ideal așa ar fi. Ideal așa ar fi, să bată Apex și cu complexity, să joace cu Greyhound ăștia. Ar fi cel mai ușor adversar, dar din punctul meu de vedere, nu, e două cuțite de $100 pentru toată lumea. Nu contează gen cine cum bine. Deci repet regulile, follow la mine pe Instagram JAXYYYTV și follow la Mihai. Mihai abia l-a văzut, da? Merită și niște followeri. Uite, face aproape 9000 de followeri, da? Deci follow la Mihai, vă zic că pune un story la 4 săptămâni, așa postează. Și o postare odată la 2 săptămâni, odată la 3 luni de zile, deci nu o să vă deranjeze prea mult. Hai să vedem ce cuțite scoatem aici. Te luăm un good knife de ăsta la $100.
că e factory new. După abonare ai 20 de minute, hai că scot aia de abonare. Ca să puteți să vă înscrieți toți bine. Then internally they did in the team, FlamesY saying it was just the goal to simply make it here. We wanted them to go further. I think when we first initially saw that Nexa were going to leave the team and we saw Nico come in as a replacement, we weren't even sure of who was going to be the Deci, in-game după abonare, un minut. V-am lăsat pentru giveaway-ul ăsta, da? Dacă vă abonați, aveți un minut la dispoziție să vă Interviu, frate, pentru interviul lui Isaac. E Isaac acum la interviu? Ia. Urmează acum. Ah, ok, bun. Chat, scrieți-mi pe chat, repet, follow la mine pe Instagram și la Mihai. Și asta este. Două cuțite de $100, bine? Hai că am câștigat asta, hai să plece voi draw-ul la asta. Bun. Mamă, dar de ce nu mai sunt cuțite? Așa, nu mai sunt cuțite pe stocă. Hai să plecem, nu cred. Câștigător Mihai versus OG. Pune de acum Andu. Cuțit, Instagram. Cuțit 2, Instagram. Bun. It's still a disappointment either way. Incredibly eloquent thoughts. Hai să vedem ce e pe stoc aici. Putem să scoatem. It is an incredibly tough situation to have Nexa take that personal leave. The team incredibly supportive of that as well. Mamă, prea avem ce să scoatem, chat. Hai că luăm mănușile astea. Luăm două mănuși, aia e. Că aparent nu e pe stoc. Mamă, s-au băgat băieții la clan să joace. Boys, nu uitați că aveți tombolă cuțite și la clan dacă vă jucați un match. O să extrag pe live, adică dacă v-ați jucat, o să iau Excel cu toți jucătorii care s-au jucat aici. Și gen o să văd dacă v-ați jucat. Veți câștiga, nu? 5 cuțite, pe lângă premiile pentru oamenii care se joacă day by day, adică aveți $1000 premii până la locul 20. Și pe care face it points până la locul 50. Sunt 100.000 de face it points și $1000 premii, între care primii 500 sunt cash. Bun. Deci am luat mănușile astea la 107. Hai să vedem dacă vin. Opa, a picat site-ul, mă, ce se întâmplă? Nici astea nu sunt pe stoc. Ceea ce se iau? De fapt iau tot mănuși. Că pana mea nu cred că o să crească mai mult decât astea. Iau niște mănuși. Nu știu, mie îmi plac mai mult astea constrictor astea. Le iau pe astea, aia e. Ia vezi că pleacă interviu. Uite, astea au venit. Nu mai sunt cuțite, mă, aici de bun, trebuie să dăm cuțite minim. Deci Moto Gloves, Transport, Well Worn. Moto Gloves, Transport, WW, asta odată. Ok. He's been having a sore throat and not feeling so well. So he kind of gets. Oh, și-au spart băieții contul, ia vedeți. Catch $50. SteamCommunity.com. Au nebunit băieții, mă, au luat toate domeniile care seamănă cu Steam Community. Ia ce Isaac. But is there any sort of spiritual leaders, emotional leaders in the team that get you fired up when your backs against the wall in tense games like this? I mean, I feel these games, everyone was contributing everything. Different people were hyping each other up. Everyone was calling stuff and bringing great ideas, and I think that's why we came up with the win today. What was something that was super strong for you guys, in your opinion, today? Our reads, I would say, and like our mid rounds. I feel like we played really well. Everyone had great ideas, and I would probably say that. Yeah, and now moving forward, you get yourself into this position. Yeah, that's really high Lego. Get through the legend stage now. Da, mă, s-au făcut 3000 de like-uri, stai să vezi ce Isaac. I was saying, you know, you've got yourself in this position, you feeling confident you can get through the legend stage now? Oh yeah, definitely. We'll definitely. We've been thriving for it since last time we went out, and I feel like this day or tomorrow we'll probably make it. Perfect. Back to you, Fred. Da, auzi că au jucat bine și mid-round call-urile, auzi că au citit și bine, adică early round-urile au avut foarte bune, că i-au citit bine, gen au făcut read-uri bune și auzi că sunt încrezători că o să meargă la Legend Stage. Ceea ce e foarte bine pentru ei. O să înceapă și FAZE cu FORZE în 20 de minute, până atunci ne uităm un pic la Linkuri, bine?
Hai că tu mai scris la giveaway, ne uităm la Liquid aici, să vedem că pare că se termină meciul aici. Being down by what is now such a margin, just 2 more for Liquid to get across the line. We have Overpass coming up next. Now, if you want to use the hashtag BlastTV Major, tag Alex and myself at Sponge at Machine GG. Let us know your să vedem, thoughts on the trebuie să scoatem și al doilea item și and după hai să maybe we can vedem. talk about them in our next little segment we've got Liquid coming trebuie your să way. câștige. Bă, pentru Pichem, da, dar în punctul ăsta eu zic că o să bată FaZe și nici nu o să mai conteze. După meciul ăsta extragem chat, se termină aici, bate Liquid prima hartă și după în pauză extragem giveaway-ul, bine? Nu pot să cred, uite ce fac Liquid, pierd la Force Vibe când se termina meciul în 2 runde aici dacă îi băteau. Liquid should just go fishing here, right? See if anybody oversteps the mark, they can find a pick to get back in. Otherwise, the advised decision would be the same. Pentru vede And you can complex, see nu pot să they're cred că already e pe understanding complex, that. bro. Just some nades, especially if you're on the retail line and you know you're going to save. You want to show some presence. Shoot an alt bullet, spam some bullets through a smoke, throw out a HE just so they don't think you're saving immediately. And that's going to just slow them down on the hunt because I'm sure Hauser, JT would love to get Dacă schidem mai multe minute descalifică, nu, ideal ar fi să fie odată. right there, and it feels like they're trying to really exploit this B defense. Yakinda getting bullied over towards the dark position in multiple rounds. They're more than happy to pincer in on him. He's playing quite far forward, so we'll see if that evolves. Well, that is a gift. I mean, just as we and many logical, critical thinkers have written out the Anubis pick, thinking this has gone Liquid's way, there is just a little glimmer of hope, just chiseled into the stone there with a quick 1-2 punch, 2 frags, and a lost B site. So. Mi-a scos IME 2 echipe de la Pichem. Hehe. Și am au pe mouse, dar numai, bă, nici măcar nu... Nu știu, dar... Singura, adică îmi părea rău dacă ieșeau mouse. Mă rog, nu avea cum oricum să-mi pare că m-am bucurat că a bătut Mihai, dacă ai idee, singura chestie pe care ce-mi puteam să... Așa, micul regret pe care puteam să-l am era dacă era cu fluxul, știi, dacă nu pierdeau fluxul. Dar așa, dacă a pierdut fluxul, bate Liquid aici, se face 2, fac și ăștia 2-2. Și după e ok. Bro, mi-ai dat link-ul inventarul tău, o să mă uit imediat să vedem. Bine? Și vedem exact ce stai în inventar. Repet, mai aveți timp să scrieți la giveaway până să termină meciul ăsta, după care extragem giveaway-ul, bine? Și după ne uităm la FaZe cu FORZE. Regulile sunt destul de simple, follow la mine pe Instagram și... Cocușează mă Liquid pe ăștia. O să vedeți că la... Eu zic că se califică Liquid la 2-2, sincer. Și ce credeți? Liquid se califică la 3-2, ascultați-mă pe mine. Toată lumea o să-i spună că trec mai departe, că au jucat, vezi, domne, bine aici și și-au revenit și așa. Ce crezi, la Legends? 0-3 direct. Nu, glumesc, la Legends trec mai departe și de la Legends. Cred că o să ne stice Pichem un Liquid ăștia. Ce ratings? Imediat, după meci ne uităm și la rating, facem, extragem giveaway-ul. Easy peasy, bine? După meciul ăsta, hai să vedem și noi ce se întâmplă aici la prima hartă. Because they're so focused on Nitro here, you can see how like focused on his position, they just come on through, nobody really looking. As you can see, they're trying to transition in the side to get that bomb down. And yeah, the shake of the head, and tut of the tongue. This one has gone down the gurgler here. Team Liquid looking to pick up their map choice. If they can get it done, it's just 3 AKs, 2 Deagles. Bă, nu mi se par stricate Pichem-urile, având în vedere că am făcut 2 versiuni de Pichem-uri, aia de pe TikTok și de pe Shorts și asta pe care am lăsat-o după ce am început prima zi și am schimbat, având în vedere că ies, cred că amândouă, din punctul meu de vedere, nu cred că e stricat, adică, pana mea, în prima versiune am avut FORZE și Pain care trec mai departe, nu? Și Pain și FORZE trec mai departe, din punctul meu de vedere, adică una din ele trece. Și o să iasă oricum restul de G2, ENS, FAZE și așa, adică mi se pare... Ia vezi că e cara OC 18 cu 9, ești de bun. Nitron 17 cu 8, se vede mă că se joacă versus ăștia din NA. Au alt confidence. Bă, dar ambele picuri ale mele sunt destul de confortabile. Chit că n-au ieșit Mongols și cu Gamer Legion la 0-3 și la 3-0, o să iasă astea jos, că sunt cam toate în joc. Yakinda was not expecting that. A clean headshot from the Norwegian. And now that pressure comes from both fronts. He's loud about this. Forces Osi to acknowledge. Takes the shot. Looks for the finish on the spray. Chips him down. Now they can combine. Wow, Chiclid. Floppy and Halzug not giving up.
But still Nitro an issue. As a headshot comes through, damn, Halzak on the D, on the rifle. He recovers and Colsay play on. Now, whether or not they can bring this back into a really competitive fair and then take us into overtime is a different conversation. But in terms of a little bit of confidence, mai mie mi se face chef să mă joc. Bă, și mie mi se face chef, dar o să avem timp după, o să ne jucăm la clan, cred că după ce terminăm major-ul o să ne jucăm 2 săptămâni în fiecare zi la clan. O să înceapă ceva frumos, dar nu pot să vă zic ce. Dar până atunci obișnuiți-vă să vă jucați la clan. Repet, intrați într-o tombolă de 15 dacă vă jucați cu care un meci, cu lobby full. Dacă sunt oameni toxici, faceți-le report. V-aș juca foarte mult și aș insista. Chiar cred că o să... Chiar cred că o să dau reward-uri, adică la modul gen cine o să dea report la oameni care pe bune sunt toxici, adică să nu se abuzeze de chestia asta. Chiar cred că o să dau niște reward-uri, mă gândesc că poate să fie lumea mai implicată, știi, la partea asta de report pe toxicitate, pentru că oamenii sunt nervoși și meci, dar după ce trece meciul nu mai dau report, știi, și atunci... Elige's Molotov implies he was quite close. Fang will burrow into the smoke to try and build upon it. Already a nice kill. Iar joacă Valor CS. Ce fac mă lichid ăștia? Fac choke? Era cineva, sau câți de aici se uitau la major-ul la care lichid au făcut choke cu Luminosity? Au pierdut de la 15-6 și de la 15-9. În semifinale, da, și ca versus SK versus brazilieni. Iar runda aia care a făcut Zerac pe aia la back, a sărit și le-a dat un scopuri. A fost 15-9 pe harta aia, le-a luat Colzera runda aia după care au făcut comeback 15-15 și după pe cash au avut 15-6 și au pierdut de la 15-6, au făcut 15-15 și au pierdut overtime. 2-0. Da. There's not going to be any more than just those exits to get themselves away. Și îmi pare că era simplu aia. So Cole will find themselves a ninth. Yikinda will not be saving anything. Naf holding on to his M4. Da, 15-9, 15-6 a fost, da, lichid egal choke, da. Și mai mari choke-uri ăștia lichid oricum. He should be fine for this one. După Astralis în perioada până să câștige major-ul. Astralis până să câștige major-ul și de alea erau nu ca ultimii choke-uri. Pierduseră orice meci care se putea pierde aici, nebun. Și mai mari choke-uri au fost Astralis. Ca să ajungă să câștige, au pierdut multe finale, multe meciuri. Yeah, oh damn, the flash was a second too late now. Cine bate în retur Real sau City? Nu știu. E greu meci. Poate se ajunge la penalti. They just need to keep doing that. Just another what? 6. Am o lichid, nu mai luați o rundă să dăm niște giveaway-ul ăsta puternic. Bloody hell. Anything's possible in the wonderful world of Counter-Strike. Yeah, I mean the fact that within the opening, Liquid found 3 to at least find 15. OT at a minimum, but they will not be happy with that. If this goes all Bă, nu consider că a fost furați Real, adică chit că ziceți voi că la golul ăla, adică e sfa Real, dar la golul ăla știa că ar fi și mingea afară. A recuperat Real mingea după că a dat pasă pe Camavinga cum a dat-o, că n-a fost Rodrigo ăla, a stat pe călcâie și iar l-a depozitat ăla. A recuperat Real poziția atunci, adică nu poți zici că de-aia s-a dus golul și că gata, știi? Că erau 6-7 oameni în fața careului acolo, dar dat ăla cu foc ce-ți faci? Considering the bias on the map here. Dai seama că și mi-ar fi convenit să intervină Varus să anuleze golul, dar hai să faci. Nu răspund la Nightbot, nu câștig, doar scrie pe chat și apare automat. Ențurile alea nu știu să zic, unul sigur n-a fost că a sărit din picior în mână și dacă sare din picior în mână ca apărător nu se pune. Celălaltul a făcut la mâna, ținea mâinile la spate și iar nu se pune, deci. Dacă au fost altele, poate nu le-am văzut eu că se mișca bine televizorul Olivia. Out in the next round of play. Won't even be possible for OC unless it gets dropped. And yeah, Naf's being dropped. The rifle into the hands of the aforementioned Orpa. Grim could be victim to that Yikinda P250, the perfect weapon to finish off that low HP. Oh, just safe from the nade, but during the obscured view, JT's caught. OC, he scavenges away Naf's rifle and puts it to good use. If they go and knock on the door of A right now, Nitro, well, this is a rifle that can be picked up here. Yeah, and just a whole lot of info. This round's scary. Nitro just blocked A. Right, this is what I was bringing up here. He still had a smoke, so he's blocked A, and this is going to buy 20 seconds for Liquid to find out where they are. Rotate across the map, now put these two rifles in better positions. This is not the way you'd want things to close down if you're complex. Se joacă overpass prima hartă, e groasă la FAZE, atâta vă zic. FORZE sunt numărul 1 pe overpass. Și e harta lor, i-au bătut pe Navi pe overpass, sunt morou. No way of knowing. O să fie greu. Sper să bată FAZE 1-2, dar o să fie greu. Okay, it feels like they're running into
Bine, FAZE văd că au overpass pe ends at the same time, dar joacă bine FORZE, au un stil. Au un stil. Asta e. Asta e. Nu vor băieții. Vor băieții să închidă. Bă, oricum este NIP 100% la al 4-lea pick. NIP al 4-lea pick e bat pe Greyhound de aia, nu cred că discută NIP cu Greyhound de aia. A pierdut 16-0 cu Apex Greyhound, sunt morți și sperăm că FAZE să stăm pe spate după doar să ne mai intereseze a treia zi. A treia zi să nu uităm doar la Mihai și atât. Mamă, dacă batem ei se califică și la Legendary, senzațional. So there are the problems I was talking about, right? There is a buy, it's just not the best of. The U2, it's there, but if we find ourselves in another... Am intrat la 15-6, am intrat la 14-5, force buy pentru Complexity, 4 pistole. Maybe starting to feel the heat right now. Almost definitely. Cool lineup from Halzak from that T-stairs position to get Floppy in and call a main clear. No, Mihai nu e calificat la mage, trebuie să bată meciul următor. Da, și eu zic că e gata. 5 la 3, mai au un singur smoke. Doar să nu facă flop pe ăsta vreo un mușluc. Vin și eu, si ăsta... Ești înainte, mă, tu? Nu știu ce înseamnă înainte. Sunt 3 la 3 acum ăștia, era înainte, nu sunt 2x. Nu pot să cred. Mai erau 5 la 3. Nu pot să cred că fac licky choke. Nu se poate. Nu se poate. Cum pierde 5 la 3 licky choke-uri infect. Descrieți-mi o singură dată, să știți. Dar oricum sunt din 3500 de oameni. V-ați înscris la giveaway. Acum ești tu înainte. V-ați înscris 2300. Da, mă rog, merge și așa. Aveți regulile dacă vreți să fiți eligibili, le aveți pe cum zice, pe ecran, da? So another partial buy here from Liquid, which means complexity maybe get up to 12. Then we see the guns come out again. And I had that conversation about the orbs, where are they at? And how many was it? Was it 3 alive? Like you could have had a pretty valid attempt into this one. Cum le place numai lor. If 3 people stayed alive, they could have dropped down fours. They could have bought. Okay, well this, yeah, it's getting closer than it perhaps should. Certainly in Liquid's mind. And that's backed up more so because I just spoke about how many silenced M4s they had in the previous. 4 out of the 5. So it definitely could have dropped. But playing with fire here. They're rocking this same situation again. 4B on the stack and just 1 player lingering mid or A. The criminally undercleared corner, and understandably so. You can see Naf with his snub-nosed pistol, hoping to be overlooked. Diligent stuff from JT, maybe. Recomandam Miples un parfum fain de Cada. Nu știu, frățiorul meu, că nu mă pricep. Eu am să faci ca toți românii. Au luat la eco, mă. O face Florin Radu, runda vieții. Tags up OC, a leg shot through the smoke. They've lost the bomb. And it seems they may have lost the map to this limited buy. Less Nitro, the solo A player goes down and Fang can go round the world for the rest, but with 30. Oricum ăsta are 30 secunde aici, ești nebun și nu se mișcă. Înțeleg de ce nu fuge Nitro ăsta de el și se bate aici cu el. Ce facem ăsta? Se bate cu ăla, n-ai bomba picată în B, mai sunt 23 de secunde. Of complexity forcing this comeback Sal. join them. 16 is found. Took a little longer than they would have liked, but Liquid. E bine așa, ești nebun. Hai să plece giveaway-ul ăsta, chat. Hai să câștig și eu. Dar nu înțeleg de ce nu mi-a trimis monușile astea, ești nebun. Lol, uite ce poze mi-a trimis. Ce poze mi-a trimis ca pe primele live-uri. Ia uite. Calitatea e bună. Boys, de câte ori extrag? De câte ori extrag? 2, 3, 4,
5. Ideea în felul următor, că extrag gen, să zicem, dacă votați 3, extrag de 3 ori, primul câștigător e al 3-lea cum ar veni și după următorul câștigător e persoana de după. Dar vă întreb așa, na, să nu încerc să extrag o dată și pică cineva pe care știu eu sau de asta. Ei. Hai să vină și al doilea cuțit, că după e gros. Uite, a venit și unul și ăsta. And drops constructor. Mă rog, sunt 2 mănuși practic, că n-am găsit cuțitea aia pe stoc. Mănuși. Bun. Uitați așa, aveți și giveaway, da, pe hellcase. Don't forget that, da, aveți giveaway aici, mai valabil 5 zile, $1119 în skin-uri, dacă te puteți pe hellcase, $5 cu codul JAXY, super simplu, bine? Și dacă se bagă băieții aici la clan, pregătiți-vă și de joacă la clan dacă vreți. Bun, repet, regulile, trebuie să, mă rog, ar fi ideal să aveți Instagram pe public, dacă nu-l aveți pe public nu e o tragedie, dar regulile sunt destul de simple. O să extrag acum, să vedem ce ați votat. De 3 ori ați votat să extrag, da? Deci primul câștigător e cum ar veni a 3-a persoană, da? Hai să vedem. Hai să pregătesc cu un mini timer de ăsta. Sau de fapt nu, lasă să scriu după. Prima dată Pro Cristian Matei. Lasă să se încarce tot, poate mi-arată de cât timp s-a abonat. Shadow Prof, uite, care a spamat acum. Bun, bravo. Păi da, dar poate nu scrie într-un minut, poate e în spate pe live. Te mă bucur, frate. 58 de secunde ai la dispoziție să dai Instagram-ul. Deci intrăm și la băiatul ăla pe profil. Pare cont fake? Pana mea. Reroll mi se pare, clar. Dacă nu scrie până 3 secundele astea, da, e reroll. Nu mai are cum să scrie. Reroll. Nu mai fi troll, băi. Nu mai fi troll. Ce, ne uităm la FAZE cu FORZE, da? Că la Complexity cu Liquid suntem ok, dar nu... Ok, mergi tare gen? O să fie greu la FAZE cu FORZE. O să fie greu rău de tot. Asta echipe bune? Ce anume? Mă rog, FAZE știu, FORZE aia sunt buni. Da. De un fel de... N-a Liverpool... Scris. Mai departe, Juvinho. Bayern. Bă, FORZE aia... Nu se neapărat Liverpool, sunt un fel de Napoli, așa să zic. A scris băiatul ăla. Unde a scris? A scris, dar era de la cu Hyde. Ok. Underline Dobrin nou. Ok. Păi oricum are și băiatul ăsta, ar putea să fie al doilea câștigător Juvinho. Vedem dacă scrie în timp. Pana mea, dacă nu mi-apare acolo nu pot să văd pe chat. Bă, pe unde văd cum urmărește, stai să dacă urmărește și pe Mihai. Repede. E Mihai. Caut la follower la Mihai. Da, mă, uite. E și la Mihai la followers, da? Bun. Deci de Dobrin e primul câștigător. Îl trecem aici. Și al doilea câștigător, Juvinho, mai are 7 secunde să răspundă. Păi nu n-am dat de 3 ori, ce fac? Dau de 3 ori de fiecare dată? Dar am dat de 3 ori prima dată, după următorul câștigă. Răzvan Bolovan. Că dau de 3 ori de fiecare dată, n-are sens. Dau de 3 ori pentru primul câștigător, că dacă am 5 premii, ce fac? Dau de 3 ori, nebunesc. Oricum e random. O să dau de 10 ori până o să pice ceva pe care e gen vreun membru sau ceva. O să vedeți. Dacă vreți mai dau niște roluri după să vedeți. Doar conturi fake? Hai că doar conturi fake, care sunt imediat, bă, stai de mod. Uite, nu urmește pe amândoi. Răzi 98. Felicitări. Păcat. Felicitări. Bă, tu chiar ești trist, bă, glumești? Păcat, am avut și o speranță. Că am zis că, bă, m-am implicat și eu aici în stream-ul ăsta, poate am și eu noroc. Dar, păcat.
Da, mă, gata. Felicitări. Mesaj peste 8 zile, da, să vă dau itemele. Mesaj peste 8 zile. Mesaj peste 2 ani. Da, uite la FAZE cu FORZE acum. Și mai ținem un ochi și la Liquid cu băieții. Dacă vreți să nu vă mai uitați, sau dacă, cum îi spune, nu vreți să mai uitați la FAZE cu FORZE, nu puteți să băgați un meci aici în clan dacă aveți oftă de counter. Nu uitați că intrați o tombolă cu 5 cuțite dacă vă jucați un meci cu lobby de ăsta full. Sunt o grămadă de lobby-uri care mai au nevoie de 1-2 jucători. Invitația de la clan aveți în descriere, adică vă puteți juca lejer. Și e Infernul Decider. I have a banger of a game and it's going to be even better because Scorny and Launchers are going to be casting it. Oh, thank you, Sam. Thank you, gentlemen, for your analysis. Hai să ne uităm la ratinguri, da, să ne uităm la ratinguri la Mihai, că n-am apucat să ne uităm la ratinguri. FORZE versus FAZE. It's a rematch. Mamă, 1.30 Mihai. Am zis mă că pleacă 1.70 pe Ancient, 1.69, ești bun. And I think that there's going to be a nice battle of the in-game Bun, oricum. Rating, pana mai, eveniment bun până acum, 1.18, tank, ce aveți? Tank Romi, heiță. Super consistent, super. Constant, mă rog, consistent, că nu e maioneză. Bun rău de tot. Și acor bun. Și acor bun. Păcat, Pomiraj a jucat prost, Ancient bun. Da, Mihai a fost scary și nu 20 cu 9. Haide, FAZE clan! That's all that experience coming out of him. But without further ado, this one's live, folks. FORZE coming at it on Overpass, their map pick, and we have to keep close eyes on Zorte. In their last head-to-head between these teams, he got a little bit quiet, to be honest, and I feel as though FORZE are definitely leaning more so on a performance from Result. That's not something we've got so far. Rain's gonna tap 2 out, Broky comes up from Connector, so all is good here for FAZE. They contain that initial burst out through bathrooms, but I'm concerned for the FORZE formula because of the fact that Result has been absent in the first 48 hours of this event. It's not the Result that kind of took them as far as they did in Pro League. It's not the Result. N-avem ce promovare la challenges Shalfie. Ia vezi la White pe story. But at least the silver lining for FORZE is that Zorte has gone above and beyond, even more so than when the last time they met. Agush comes back and Zorte is now low, done and dealt with, looking like a CT-sided pistol here for FAZE. Am pus poză cu Mihai, mă White, Very much is. And yeah, FORZE will need every little inch here. So good interview as well from Zorte before the game started. I think my favorite part about it, well, first of all, such a clear speaker, and obviously, you know, English not being his first language, I think he did a fantastic job of explaining his thoughts. I thought the cool part about the interview, the part that stood out the most to me, was how, you know, Dinko described him as one of the best players right now, one of the best players in the stage, and him saying, well, you know, we've played some good teams, but we haven't played a team as good as FAZE, and that's, you know, air quotes on that. That's to say that, you know, understanding that he wants to keep his rating the same way it is. Hai că am uitat să mă uit la Marian în inventar, că mi-a zis că are un cuțit și dacă mai crește prețul la el. I think that's for sure, but really cool. Hai că mă uit pe al doilea ecran, bro, să nu întrerod meciul, bine? Te-am lăsat te pup, Andu, te pup. Ciao. Vă salut, băieți, și să ne auzim cu bine. Probabil mâine, când joacă, la ce oră sau cum? Bă, stai un pic, nu prea se știe mâine, pentru că toate mâine sunt doar meciurile de 2-2, știi? Și poate să pice la orice oră, mâine depinde cum se extrage, poate să pice la 12:30 și după se joacă ASAP meciurile. Bine, pa, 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 then the competition kicks up a notch. Then we get to know as Maniac painted it is really the birth of a new star in Counter-Strike. Să-l mai ții așa skeletonul, o să crească în momentul în care se scoate Fracture din punctul meu de vedere. Alea Damascus Steel, nu știu dacă o să mai crească neapărat, dar Skeleton Crimson în field teste de gen un fel de Factory New, că nu există mai multe field teste de la Skeleton, știi? White e admin acolo. White e admin, el lucrează la FAZE. Very true indeed. Rain, gonna just rack up some easy ones. USP's out, 4.5. Broky jacks the ace, but Rain, that's somebody who, you know, while we can sit here and say that Zorte looks fantastic. Ar să bată FORZE și să joace Game Legion mâine cu FAZE? Nu cred că e bă. Ah, da, și asta e bine, da, e important să bată FAZE, să scape de FAZE, Mihai, ești nebun. Scape de FAZE, la știtul așa nu. When we talk about Rain, we have to talk about Rain in the context poate ne uităm și la NIP, depinde să vedem dacă suntem la 2-0 aici sau începe NIP mai repede. And that can be after like a really dismal smaller events that preceding the big ones, and he can still somehow just get it together when it matters the most. So pressure not a problem for Rain, consistency when it matters not a problem for Rain, and because he's such a front-facing figure on the team, Kerrigan's stats aren't that good. His stats are so much more important
as an opener for FAZE. Gata, boy, se uită la meci liniștiți. E important să bată FAZE, că scapă, adică se califică, scapă Mihai de ei. In terms of opening attempts. So really important that their two riflers that take the entries really do have a high percentage of 5v4s to start off rounds. And chiar e important să califică FAZE. Rain has just been, I mean, I think he's gone from, you know, just mamă, dar o să fie derby la Mihai, bă, pentru că ei aleg overpass și FORZE se joacă bine rău overpass, i-au bătut pe Navi. Hai să vedem că momentan au început bine FAZE, poate nu mai este așa bun pe overpass FORZE, dar știu că joacă bine, am văzut meciul la cu Navi, nu cred că Navi se crește pe overpass. I feel like he's only going to power up further. Deci majorul trecut chat, au pierdut de la 2-0. Acum se crește de la 0-2, ar fi tankerul de tot. They start stacking up in front of that MP9, so Robs will rob one back. Brokey on the A1S gets busted back by Resalt. Good sign for Resalt to be kicking it up a notch already. Kerrigan, whose individuals have been in question, if he can just get the jump on Jerry, right now with this timing, Shelfie goes down easy. Shelfie's so low on health that one single bullet will make a difference here. Shelfie, AK in hand, and Kerrigan doesn't know where he's at. Come on, Kerrigan. Ce unghi ține Kerrigan aici, bine rău de tot. Oh, he did such a good job here. He's locked off the rotation out, and they're looking to be a swing. Shelfie is wondering if he could put the bomb down. Kerrigan hasn't moved towards the other side of the map. One bullet. Oh, one bullet anywhere on Shelfie. Da, mă, cari bobunul la 2, mă, băiat. To keep FAZE's win streak going. Yeah, that's solid. The trades were on very slim margins after the 5v4 Rain going down, but FAZE kept one going every single time. Interesat momentan Marian de trade-uri și așa. Îți mulțumesc frumos de donații și de susținere, dar momentan nu sunt interesat de trade-uri. Mulțumesc frumos. S-a luat un post down să fac un pot investi mai bine în major de pe CS, bro. Dacă mă întrebi asta, probabil nu știi cum funcționează sistemul și probabil nu o să faci investiție corectă. Investițiile oricum de la majorul ăsta, având în vedere că e ultimul major și că toată lumea o să investească în orice ține de majorul ăsta, o să se vadă long term, adică nu știu. Ana, era bine să fi luat pick-em-ul de la început, că dacă nimereai pick-em-ul și gen luai ăla cu 3 token și așa, scoteai banii pe el, știi, adică... Vedeți că tot dacă e ăsta de 10 euro, un token de la o să fie minim 3 euro din punctul meu de vedere. Ca ta cost să cumperi un token de la, știi? O să fie minim 3 euro și atunci eu zic că scoteai ușor banii înapoi. Dacă făceai diamond, de exemplu. Dar acum nu știu să zic, e dificil. Adică exact același exemplu cu Outsider, sau toată lumea se așteaptă Outsider să fie noile titanuri și așa, o să fie la valoare nici măcar la jumate din Titan, dar în 4, 5, 6 ani o să crească, pentru că acum momentan sunt foarte multe. Da. Plus că oricum există foarte mari șanse ca lumea să le ia și să le ține doar pentru că nu sunt și atunci dacă lumea nu le folosește și le pune pe arme, o să crească prețul lor. Și ultimul major s-a anunțat Counter-Strike 2, că se lansează în vara anului 2023, adică luna următoare, începând de luna următoare până în august, se poate lansa CS2, știi? Și atunci, da. Iubire, mai ești pe live, îmi faci și o pizza? Just feels as though they can play the time, good communication, well tethered, and get the best out of two players who they otherwise don't need to rely on. Resalt also up there. Oh, I like some FORZE propaganda here on Overpass because the map that's missing because they got out mind gamed in the veto was Ancient, and they're on something like a 10-map win streak on the map. And that's not one of the teams we're looking to be like, they're the best Ancient team in the world, but they've actually got one of the strongest streaks, including wins over Monty, Navi, Maus. Lots of tier 1 victories here. 8 seconds, Mo. Bomb's getting planted, which means hands busy. Nice swing. That's a shot from Kerrigan. Won't finish it all off, but Zorte gets flanked by Twist, so it still goes down smoothly. Kerrigan, that was clean. I'm talking insta headshot with an AK-47, and I think that's what în august, ca să păstreze data lansarea CSGO-ului, n-ar fi spus în august, dar nu știu ce să zic, habar am, vedem. Pe 30 de august, bă, eu am anunțat Summer 2023, dar nu se știe concret exact. Și apăți Robs e din naștere la ele. E din naștere la ele. Un mesaj de blocat, dar he obviously went into superstar mode to make that happen while Kerrigan's struggles have been so consistent.
Yeah, the twists recently only okay as well. Definitely a lot that of one-off maps. event, man. Yeah. You know, he said he did fully focus on winning. That's all he wanted. Yeah. And you could see it in his gameplay and in his performance. We have the twist tweet after Rio, talked about the exhaustion, but you know, a bit of a break coming into the major and still coming in a little slow. So Kerrigan's taking heads off like he did it inside the A site. We're good, but Shelfie's gonna get hyper aggressive. Already through Monster. Frag grenade with his name on it. Half his health is gone. Oh, they do such a good job of countering. So they counter this lurk smoke by, first of all, nading to delay, spamming, and then throwing a late molly after 7 seconds have passed to make sure no one can scale on the outside. That's a tactic shutdown, and the counter tactic here with the boost. Ooh, Brokey. Lucky that's a leg. Yeah, gonna take Jerry down to 16. Ce să vezi, bro, partea dreaptă? Sub webcam-ul meu nu se vede nimic. Nu pierzi nimic. Webcam-ul mic nu e mare, puteți să fie mai mare. Se vede kill feed-ul, se vede tot. Ok. Nu e problemă. Joacă Mihai, a bătut deja Mihai. A bătut deja Mihai. I do like that they're working simultaneously. Mamă, e bine rău, am început bine rău FAZE. Dacă e bat pe harta asta, dar nu m-am uitat la procentaje, ce procentaje spun eu, ia. Ce procentaje sunt pe nuke, chat, ia. 57% FORZE, 50% FAZE. Dar FORZE au pierdut cu Spirit, Ignatius și Eternal Fire și au avut pe Leaking, Looking for Orb, ca Aurora, da, pana, diferență de tier mare, zic eu că e bad FAZE pe nuke, to be honest. Inferno Decider, a? Da. Jerry low HP as the tip of this spear. Oi, moare aici ăsta. Nu s-a uitat cărat ăsta. E rain. Let it rain, man, let it rain. Inside bathrooms. Bomb taken down. They just want to try to save that Zorte op. He's got 1 health. He is dumped. Or not. Okay, no scope. No need to da, no need to It da. looks like he's actually going to get away with this. Rain gets a chance to peek. Denied. Nice. So 2 down from Zorte to keep an op, a silver lining if there will be anything. 3-0 FAZE, să vedem. Pe ce stream se joacă Nip? Pe streamul ăsta sau pe streamul celălalt? Even if it's a T-side op and even if, you know, there's probably not going to be a full buy behind it. So big save here from Zorte. Let's see what he can do with it. But deci ăsta e pe Blast Premier. And I want to even, you know, considering the circumstances. Asta e pe Blast Premier. Și Nip cu Greyhound de tot pe Blast Premier. Deci Nip cu Greyhound se joacă tot aici, tot pe streamul ăsta. Deci nu se joace în același timp. Iar la Apex cu Pain prea ne interesează nimic, sincer. Oricum cred că bat lichid, mă. Dar ideea e că n-au pus să pice Mihai, n-are cum să pice Mihai cu lichid, ceea ce e bine. Poate cumpără cineva numele de Outsiders ca o major pe felul tău. Și legătura de Outsiders nu există, nu era ca și cum s-ar fi calificat o gașcă de prieteni. Ei aparținau de Virtus Pro, doar că nu le dădea voie, Valve nu le dădeau voie să joace cu numele. De fapt, toți organizatorii de competiții nu le dau voie să joace cu numele lor. Pentru că Virtus Pro avea legături la momentul respectiv cu guvernul rus, după care a fost cumpărat de unii din Kazakhstan, Armenia, parcă nu, Armenia, a fost cumpărat de unii din Armenia, au investigat ăștia tranzacția și au zis, băi, ok, tranzacția e legit, totul se întâmplă acolo, probabil și așa și o sală, adică, na. Dar până să investigheze tranzacții și așa, legendele sunt cei care au câștigat meciurile trecute. Nu, legendele sunt echipele care au terminat 3-0 sau 3-1 la RMR. Și mă rog, unele dintre ele, cum ar fi Bănea, au jucat Decider, că Gamer League puteau să fie direct la Legends Stage, că au jucat Decider cu Bănea, de-aia au bătut Bănea. Și atunci, na, depinde foarte mult de și de chestia asta. Uite, Into the Bridge la fel, au avut 3-1, au avut cel mai bun seed dintre alea cu 3-1, s-au calificat direct. Dar most este echipele care au terminat 3-0-3-1. Una din America și restul din Europa. Înainte avea legătură cu formatul vechi. Întrebarea nu era să știi, adică formatul vechi era dacă ajungeai în play-off, adică dacă ieșeai din ultima grupă de la Legends Stage și ajungeai în sferturi, aveai asigurat slot la Legends, dar era un format destul de greu, adică destul de greșit pentru că, mamă, dacă avea un AD omoră pe toți. Era un format destul de greșit, că erau echipe care se jucau doar în circuit de major și nu era fair, știi, adică doar farmau banii de stickere și se jucau doar la major, adică tipul nu participau în niciun alt concurs, Vega Squadron,
Ce mai erau? Flipside. Cred că au luat info mult aici, că dacă l-a văzut Rocky pe cradă la cât făcea rush în stânga, cred că știu că partea stângă e liberă, doar că n-au smoke, asta e problema. Sprout a ieșit, Sprout nu a ajuns aici. Sprout nu e la Legend, au trecut la Legend, dar nu s-a calificat. Opper over towards long, contact found, Brokey dead, the duel is won, op v op, and Twist's front sight switches to the sniper so he can fall back and save. They call it quits, and FORZE, saving that op from the last round, using Crad through playground quick, will find their first in these 6. Yeah, such an industrious round here from FORZE. Both da, puteți da back să vă uitați și la ce a făcut Mihai, a fost spectacol, pe Ancient cel puțin i-a spart cu bătaia. Mirage a fost cam meh, dar na. Taking this timing, running through long, you know, barely surviving through both mollies, but ultimately continued forward with the same plan. Just made sure, I guess, to wait so that there was no long push that could counter him when he didn't see any action. Poți să crezi ce a făcut Crada ăla, incredibil. Close, and honestly, the fact that he stayed alive for that entire Iar să prestate la 5. Bă, ideea e că aici, dacă nu iau runda asta, rămân fără bani, oricum e o rundă proastă. Uite ce utilități au. A fost un de derby. Am extras, zicea, giveaway s-a terminat. Dăm și mâine un cuțit dacă bate Mihai. Mă rog, să-mi da 2, dar... Relatively unpunished. You know, door gets blown open. You've got to respect the fact. I mean, when Twist goes down into con, there will never be... Oh, wow, what a spray. Leave it to Rops. Not only result down to a quarter, but Jerry just straight up killed from 2 sprays on the wallbang. Let me tell you right now, when Twist starts going down con next round, there will never be a round that he walks into that door blown open without a smoke. And that's just the modern meta right now. So, but you know, FORZE trying to play cheeky. Of course, that's who they are. Oh, Rops with another spam wallbang. Nasty. Into result in the back of con as well. And you can see FORZE are just kind of trying to cheat all of these little timings when they can, but taking some overt risks in FaZe's eyes. Well, these risks come with no reward. Down by 2 already. Depinde de ce sita Game Legend, dacă termină ultimii din cei 3-2, probabil se joace cu Navi. Bă, nu contează, frate, că la Legend Stage, la Legend Stage are presiune mare pe echipele favorite. Adică dacă Game Legend ajung să joace cu Navi, o să aibă toate șansele din lume într-un best of 1, credem. Adică i-au bătut pe Maus care sunt acolo, gen, la 2-3 locuri de Navi. Da, într-adevăr, sunt balauri Navi sau așa, dar la best of 1 la sus și voi bate toată lumea cu toată lumea. Să fim serioși. Nu contează acolo, e un pic măcar în la 2. N-ați văzut că ajung Greyhound să bată la 2-1, Mongols și de-astea, adică... Gândiți-vă că Game Legend au bătut Maus 2-0, au bătut OG 2-1 și au pierdut cu Mongols. Și Complexity care ce crezi? Pierd cu Liquid și ce credeți? Liquid ăștia au fost până aia, abia au bătut pe Fluxo, da? Uite, și Liquid acum i-au cocoșat meciul trecut, trebuia să-i bată la 6 runde pe Anubis și acum e 5-0 pentru Liquid. Deci de-aia zic, adică nu se seamănă niciun meci cu celălalt, contează și stilul de echipă și antistratul și mapul, mai multe chestii, nu e doar bate aia pe aia, știi? To get an advantage, and so FORZE's game plan sort of has to go somewhere else right now. I mean, if that means more optimized, that's something that Jerry has to think about, but it doesn't feel like the idea that they can sort of get away with these things is even something FaZe is worried about. Rops is rotator right now, responsible for all these wall bangs with his current performance. I mean, he's going to be a threat. We've seen a round where the utility pressured FORZE back through Monster, and once Shelfie got in short, we've seen that boost in the previous round with the wall bang. So I feel like right now FaZe doing a grade A job of just pressuring outside of the B site without even taking risks. Yeah, this one's kind of interesting too because they leave the door closed. They have Rops up on short. I think that FORZE, this might be unnerving, right? They get up on control fast, which is their 4-second rotation. But this might also feel like FaZe are just going to lean heavily towards A. Mulțumesc, poftă mare să see if they get scared. Shelfie shoots. Yeah, he's going to clear it. Oh, he just gave up on the clear. Didn't go all the way in. I felt a little uncomfortable after making noise too. Puts Rops on high alert. And now the late smokes come down. It's getting dangerous here for FORZE. Passing another one back, allowing Brokey to face forward. 100% dacă se califică Legend să fie
top 20. Sunt acum 26. Calitatea? E 2K, bro, să strică de la tine, dă-i 2K pe live. A little more space offered up, and he's losing teammates left and right, but he holds at least with one. Robs comes out from bank, and Result triple kill on this entry. Bomb plant with it. A stack site, smokes behind it, the utility the CTs would have needed. And FORZE, this feels more like a strong arm. And Kerrigan back with another 1v2. He clutched it out last time, but now Zorte stuck behind Dice. Finds the peak, the timing, and another one here for FORZE. Back and forth we go. FaZe couldn't hold on to the A site. It actually looked like up until that point, FORZE were close to the decision of trying to hit A. And when the late smokes came down in front of bathrooms, FORZE probably had their heart sink for a second, but they decided to speed up instead of slow down. And then Result, 3 kills on the entries. Beautiful work from him. You were calling for a better performance out of Result. Here you've got it. Zorte also the difference. That op coming through again, winning on long control. You cannot take bathrooms and win on A without long at the same time. So his op pick is pivotal. You see that second kill from Result as well, staying locked in on Optimus. Perfect crosshair placement, double instant headshot, snap over towards the bank for the next one. Just, you know, kind of in the zone in terms of reacting to the right place at the right time. Reminds me a little bit of the Mahone zone breakdown prior to jumping into this match, where we're showcasing Zorte's rifle ability. And this is what I call from Result, right? It's the fact that he can challenge Shalfie. They've got 3 strong riflers, and we're not even talking about Jerry or Crad. I'm talking about the Opper in Zorte and the other 2. The same snappiness in their decision-making, their engagement, priority, so smooth. When FORZE are on it, those are the kinds of clips you can come to expect. There's the money drained here for FaZe Clan as they're on the pistols. 6-2 lead is pretty, but it's also looking a little flimsy now. See if FORZE can capitalize. Looking for the boost. Would make sense. They threw it up to get that connector damage in just a couple rounds ago. Round 9 is when the economy finally falters for FaZe. 5-7 pushing out on Robs. Honestly, he's got great timing here. Shalfie just looked away, but reacts quick. Leger lichid, bine. HP left over. Bine, lichid, let's go. Denies the short push. Yeah, the kill is something though. Bomb's still staged back in this default, so they're not going to commit to any site just yet. And it looks like it could have leaned towards the B site. This buys some time for FaZe to actually go for another stack if they want to. Bă, dar i-am zis că bat FORZE pe overpass, ceea ce se poate întâmpla după cum observați 6-3. Eco fără, mă rog, au AWP sau ceva. Adică doar asta am zis, n-am zis că genii bat rău FORZE sau că de-astea. Poate să bată FaZe 2-1, dar din punct de vedere overpass-ul ar trebui să meargă la FORZE. Joacă bine, o să vedeți și pe counter, sunt talent. Da, na, nu se știe, pana FaZe 0 nu poate. Uite, 200 euro, biletul sunt întors până în Roma. Nu știu, pana mea. Nu știu, eu am prins în Milano cu 9 euro. 10 euro dus întorc ceva de genul, dar nu știu Roma că e mai scump. Zic că băiețile erau că fost pe chat, n-am nicio idee. Chiar nu am nicio idee, nu știu nimic. Still down to the wire, and an uncomfortable amount of damage done to Shalfie and Jerry. Not enough to dent the economy in a follow-up. Still 4 up from FORZE, so they get through it all. Back and forth, played the clock, but just goes to show how afraid you can be of FaZe, even with just USPs. Yeah, as you should be for sure. So 6-3, good one to build up the money, and as low as the health got without the kills coming down, this is an overall solid round from FORZE. On top of the win, so this half is far from over. Now I think we reset and go back to the moment where we have to look for, in the meaty rounds, the rifle rounds, what's FORZE going to try to do? Are they going to skip steps, or are they going to start to optimize a little bit? Oh, and that push gets covered by Rain. He never needs a babysitter. Cine joacă mâine, trebuie să vedem ce se întâmplă la meciurile de azi. Depinde foarte mult, dacă bat FORZE, e groasă că s-ar putea joace cu FaZe. Dacă bat FaZe, o să joace cu FORZE, nici știu, depinde. Dacă bat FORZE, există vreun mod prin care să evite pe FaZe, mă, chat? Nu știu, mai sunt multe meciuri de jucat, adică e meciul ăsta și mai e și Liquid care se desfășoară și mai e un meci, sunt 4 meciuri care toate trebuie să se joace și nu se știe exact ce și cum. Brokey now primed and ready. Fully expecting a walkout like this, and if Shalfie does it dry, he's dead. No chance.
Au șanse la Greyhound. Makes this one even more uncomfortable for FORZE, and Rain is going to continue to play active. Nu mă, complexii trebuia să bată, mă, ca să very well catch a flank off. Ăla era parcă singurul mod în care. Timing on long where they can't go long at this point, so it makes sense for Bă, pun pe mă că se audă nașpa cu ăsta când tai. And now they're getting stalked. Revin de vorbit când termin de mâncat, da? Mă sus de acum pentru poftă bună și... Even if they tried to back up, things would go south. Rain, well timed. We'll see what goes down. Hold on. Resalt's cracking open that A site. Resalt's made some space for Jerry to just run away if he wants to. Run in and... Or excuse me, Zorte, you've got a plant. Can it be stopped? No, because he jumps over towards Optimus, so at least Bomb's going to go down. Resalt still has health to pull something crazy off, and if Zorte's just going to hit those zingers, well, that would be another problem. But taking him down first looks good. Feels like with Twist having bank control, they know Resalt is stranded over towards Dumpster. He's going to continue to pump out damage, but Twist keeps him so preoccupied, the defuse comes through easy. At least getting a bomb plant, at least keeping one up. That's better than what it looked like FORZE were going to get away with. But it's just FaZe racking up more rounds. Yeah, no kidding. They would have loved that not have a plan in that situation since they earned the 5v3 so quickly, but they'll still take the round win. Here's Brokey not taking a shot on the stairs, but then also sort of killing the player at his final destination on short with a rotation all the way back through A and into B. So, okay, FaZe continue to be good. FORZE with another chance to play. Ideas win matches. So what have we got to work with? Whoa, Brokey's not playing games. I don't like. I feel like Zorte didn't even get his. He didn't see anything yet. He came out of that step and was just splattered. And I feel like we just saw Brokey hit a shot similar. It wasn't as aggressive of a peak, but the pace of which he left click down on B site last round. It was fast. It was fast. Right? They didn't say anything, Deleted. But it was actually... Yeah, because he's just holding an angle. His knees didn't bend yet. Yeah. He didn't crouch yet. It was so quick. Okay. Well, then... Could use one it's there. not normally that you go, this player's fast today, you know, because they're either fast or they're not. But it does feel like Brokey's just been on human benchmark for a couple minutes before the game Good started. flash. Yeah. Twist sets up Rain perfectly. Another round where FORZE are just getting dented as they slowly get closer to the A site. We've seen a couple Hail Marys break through to the bomb site, though. I feel like at this point... Bă, chat, am fost atent sau Twist i-a dat fresh din apă banană lui Rain și a făcut frag? Poate n-am fost atent. Așa am înțeles de la comentatori. To have a 5v4, if not 5v3, round after round. Just so good at knowing when they need to try to get info back, doing it safely. Util's coming. We know Rain loves these positions outside bathrooms, but Resalt and Shelfie trying to even this out. Robs kills the long player, so they've got confirmation on the two left up. No retake utility here. And while Zorte's been stealing the show, I think we often forget just how good Shelfie can be. It's meant to be his right-hand man. Resalt gunned down by the MP9. A 1v3 attempt queued up. Now he could be bank, and you see the CT's worried about it. Shelfie decides to come out ever so slightly. He's gonna shave the player off the bomb first. Concerned about long, peeks out and Twist's instant headshot. Gonna keep FaZe in full control. But it is another moment where you can see the ability of FORZE riflers if you let them get close to a bomb site. Say that. They do set up these moments where big plays can happen, but the denial of these big plays is just as impressive. So that's why FaZe are telling the story right now. So there's a quick wow. I mean, that was that? Okay. All right. That's a millimeter. The difference is a millimeter. Sure. Go ahead. The definition of instance today is Brokey. And finally, FORZE are without money. They'll have the 1 AK. And the half buy to follow. Starting out fast towards B. I think Rops got some information, however. Flash misses. Pistols push beyond him. There's a singular AK in this one. Now an M4 acquired. And no Brokey inside Con, but Rain in the corner. Resalt just runs in, throws caution to the wind. The pistols try to stack up and get gunned down. USP is not enough to finish it all, but fantastic one from Rain in the corner. Man, that's pistols with armor, right? So that was not going to be free. Let's go, FaZe Clan. Rifle work from Rain, all dead in the same place, yeah. This is Rain's artwork. You could fit him in the same casket right there. Frame it, hang it. Let the people come see it.
He's just been so efficient with that A1S. And I've seen a couple of moments already this game where like he gets a 2K with the rifle, then has to swap out to the sidearm dies. This is just perfect in terms of ammunition usage. Yeah, you can't ask for more from him right now. I can ask more from Result, though. I think being 10 feet ahead of your teammates and jumping out the corner with the M4 when you've got pistols just right behind you, it didn't feel like the timing was that important. I don't know. I would have rather him trade out or at least given the pistols a better chance to trade maybe. But they gave Rain that 2 seconds to reset before the rest came. And, well, we see what happens. Well, that's what they tried to do with the second and third guy. Not make the same mistake of running out. If only one of them had a rifle like Result did. Now, Zorte has found a chance to plant. He's going to get run down and denied in the last second. Oh. Nicely done by Brokey. Well, that's not small. Plant could have very easily gone down. You know, Brokey's not taking any time to think right now. He knows when he's got it lined up, he's clicking. And they don't stand a chance here. Completely mauled. The chairs can take it. Four bomb plants, 4 4s in rounds they've lost. Openings have been found. Yeah. But always at a disadvantage first, it feels. With a little magic today, FORZE could have done a lot better in this half. It's not like they're that much worse right now, but I mean, it is FaZe playing extremely well. And when FaZe are playing extremely well, sper să piardă Jerry, că i-a suferit lui DMQQ ăla aici, nebunchit că a avut codul sau ceva prea urât i-a suferit să pierdă. Mai am puțin de mâncat ceea ce o să fiu conectat și la meci, bine? Rio was a good enough wake-up call for FaZe, but now they've already shown that they've not really had struggles getting to this point in the challenger stage. But this half is almost gone here for FORZE. Maximum potential of 6 rounds. Chance to play for 4 on this one. It's a good enough buy. I don't want to sit here and just huff copium either, but if FORZE can get a couple more rounds on this half, I've seen what their CT sides are capable of. I've seen the comebacks after a quiet T half. You know, pistol could definitely dictate how many buys and chances they get. But like you said, with a little more magic, you know, a little more luck in some moments, I would expect more of those to occur on the CT half. So don't tune out just yet, folks. Unless Rain gets another multi-kill, and then it feels like he himself will just win here on the first map. Actually studied a ton of FaZe overpass T side coming into this. Perfect. So there's a ton to talk about in figuring out which style they're going to bring today. A few rounds away from that action. Rain up to the plate once again. He knows they're close. He can feel it. He's ready. Util comes over. It's Result and Jerry. Shadow advantage for Rain to play through the fire. And stopped by Brokey. Nobody else to really jump and pounce just yet, so Brokey gets the op back up. Good flash to get out from Bank. Crad tries to re-engage, and Rops's M4 meets him. Another 25-second push at the front of this A site, and this time it gets mowed down. This time, FORZE mopped up. I ask you, how many times have we seen in the middle of a round a flash from FaZe not net them a kill, but net them positional dominance? Every single time they need to rotate into something, whether it's Rain taking a peek on the outside of bathrooms, or getting into a better spot, or learning for sure what the site is going to be that's going to be hit. In this case, getting out of Bank. FaZe's flashes have been so well placed. Feels to me as well as there's just as many moments where we could maybe point at FORZE skipping that step, right? Getting those slight advantages have been FaZe. I mean, how many times has Rain played closed bathrooms and there's no flash support in the corner? It's just felt a little too comfortable for them at moments. 18 and 11. The first 13 rounds of play on Overpass. The call is wait for B. So, you know, Rain can get slowly flanked in this spot. Of course, the molly has been waited out. There's actually a chance for a timing on this, but majority players here waiting on the right side. Zorte just missed it on Rain. Rain, nope. They're going to exchange glances. Still no, though. It's a heavy stack outside B. FORZE can't even execute right now. They went for the triple nades on Kerrigan. Almost enough to kill him. Deagle on Result doesn't finish the job. The flank comes out from Rain, and with the door off its hinges, dude, he is such a nuisance.
He's going to continue to pressure outside short, expects Jerry fully to come flanking behind him, calls that out, Twist adds in a wallbang to help, just screwing over FORZE every step of the way. Yeah, information is king. The call from Kerrigan for the setup is perfect in terms of the read. FORZE setting up for the B attack, and information is king. Rain is computer here, making the move to go downstairs to cut off the only other rotation. Of course, that was open with no other players on A, but he did it just in time. Now FAZE are putting on the masterclass. Clean and easy. FAZE on fire towards the tail end of this CT half. That's 11. Rain with another multi-kill. 20 frags already. Yeah, these are the protocols that we want to see. I mean, the main criticism of FAZE as a team when things are going south is when they look lazy, but oh, this is the B stream? We could have a second 16-0 in Paris already. But not like this, right? Not... Man, why couldn't it have been Liquid versus anyone else? God damn. It's an NA. We actually saw on the first map, Complexity had to stage a, well, they staged a fake comeback. They got some dignity rounds on Anubis. Mamă, 14-0, Liquid, să moară Jana. This could be final moments here for Complexity in Paris. That's brutal. Team Liquid really making the most of a domestic run through the challenger stage now. Dispatched of Fluxo yesterday, despite that getting dangerously close. They only try this hard versus their own kin. What's going on? Așa rău să-i bată. They're here to disappoint us in more ways than one. Ce părere aveți? Final round of the 15 here for FAZE. A stellar CT side with Kerrigan's new Batman-themed autograph sticker. Am tot zis că dau moderator, dar cumva mereu scapă fără să primească. Big brain. Iar scenariul Liquid, nu mai zic nimic, ești nebun. Azi bat la 0 și uite ce se întâmplă. Oricum prinde finalul la meci și acolo după runda asta, cred că e la fix. Cred că cât e pauză aici prinde fix finalul la Liquid în partea altă. Mamă, bine că au kill FAZE, sper să bată 2-0, ești nebun să nu discute prea mult cu ăștia. Au jucat bine rău pe New FAZE, parcă pe T-side. Nu mai știu cine. And some util pressure to keep Rain back so the connector can be cleared first and foremost. You got to be on your guard. We've got Brokey in there. We've had Rain nearby. Robs gets stuffed to start this one. And asta e dezavantajul dacă alegi overpass, dacă ești prost pe tero și prinde ăștia. One on short, Kerrigan, caught in the transition, but Brokey on this position is usually good for more than one. Twists now needed in the multi-kill, and it's just efficient trading coming through from FORZE at the tail end of this T-side. A T-side that could set them out to lock out FAZE on the defense, but why not give Rain a chance to close this half with some impact? Oricum ne mutăm repede după. His presence has been felt every step of the way, and he'll kill Crad first. Are smoke, asta e He's got the kit already on him, and with that flash, he's going to drop one to the right, and Zorte to try and challenge. Mahone told us he can rifle. Well, let's see it to try and close out the clutch. 15-0, hai de capul meu. Fade away as he crosses over. Time now starting to force his hand. He has figured this out. Oh, he's figured it out and then some. A defuse on top. Nu cred că ia Rain în runda asta. Scuze, nu cred că ia Rain în runda asta dacă e, bă, da, cât de gură de babă să fiu, Doamne ferește, mă, ești de bun, cât de gură de babă să fiu. Care cred că e stream-ul ăsta, nu? I'll try for Rain. Aici. I'll try for Rain. Hai să ne uităm la Liquid ca să vedem dacă e 16-0, bine? Okay, Rega. Te pup el patron, mersi de follow, vă pup băieți. Older than 32 guys, we're going for Swedish legends or Polish legends now. Bă, nu știu că m-am mulțumit lui Marian pentru ultima donație acum, văd. Te pup, Marian, mersi frumos. I'm trying my best. Mai taci tu când e clutch? Ce mai ai pus pe FORZE? I think Neo is playing with Taz, so it will be Pasha in that case. Okay, let's try. Pasha beats. Yes, easy. Let's go. I knew it, I don't know. I had a feeling. I'm so clever. Pasha beats us on point. Ești în spate rău? Dăm 2x acum. Păi pana mea abia am intrat pe Steam și ne dăm în spate ca să nu fie buffer. Hai să vedem dacă e 16-0 aici, ești nebun. Ar fi al doilea 16-0 la un major, bă, să moară Jana și-au luat Greyhound de 16-0 și au și 16-0. Ne uităm aici până dacă nu se face 16-0 ne întoarcem la FAZE, că e mai important de la FAZE acolo. Aici, mă rog, Liquid oricum e clar că bat, e câștigat meciul la 16-0 la pauză, n-aia ce să fie. N-a fost niciodată în istorie comeback de la 16-0 la 15 sau a fost odată la un meci, nu mai știu. Dar nu cred. Și
La FAZE e important acolo. Trebuie să califice FAZE să nu pice Mihai cu ei, că dintre restul poate să o dea cu așa lichid, mi s-au părut shaky. FORZE ăștia nu sunt așa foc, văd. Da, cu FAZE e greu. E greu la meci decisiv cu FAZE. Neața, Olva, bine ați venit, băieți. Bă, suntem live de vreme azi, pe la, mă rog, trebuia să intru la 12:30, dar am ajuns acasă la fără 10, aș picat toată curentul, dar n-am mai picat curentul, bă, după au zis, deci fiți atent că au zis că o să lucrez azi la curent până la ora 5. E ora 5 și n-a căzut curent, a căzut singura dată curentul un minut, efectiv, s-a reconectat instant după, e perfect, ești nebun, nu mai așteptam niciodată să fie așa de bine. Mă gândeam să vedeți ce pică curentul, să vedeți show ce e pe live azi, am și uitat de curent. Am jucat Mihai, am și uitat că poate să pice curent. Hai să vedem aici dacă e 16-0. Dacă bate Greyhound iau 30 de milioane, e greu să-i bată pe nip. Probabil ai pus puțin și ai pus surprize. Probabil ai pus gâlâși și ai mai legat-o cu niște băieți de ăștia care să facă upset-uri. A sussy start for complexity, and they're looking to bring it back. Orice s-ar întâmpla de acum, mime pică cu FORZE nu e neapărat. Am mai găsit, mai e un scenariu în care pică cu alții parcă. They only managed 4 opening kills in that first half, averaged 1.7 kills per round. And this is the best the mood in the Liquid camp has looked in a very long time. So thank you very much, Complexity. You've just given them the biggest confidence boost they could have hoped for. Yeah, on your pick of overpass. Dacă bat pe și Greyhound joacă cu Apex, în care bat Liquid și FORZE. Hai să vedem dacă 16-0 aici. Than getting 16-0 in a best of 1, because that's middle ground. This is your choice. Da, 16-0 pe harta lor e ceva rău. Oh dear. Let's see. I mean, will we have a second? 16-0. Supposed to be a blue moon. To be clear, in competitive Counter-Strike, it is not supposed to... Look at the odds! Jesus. I haven't seen that before. Mamă, e 16-0! E 16-0, băieți! JT rotating, scampering. Yakinda's going into an open B site. You might pull the plug on this. Look, he's going to call it clear. Do they commit? Are they committing? They can still drop back. It looks like they want to. Oh! JT is going to ruin our dreams of that 0 scoreline. 3 quick succession on the taps. He's got another one on him. Case alongside Nitro. They're not going to clear this corner. They're not going to clear this corner. 1, 2 is asking too much as Floppy gets him. It's only Yakinda. Saw the elbow. No, and there you go. A denial as they start their path into 15 consecutive rounds. Hai la FAZE înapoi, că aici se mai joacă mult. FORZE probably felt suffocated on that T site, but now they'll take to the defense and see if they can bring it back. Rain wants a quick day in the office though, so he kicks it off with a kill. 16-0 denied as well, by the way, towards the B stream, so put your pants backs on. You got FAZE and FORZE locking horns still here. Yeah, more important than anything else. 5 la 4 și aici, dacă iau FAZE pistolele, e direct quick 1-0. If not, well, I don't know if we'll have any time. De ce, mă, o să mai pierdă Liquid multe runde acolo. Bun. Bun. 3 la 2. It's still a one and done essentially. Rain's still pouring. Krad's looking for the kill. Gives him a little room to work out. Rain's just gonna put that bomb down. E ăla din spate repede să nu facă ceva. Dar Krad n-are armură, asta e. Dacă nu face Zort ăsta ceva, Krad ăla n-are armură. N-au nici smoke să dea pe bombă. O să moară Carrigan ăsta, nu se știa. Mamă, s-a întors fix înapoi și incredibil. Gata, GG, i-a dat în capul ăsta. Am un face, doar să nu pierdă like-ul acum. Eu nu cred că mai are cum să le ia runda asta, nu mai are nici timp. Nu văd cum ar putea să ia runda asta. Salvează armura aici. Și-a scout. E bun save ăsta, dacă scapă. Du-te, treci peste el, nu lăsa să salveze armura, că să ia scout. Și-a scout Zort ăsta, de unde salvează. Bravo, bă. Dar nu, Zort ăsta e sniperul, își lua armură cu scout, cu dalea nu era bine. Dacă va câștiga FAZE, am 4 câștigate și încă 3 echipe 2-2, Monte, FORZE, Liquid, îmi iese una măcar, eu și azi. Bă, una din astea pică cu Greyhound, deci zic eu dacă bate Niv, deci eu zic că iese pick-em-ul. Eu zic că, bă, până la urmă n-a fost chiar așa rău pick-em-ul ăsta, având în vedere că au ieșit fluxul ăia, pentru că, adică eu am pus o versiune de pick-em-uri pe TikTok și pe Shorts și am mai pus o versiune și am mai modificat pick-em-ul un pic după ce a început, după ce s-au jucat primele 2 meciuri, că pierduseră FORZE primul meci și am zis că nu mai au șanse, mă rog, aparent au câștigat următoarele 2. Dacă ai idee, adică ieșeau ambele. Cred eu că o să iasă ambele. Până acum doar mouse au ieșit din alea de jos, că sunt 7 echipe jos, adică doar mouse au ieșit. Dacă se califică și Liquid o să iasă pentru toată lumea pick-ul, mai bine. Da, dar runda asta nu e ok.
Deja 15-3. Azi niște 15-6-7 acolo. Se mai joacă. Nu cred, hai mă. He's okay. Wow. He's okay, all right. If that's spread, I feel like he's done. Rain's gonna come clear it. Still gets the frag. Doesn't even take a tidbit of damage from Shelfie. And so all is looking good here for FaZe. He's just got a terror aura right now. Robs with a clip off and one last here. Hai che bine, un chat. Hai che bine. Cred că forțează ambele runde FORZE ăștia. Nu cred că riscă la 15-3 cu FaZe. Cred că forțează toate rundele. Couple players low enough that, he could make things interesting, and I don't know what he's feeling like, but saving this gun doesn't seem like an appealing option. I mean, dude, Rain's ADR is going to be through the roof at this rate. Yeah. Another 2K round. Rops closes it. And this is FaZe showing no weakness whatsoever. You know, them not getting the 3-0 spot to ENCE yesterday. Close matchup. I think ne dă cea mai bună. took a bit of stock out of them because we've seen the struggles through the last chance qualifier. We are talking about a FaZe that, if not for NA's sacrifice, wouldn't even be here. Absolutely, but it also does speak to ENCE's power as well. They've shown tons of strength so far. No doubt. But yeah, single digit. So it's nice to see them come into this one and just absolutely curb stomp FORZE. But even versus ENCE, actually, they took the win on Overpass, so yeah. Fair. At least there's that. Well, there will be a save. When it comes to the post-game interview, I'd love to find out, you know, what either Jerry or Kerrigan have to say about those mind games in the veto that you had mentioned, that you alluded to. The fact that they weren't able to get Ancient in this series. Banning out Vertigo quick. And it's not as if Ancient would have been free, but it probably would have been better than this. Joacă la egal, mă, 15-3, nu pot să cred așa ceva. Sorte's gonna deagle down one. Jerry catches Brokey, skipping steps. Ooh, a double out of the P250. Kerrigan, though, from the corner. Gonna close things out. That's 15 secured for FaZe without even breaking a sweat. Yeah, no kidding. It's an advantage to not even have to play both halves, you know, like to end the map, have people terrified of your overpass, and, well, not give up any new data, not be pushed to your limit here on T side. And I, for one, was curious how it was going to look, but FORZE's last chance to get anything interesting out of FaZe. Cum era site-ul să vă cu cine ar pica în continuare. Major, scriem un Major Simulator pe Google. Also Rain on the brink of getting that coveted 30th kill as well. 16-3 să fie 16-3 și aici. Just the cherry on top, but he'll get stopped by Zorte. Mai durez un pic aici, cred. It's gonna have to be the flawless 12-round run. Guns in hand. Echipele care au 3 victorii calificate, dar până acum sunt calificate doar G2 și cu ENCE, care au bătut 3-0. G2 au bătut ieri pe Apex și ENCE au bătut pe FaZe. Dacă bat aici FaZe, mă rog, harta asta și încă una din următoarele, asta cred că o câștigă. Dacă mai câștigă încă o hartă, sunt calificați și FaZe. Și au șanse mari și NIP să se califice. Și de asemenea Pain sau Apex. Pain sau Apex oricum ocupă slotul pe care teoretic l-am pus pentru mouse. Sper măcar să califice Pain, ei se bate mai mult. Că-s brazilieni, joacă bine, s-ar putea să-i bată Pain pe Apex. Fluxul de la 0-3 down. Oricum îi bate. Somehow pull off a round like this. Okay. Resalt's gonna make sure Toxic Barrels is held. Now it should be. Rob's gonna come at this, even with Twist's kill from short side, just gives them the full picture. And sure enough, finished off by Jerry and Shelfie. Am fost să deschid geamul, că am stat 4 ore cu geamul închis și nu e chiar așa bine. A showing on CT side. Nu e chiar așa bine. Yeah, a good setup here with the e bine că trece că îi dăm la 0-3. Bă, nu știu ce să zic, băi, zic că Linkuri nu o să iasă 0-3 după. Nu știu ce să zic, eu aș pune pe cine să pui aici. E greu rău de tot la Legend aici. Dacă aici se puteau bate toate. Și aici, gândiți-vă că multă lume a avut, 100%, 90% din oamenii care au pus au avut Greyhound, Fluxo sau Mongols la 0-3. Și din asta a ieșit una singură, adică e greu rău de tot. Am avut noroc cu Fluxo că i-am pus după ce am văzut primul match și de bun că dacă nu vedeam primul match mi-a zis monitorul de la Leonard ca al tău și recomand și faster, bro, default, am avut default mereu, adică culorile dacă nu-ți plac așa, dar IPS se vede bine, adică no mistakes out of FORZE so far from the defensive side. Just the fact they lost pistol makes this la asta Zoe acum
pe care l-am eu, am făcut niște setări la culori atâta, să se vadă mai bine un pic. Mi se pare mie că culorile un pic mai... are saturație mare, că e de gaming și așa, dar în rest... Nuke up next after this one. ITB03, ITB03. Happy to take it there. I think there's just so much confidence across the board for FaZe. Dacă joacă iar la mișto și se bagă W și bat pe ea. On the horizon as well. Depo Vasilica M0, mersi frumos de membru, bine ai revenit. Bă, la ceva se întâmplă cu alertele chat, oricum, că nu merg alertele, nu se văd nici membrii, nu se văd nici like-urile. Se întâmplă ceva cu widget-urile azi, nu știu exact care e problema. Sau s-o fi băguit OBS-ul după ce a picat curentul, nici nu știu. From the save to the half buy, slight upgrades here for FaZe. Bă, FaZe-ul să mai avea vreo 5-6 buy-uri full în care să închidă meciul. Important e să-i bată sub 7 runde ca să nu și ăștia momentul, știi? Să nu îi bată la limită și să zică FORZE, bă, aia am avut ghinion, adică să realizeze că sunt mai bun rău de tot FaZe și să-i bată, da. Bă, Roban a fost jucător profesionist la 1-6. Dai seama că nu e degeaba la FaZe. Pare că totul face Carrigan, dar cu siguranță îi pregătește multe chestii și Roban ăsta. Adică și Roban ăsta își face treaba bine. Cred că e mai mult mental așa, o parte de mental, să-i țină în priză acolo, să astea. Că dacă ai un nigălă ca și Carrigan, nu-ți trebuie neapărat cel mai bun coach, adică... Can't let the economy falter, can't let those clutch attempts occur because you know what FaZe are capable of, you know what Rain is on the brink of doing. Spectacular game already, 30 kills. Yeah, with a player, with him playing the way he is right now, it's like one round where he manages the 3k entry, and it's it, so... Dacă am pus la 30 de exemplu, s-a calificat G2, care am pus la calificat, toate punctul nu. Se pune G2, dacă ai avut pe de treacă mai departe, indiferent cu ce scor trec, se califică. Asta e avantajul de a pune favoritele jos, că se califică cu orice scor și iei punctul. Așa la 3-0, dacă, uite, de exemplu, puneai FaZe la 3-0 și băteau ENS, pana mea, eu mergi greu cu ENS, da? Echipă bună ENS. Gets around the corner with a kill and out of there. And Rain doesn't find the trade, no, he just finds a grenade with his name on it. Drop to half health, a second frag finds him, then we get the optic, and just like last round when they only had pistols, this is FORZE coming out swinging. Yeah, two huge counters towards A with the op in the right position. Love the connections there between the nades, the op peak, all was good. Result spot's gonna catch one off guard. FaZe could try to force the issue by just running into B. Putea să omoare și pe rup și pe Of course, Jerry's been quite the nuisance, either locking out short from inside sight or now in this case locking in. Da, tocmai de-aia v-am spus mereu să nu puneți favoritele la 3-0, că se întâmplă o de-asta, uite. Așa, pana mea, cea probabil îi bat pe FORZE, că îi bat pe harta lor. Mă rog, încă nu i-au bătut, dar zic că se ia o rundă din astea 8 care rămân, că pe asta clar nu cred că o iau. Shelfie feels as though there's space to squeeze, and sure enough he'll do it. Both their necks dead. Shelfie double. Joacă bine FORZE un power pass, dar nu au nicio rundă de pistoale, ce vrei? E greu. Fără nicio rundă de pistoale și totuși și-au luat 7 runde, adică rundele de pistoale aveau 12 până acum. Era egal scorul dacă luau ambele pistoale, de exemplu ei. Contează mult pistoalele, nu au ce să facă. O să vedeți oricum că mai au runde FORZE, cred că iau până pe la 10 așa, sincer. Poate să-i păcălească la un eco de ăla mai periculos, dar gen un eco să vină după un plant, că acum n-au plantat și n-au așa mulți bani încât să investească și au luat așa doar armuri și rochicine de AVP. Nici gamer genul au nicio rundă de pistoale din 6 și tot a câștigat? Păi da, mă, da. Și asta e corect, da. Au câștigat pe o singură rundă de pistoale, dar au luat-o fix pe aia care trebuia aici de bun, pe Ancient. Oricum pe Ancient cred că îi băteau și fără pistoale, sincer. Dacă nu-l pierdeau a doua rundă de pistoale, tot îi băteau. Adică pe Ancient chiar era diferență mare, se vedea clar că sunt așa, n-au protocoale prea multe sau nu e harta prea pregătită acolo pe Ancient. OG părea așa picați un pic pe harta aia. Adică jucau așa, gen câștigau fight-uri și așa gen individual, uite, se mai băga decât ăla mai mora unul, dar overall erau... Nu înțelegeau niciodată unde o să vină atacul, îi prindeau de multe ori 1-2 inside. Bă, stați așa, de ce discutăm despre șansele pe care le au Game Origin cu echipele mari la Legends, că încă nu s-au calificat mâine au meciul de calificare. Momentan, discutăm așa,
Da, că și cu parcă, știi? Hai să vedem. Mâine o să joace. Nu știu la ce oră joacă mâine. Sincer. No weapon to be picked back up. And Shalfie controls it all. Rain will offer another Deagle kill. A chance at his second. But then Crad comes through to close it. 5 in a row to Force, finding themselves on fire. Oamenii care au stat pe live de la început de luni, de la prima oră și, mă rog, în primele 2 ore am modificat pick-em-ul. Oamenii care au pick-em-ul pe care l-am și eu, o să aibă upgrade asigurat dacă bat FAZE și NIP azi, nu mai contează mâine. Adică e asigurat upgrade-ul că au ieșit 5 pick-uri. Adică Fluxul 03 au ieșit G2 ENS, ies azi FAZE, dacă mai ieși NIP, nu mai contează ziua de mâine. Eu sper să nu mai conteze ziua de mâine, să stăm pe spate, dar să vedem. What's the plan with Zorte? Because following deci la Clan Bro sunt treaz de lopte azi, am fost la dentist, am fost la sală, am fost, mi-am făcut o radiografie, am umblat tot. Cel probabil nu o să mai pot să joc la Clan. Cel probabil nu o să pot joc, dar o să mă joc la Clan cu voi în continuu după ce se termină Major-ul și până la Major mai încercăm, vedem ce mai prindem. Uite, ar putea să mai fie de best of 3 care să înceapă, uite, la sferturi. Există șansa dacă un best of 3 2-0 să fie pauză o oră până la următorul best of 3 și acolo ne jucăm la Clan, dacă e o oră jumate dăm 2 meciuri așa. Dar momentan acum când se joacă meci după meci nu prea o să avem timp. Uite, azi mi-a zis un băiat să-i deschide 500 de euro. Dacă bat FAZE 2-0 îi deschid, cred de 500 de euro. Dacă nu o să-l rog să îi deschid mâine, că îmi cam topit, sincer. Așa că bat FAZE 2-0, m-aș băga să deschid. Am cam dat skip la somn de vreo 3 zile. Am dormit mai câte 5 ore, 6 ore. Dacă Game Legends se califică în Legends 3, se resetează 100. Da, acolo toți porenți de la 0-0. Singurul downside dacă se califică acum la 3-2, downside dacă se poate numi downside, e că o să joace cu echipele care sunt deja acolo. Dar poate prind un seed de la norocos și o dau cu Into the Breach sau știi ce zic. Așa dacă se califică de fapt nu, că se califică de ultimele 3 poziții. Deci mai probabil o să joace versus Heroic, Navi sau nu știu ce echipa mai are seed-ul. O să joace cu una dintre cele mai bune seed-uri care sunt. The pressure's there, but it just gets instantly alleviated. Jerry finds his mark. Brokey's now tagged. He can't get out. V-am zis că joacă bine FORZE. Gândiți-vă că nu au nicio rundă de pistole și o luat 9 runde, ești bun. Echipa am învățat deja doar G2 G2 chance. A ultimul seed dacă se califică minus 10. Dar nu cred că seed-ul nu se ia după runde, cred că se ia după punctajul, book holds. Nu cred că ultimul seed, cred că o să aibă cel mai bun seed din alea 3 dacă se califică. Eu am bătut pe Mouse și pe OG care, mă rog, Mouse au fost 0-3, nu știu dacă se pune neapărat. Dar OG ăștia au jucat ceva. Nu știu, nu cred că se ia după minus, cred că se ia după buholz. Ai, mai bine cu FORZE, dar și FORZE ăștia sunt dangerous. Scenariul ideal era să bată complexity pe Liquid și să bată, nu știu, era un combinație în care aplicau cu Greyhound. Era lux. Era lux. Yeah, and let's remember this is FAZE with a pistol coming into this first half, 9 rounds in a row to go from 12 to 15, and now and if FORZE had won that, well, this game would actually be a whole lot closer. Nu legătură între, da, știu, e vorba de buholz, dar nu știu exact. Nu știu exact cum se calculează ăla. Rain slows down, dies in this one, and all of a sudden FAZE stop winning rounds. Nu știu exact ce se întâmplă. Depinde că dacă se califică și bate o echipă bună care, mă rog, bate o echipă care are deja 2 victorii și au să, nu știu, habar n-am. We've got an op on Brokey still saved from that last round, so sure enough he'll be the first point of contact. Gets tagged. Shelfie getting closer. Cum o să aibă minus 10 cu 3 victorii, mă? Nu cred că au minus 10. Gets picked up. Shelfie doesn't want to die. Zorte, he would love to get in on this though. Fa, mă rog, nu știu, e relevant oricum. That is all they need. That one's done. Atenție că miroase choke aici. Atenție mare că miroase choke. And we said once they got to 10, we'd start the discussion about overtime. Absolutely. I mean, then Zorte, again, no questions for him here in the second half. Positionally, if it's his calls that are saying I want to do this, they've all been right. It's Jerry setting him up. Full credit to Jerry, but as a team, I don't think they care. Se joacă meciurile astea acum, da? Dacă bat FAZE, Apex și NIP care sunt favorite teoretic, o să joace mâine cu FORZE. Dacă bat Pain, o să joace tot cu FORZE. Deci singura schimbare ar fi să pice Gamer Legion cu Apex dacă bat Greyhound.
Another buy comes in here. The op isn't really making a huge difference for FaZe. Da, They're există going to șansa în pick up care the rifle dacă on Brokey. They'll dacă try bat again. Full FORZE, strength on both dacă teams, but now FaZe are sweating a bat little bit. Apex și Greyhound să joace cu FaZe, dar dacă bat FaZe, în ideea în care repet aici, cred că bat FaZe. Between Zorte, Shalfie. Let's see it. Da, dacă bat astea nu au nici șanse decât cu FORZE. Deci dacă bate FaZe, joacă cu FORZE. Hai să punem pe ecran să știe lumea. We don't have Jerry down on this B site, as previously seen. Yeah. FORZE actually do have some interesting bathroom setups with 3. Reinforcing B with this strong line from Zorte on short. Valuable angle. Gata. Comeback la Vitality. A fost 15-3, mă, chat. In FORZE, they never want to get out of the position. Oh, they missed the lurk smoke outside of Monster, so this will save them some time and utility to not have to reclear. Da, mă, nu contează. Se joace contra Navi, e primul meci cu Navi. Mai au o grămadă de meciuri la Legend Stage. Nu contează. Se întâmplă surprize, seala, nu se știe niciodată ce se întâmplă acolo. Krad's actually going. They know it's B now with Jerry in this spot. Yeah, Krad's doubling back. Nee, nu cred că bat Greyhound. Și-au luat 16-0 majorul ăsta Greyhound. Nu cred că îi bat pe Nip. Rain's gone past him. Result between them is able to kill Rain back, but there comes Brokey off the short side. We've got a 2v2 to close it. We gotta watch this flank. Oh, the nade perfectly on top of Kerrigan. Brokey turns around and dies at the hands of Jerry, the in-game leader. Kerrigan, as he presses up past them towards Graffiti, now has a corner. The bomb is on the edge of it. No, it's planted behind, so he's foregone the control, but he could still catch them off. Galil in with a little bit of damage. Shalfie's looking to support, and there it is. A retake out of FORZE. And what was a completely blind result, which could have been the end of him as Rain comes through. He's lucky enough that Rain goes by, and so he gets that instant trade frag. Ca să înțelegeți, meciurile de mâine încep așa. Primul meci începe la 12:30. Uite, vă dau la meciul aici, da? Cât se termină runda acum. E un meci la 12:30. E un meci la 16:30 și un meci la 20:30. Toate meciurile sunt de 2-2, adică nu putem să ne dăm seama când o să joace. Și în funcție de cum se anunță astăzi la sfârșitul zilei, o să aflăm la ce oră, dar anunț pe Instagram oricum. Vă pun la curent. Bine, ce putem să facem ca să fie români adevărați? Să ne punem deja stream-ul aici la toate meciurile. Că orice ar fi, cred că ne uităm la toate mâine, că mâine chiar mă odihnesc. Maxim nu ne uităm la ultimul meci ca să ne mai salvăm. Mamă, dar ce choke, dacă întorc FORZE de la 15-3 la 15, nebunesc. That last bomb plant is the first in the 8 rounds that FORZE have streaked together. Hai să punem un vot repede dacă se face overtime. Jump into round 27, instant 5v4. Zorte leaves a mark on FaZe for this one, and Rain's toppled down to 42 health before he even sees a soul. A plecat votul, chat. Au primul meci dacă te iei după predictorile alea. N-ar fi rău, că au jucat bine că s-au trezit dimineața. N-ar fi rău să joace dimineața. Either avoiding the problem entirely and playing full patient, hoping there's no push coming down and then execing. Outside of that, I mean, nothing is very fast at all, so. Still one good entry. Timing, right? You find Jerry on a cross, Result with the trade. Now his position's going to be known. He has support still from Shalfie, but a lot of pressure coming up. A lot of players pushing out. Krad is also here to help, but the smoke grenades let them get that much closer. Shalfie wants to slide just ever closer. Then the peek, the double kill. But the bomb plant, now they know. Brokey caught by Zorte. Another plant on B, but another retake out of FORZE to keep this comeback coming. No, I think they're respecting Zorte's aura a lot, and honestly, a lot of these B hits, well, they're getting shaved down before the attack comes in. Everything that FORZE lost before the attack happens is working out for them. Dacă la pistoale FORZE îi băteau aici, mă, pe FaZe. The strength of what we normally see out of FaZe on their T sides here in this game. The reverse is certainly true. The comeback is certainly real. And I don't think FORZE have to do much more innovation. Done a great job of conditioning their opponent. Zorte hasn't missed a shot in front of him. I think there's a lot of a trust between the 5 of them.
But man, was there a chance. That twists peek out short. You had Jerry dead and result right there. Sunt acolo, joacă în Pro League. Nu, majoritatea meciurile le-au la tier 2. Bați tare unghiile făcute, Mare parte din meciurile pe care le joacă FORZE sunt la tier 2, adică dacă vă uitați la hărțile lor, au și meciuri la tier 1, că sunt invitați sau s-au calificat în Pro League. Dar mare parte din meciuri sunt la tier 2. Dar joacă bine oricum FORZE, sunt cam dintre cei mai bune echipe din tier 2. Eu sunt contender cam la orice concurs de la de tier 2 să-l bată. Știu că i-au bătut pe Game Legion vreo 2 finale anul trecut. La concursul ăsta de 50.000. And the best they've done so far is sort of work their way into playground. Never taking over balloons, never pushing up long. Ceva, așa choke, bă, de la 15-3, bă. 15-3 FORZE, chat, a fost 15-3 FORZE și întorc. 15-3 FAZE, pardon. They missed that molly, man. That molly is so important. Even if there's no one there, it slows things down. They have to trust that. Adevărat, momentul ăsta arată tot acum, mai pierd timp să verifice că nu e la acolo, că alea, mă rog, nu e nimeni, dar se mișcă un pic mai repede. It's getting a little sloppy. And that's major CS for you. Crad's going to hear that movement towards connector. That's going to put Zorte back on this angle. Yeah, he's ready for it. They're holding the angle, so if he peeks further back again, oh, he just takes Kerrigan down from the back. Third player in line. And Kerrigan gets clipped. Crad gets active. Finds timing. Doesn't finish off Rain, although puts him on the brink of death, and Crad just wastes no time getting back around those corners. He's going to hear this, the rumblings of a pushback from FaZe, instant headshot onto Rain to just make sure he goes down, but a double back. They're going to move this into the B site with 18 seconds. Result looking to deliver, concerned about Monster. Oh, Brokey with the AK entry. Tier 1, uite, ăsta e Tier 1 CS acum. Ce s-a întâmplat runda asta e Tier 1 CS. Ce s-a întâmplat runda asta e Tier 1 Counter-Strike. Nici o altă echipă n-ar fi făcut ce au făcut FaZe acum. Se ducă să-l omoare până în toalete, se întoarcă la B și că s-au întors la B1 să o golească monstru. Asta e exact Tier 1 CS, asta nu se învață chestia asta. Doamne ferește. Este Tier 1 Counter-Strike aici, n-ai ce să faci. Back to bathrooms, commit to B, Mamă, ce soartă and Shelby now desperate at this point. They nearly line up. He taps away the first, and now these last two will just sulk back into their positions. FaZe absolutely tested on this T side, but they will close it when push comes to shove. Ce coluri aici, bă, s-au băgat până în baie să-l omoare pe ăla. Vai de cap, mă, dacă se retrăgea Crad de la până în bază, pierdeau runda. Mamă, gen faptul că a murit Crad de la, gata, i-a panicat pe toți, s-au rotit, n-a rămas la singur la B și a făcut la pic la monstru, l-a văzut. Da, mă, da. Hai de cap, mă, derby, mâncați și gura. Derby rău de tot. Mamă, urmează Nuke, harta lui FaZe, sperăm un 2-0 la FaZe aici, să stăm liniștiți. Apex cu Pain. O să joace Ancient prima hartă. Ancient aleasă de către Apex. Apex au ales Ancient 70%, da, logic. Picul și probabil au abonat ăștia Anubis sau Anubis rămâne decider, că ambele echipe au un rit mare. Mamă, vezi că era overtime 44% votați de overtime, ești nebun. O scăzut runda din caiet, ce runda din caiet? Că ăsta a fost direct mid-round play. Mi-au șanse Liquid. Bă, Liquid au bătut. Stați că nu ne-am uitat la cine poate să pice Liquid, că au bătut doar, ne-am uitat doar la... Deci, hai ce că bat FaZe, că au bătut pe harta lor, eu zic că una din astea două le au, da? Mai sunt Apex cu Pain și Greyhound cu Nip, da? Deci, Liquid pică cu Greyhound mâine dacă bat Apex și Pain și pică tot cu Greyhound dacă... Există o șansă prin care Liquid pică cu Monte. Dacă bat Greyhound și Pain. Dar dacă bate Nip, ceea ce ar trebui să bată pe, nu văd cum s-ar putea încurca Nip. Și cred că au cotă 1.20 cu Greyhound ăștia, sincer. Nu știu dacă apare... E Analytics Center. Există undeva cote și așa? O să ai pe aici? Înainte erau aici, unde au dispărut. Erau 70.000 de site-uri aici. Cred că au cotă mică de tot Nip. Da, mă rog, bat Nip, bat FaZe. Orice s-ar întâmpla la Apex cu Pain. Liquid joacă cu Greyhound și se califică. Fac reverse sweep, mă, Liquid, vă zic eu. Fac reverse sweep.
Sau cum se zice acolo, gen. Întorc de la 0-2 la 3-2. 1-12 o cotă, v-am zis, ești nebuni, ce ai? E cocoșează-ni pe Greyhound. Deci dacă bat FaZe și așa, ori dacă bat FaZe, deci dacă bat FaZe și NiP, aici nu mai contează. Orice s-ar întâmpla, sunt aceleași meciuri, da, sunt aceleași meciuri, orice s-ar întâmpla. Doar Monte schimbă adversara. Deci doar Monte, joacă ori cu Apex, ori cu Pain. Dar dacă bat FaZe și NiP, cum ar trebui, nu cred că ar trebui să fie surprize aici. Ne iese și Pick-em-ul, Liquid o să iasă și ei, pentru cine au mai schimbat un pic sau nu au prins, dar e bine că pe Liquid i-am pus toate Pick-em-urile, deci cumva nu dezamăgesc Liquid, deși ei cu fluxul aia, ai de capul meu ce emoții. Și FORZE cu Gamer Legion. Nu e ușor, dar n-ai ce să faci. Sunt curios la FORZE ăștia ce hărți aia, ce win rate au pe hărți. Overpass 52% și au ales overpass, nuke. Nuke se banează, cred că la nu se joace, nu cred, nu sigur. Vertigo nu joacă niciodată, deci o să baneze ăștia Vertigo. Gamer Legion o să baneze Anubis. Și s-ar putea să joace Nuke mâine, mă, s-ar putea să aleagă FORZE Nuke cu Gamer Legion. Sau să aleagă Ancient, caut 77% pe ea. Mamă, mâine cred că o să fie un veto prosă pentru Gamer Legion cu FORZE ăștia. Oricum n-au rezultate bune versus FORZE ăștia versus Gamer Legion, i-au bătut mai mereu. Dar nu mai contează că... Uite, și ultima oară i-au bătut Gamer Legion pe overpass. Lol, Gamer Legion au ales nuke. Și am mai bătut toată la Embryo la 28-8, n-am mai jucat așa de mult, dar oricum. În 30 de secunde începe-ul. Unde, mă? Aici sunt interviuri. Ai fost la dentist, de ce pe planetara la locul ei? Mi-a frezat dintele să-mi pună coroana peste, gen. Nu mi-a făcut anestezia asta, de-aia e planetara la locul ei. Plus că oricum am fost la sală, am fost la dentist la 10 dimineața, ce e? Am plecat la o, mi-am făcut radiografie, toate astea, n-avem treabă. N-avem treabă. O, te văd că se joacă băieții aici la clan. Băiatul ăsta de ce se joacă singur? Boys, nu vă jucați singur dacă vreți să intrați în tombola aia cu 5 cuțite sau așa, nu vă jucați singur că nu vi se pun punctele în clan. Scopul clanului e să vă jucați lobby full. Jucați-vă lobby full, uite aici, lobby puternic de level 10 full, aici lobby level 1-3. Uite lobby 1-2 aici, iar jucați-vă ce jucați-vă și fiți și voi prietenoși unii cu ceilalți, ești bun. Bă, da, sunt ultimul prost în clanul ăsta. E clanul meu și sunt pe ultimul loc, incredibil așa. Ăsta la pick-em tank. Dacă bat FaZe și NiP, suntem tank. Eu zic că NiP bat, mă. Bag n-am făcut pe NiP, că bat. Sunt mult mai bun. Deci singurul mod prin care s-ar stica pick-em-ul așa, dar nici așa nu cred, ia stai așa un pic. Am dropat sticker, Pain Gaming, Gold, Paris 2023, era 10, acum este 25, să îl mai pastrez. Nu știu, bro, o să scadă stickerele, dacă zici că am mai crescut, nu știu. După ce se ieftinesc stickerele o să scadă, dar o să se bage la 0.25, deci. Dacă bat FORZE și Greyhound, aici nu prea ar conta. Deci noi avem acum 3 picuri, da? Ieșite. Dacă bat FaZe și NiP n-a ieșit pick-em-ul, dacă bat FORZE și Greyhound, ceea ce ar fi groaznic, am avea oricum șanse, pentru că joacă FaZe cu Liquid una cu alta și avem un pick-em automat și după mai stăm în NiP cu Monte. Sau nu, că și pe Monte am pus, nu? Da, mă, nu e asigurat orice ar fi, cred. Aici e nasol, în ecuația asta e nasol. E nasol pentru Gamer Legion, teoretic, că FaZe o să aibă upper hand-ul. Dar și aici avem șanse. Doar că aici joacă fiecare cu fiecare, aici poate să pierd. Ba nu, aici e unul asigurat. Bă, 4 avem orice ar fi. 4 avem orice ar fi. În cele mai groaznice rezultate avem orice ar fi 4. După depinde de... Nu știu, eu zic că FaZe orice ar fi o să iasă, eu zic că îi bat acum. Da, mă, ne-am salvat fluxul, mă, e ok. Turneul de clarul cum se face, nu pot să spun asta. Dar o să urmeze ceva tare la clanuri. O să urmeze ceva tare la clanuri, sfatul meu e să vă jucați aici și să vă dați improve la level, că o să urmeze ceva interesant. Ultima rundă de la pick-em cum funcționează? Adică, asta runda 5 sau ce?
Pe aici deja sunt echipe eliminate. Uite, OG au eliminați, Complexity Mongols eliminați, Flux Maus eliminați. Din runda asta eliminați, da? Ca uite, Maus și Flux au pierdut aici. ENS sunt calificați că au bătut aici cu G2, da? De aici se mai califică, dacă bat, rezultatele astea se mai califică ăștia, dar eu am pus rezultatele teoretic așa o să ia, să zic eu. Eu zic că bat Pain, Apex, FAZE și bat NIP. Eu zic că așa o să fie meciurile. Și în cazul ăsta o să se califice ENS, G2, FAZE, NIP și Pain. Pe Pain e obsesie din prima, nu știu ce am făcut eu, am avut eu second tots. Mă, acum asta o să mă gândesc, ești nebun, că e posibil să 1, 2, 3, 4, 5. Vezi că primul pick e... Ia stai așa că, bă, cred că am fost creierul de tot și m-am luat eu după voi, oricum iese orice pick e aparent, dar... S-a băgat update-ul cu stickerele de la Major și hai să vedem ce putem face cu ele. La următoarea fază de Legends e la fel ca asta, frate, doar că sunt alte echipe. După cum știți, este ultimul Major din istoria CSGO. Doar că sunt alte echipe, atât tot. Așa că hai să vedem ce putem să facem cu aceste... La Champions Stage e playoff. Stați un pic că vă arăt imediat. Cu care vă puteți lua suveniruri de pe anumite colecții, trebuie să dați 16,99 €. Dar hai să facem pick-em-ul. La 3-0 se pune, bineînțeles, pe Gamer Legion, pentru că este echipa la care joacă și Mihai, prima, bineînțeles, G2, pe care FAZE... Așa, ENS. Mouse n-au ieșit, Liquid o să iasă și că e bat pe Greyhound de la rezultatele astea. FORZE ies dacă e bat pe Gamer Legion. Uite, dacă ieșea și pick-em-ul ăsta, na! De ce iese și pick-em-ul ăsta, ești nebun? Ies ambele pick-em-uri, incredibil așa ceva. Ies ambele pick-em-uri. Bă, deci, la etapa următoare, la Challenger, la Legend Stage. Stai un pic. La etapa următoare, la Legend Stage, adică ăsta e Legend Stage-ul, da? Majorul mare, cum ar veni. Cum era înainte Majorul mare. Era gen minorul, ăsta era minorul, ăsta era Challenger Stage. Ăsta e Majorul mare, să zic, dar e faza cea mai importantă. Stai un pic. Stai un pic să dau alt tab. Bun. Hai că mi-a început și în joc, ești nebun. Stai un pic, OG stă acasă, sunt pe aeroport, OG, stați un pic. Bun. Au început pe încoștea asta, să vă explic, deci la următoarea fază sunt deja calificate G2 și ENS, da? Și o să se califice cine bate dintre FAZE și FORZE. Și aici o să se facă iar 16 echipe și o să joace iar între ele exact cum am jucat la faza asta, da? Cum am jucat la faza asta. Doar că sunt deja 8 calificate, Navi, Fnatic, Into the Bridge, Bâne, Heroic, Nine, Vitality și Furia, astea deja calificate și o să joace cu alea 8 care vin de la CLG Stage. Iar la CLG Stage, ce e așa greu? Adică la modul să cred că ai un copil de pe stradă și le întreb ce e asta, o să-mi zică că e un bracket. Dar aia, cum, gen capă vechi, cum te jucai semifinale și finale. Sfertul semifinale și finale. Cine ajunge în astea? Primele 8 echipe. Tot așa, exact ca aici, tot așa. Se califică cu 3 victorii, sunt terminate cu 3 înfrângeri și tot așa. Se joacă până fac toate, ori 3 înfrângeri, ori 3 victorii. Nu e complicat. Aici nu prea ne interesează meciul, sincer. Hai să ne uităm la FaZe cu FORZE. Da, mă rog, putem să ne uităm la meci până începe FaZe înapoi, a doua hartă. Da, m-am auzit și 0-3, a fost surpriză. Adică la fotbal, da, mă, la Champions League ce mai ușor. Aici, bă, formatul ăsta suis, vi se pare vouă greu doar pentru că n-ați mai văzut competiții cu formatul ăsta, dar o să vedeți că o să se bage în fotbal din 2024, am înțeles, și atunci o să fie și asta toată lumea, că să înțeleagă toată lumea ce e, adică nu o să mai fie atât de greu de explicat. Le ferea că le pui toată sau le pui pe fiecare fază, le pui pe fiecare fază, bro. Adică pui Challenger Stage, după care vezi dacă ți-a ieșit sau nu, după care pui Legend Stage, după care vezi dacă ți-a ieșit sau nu, după care pui Champion Stage. Bă, știu că, nu garantez un bag n-am făcut, dar știu că anul trecut dacă tu ți-ai luat pick-em un fix înainte de playoff și pui doar Champion Stage, dar nimerești cine câștigă majorul, știu că faci gol, parcă. Nu vin la pat volantul, m-am trezit la 8 dimineața, sunt topit. Da, am văzut pe grup acolo la 10-12, dar nu, chiar prea obosit. Get 4 kills between the two of them, and then Stico pulls off a clutch. So that is not the best way for Pain to start considering the circumstances, but Apex, they're loving life. Yeah, let's see if they can build upon this. Ar se bage sistemul ăsta la fotbal? Păi s-ar putea să se bage în Champions League, nu? În Champions League sunt 16 echipe, ba da.
Sau sunt eu nebun? Nu 16 echipe, sunt mai multe echipe. Dar nu, sunt 32, pardon. Ar putea să se bage în Champions League sistemul ăsta. Să fie Swiss de 32, cum ar veni. Gen dublu Swiss. Deci la Champions League top echipe, tu pui direct ce ajungem semifinală, finală sau după fiecare fază la Champions. Nu, la Champions trebuie să pui direct de la început. Asta e nasol. La Champions League e cel mai greu pentru că tu dacă nu nimerești cine câștigă, e greu să-ți iasă, adică poți maxim să nimerești două chestii de alea, gen să nimerești două sferturi și o semifinală, dar dacă nu nimerești cine câștigă, se cam duce tot ăla, știi? Dar acolo e safe că de obicei cam nimerești două sferturi, știi? Două sferturi le cam nimerești, dar e greu să nimerești cine câștigă acum, mai ales că sunt echilibrate echipele. La Champions League, da, e greu. Păi da, majoritatea de-aia avem gold coin, pentru că la Champions League de gard, adică dată cine să aștească și eu outsiders, nu i-a pus nimeni. Adică nu i-a pus nimeni, îți dai seama. Și a mai fost un major unde am făcut gold că s-a jucat finală FAZE cu nu știu cine și au bătut nu mai știu. După ăla cu Navi când a luat toată lumea Diamond, dar mai fost un major de ăsta în care a fost tot așa super echilibrată treaba. Era între FAZE sau Navi și i-am pus pe Navi sau o chestie de asta, nu mai știu cum a fost. No, C9, nu. Acum de curând, a fost tot așa, erau două echipe favorite. FAZE sau Navi parcă sau ceva de genul. Da, Navi FAZE și am pus... Ce am pus? Am pus... Navi și-au bătut FAZE parcă, nu? Da, am pus Navi și-au bătut FAZE, da. A fost faza aia lui Twist când a sărit de pe silos și nu l-a auzit electronic, nu? Parcă aia a fost. A fost lejer pick-em-ul că pana mea, că a câștigat FAZE, de am pus Navi de exemplu, adică, da. Uite că și acolo făceam Diamond cum ar veni, dar așa am decât un Diamond până acum. Bine, nici n-am pus multe pick-em-uri, adică am început să iau pick-em-uri doar după 2018, până atunci nu luam pick-em-uri, că n-aveam timp, adică dacă eram jucător, acum ai văzut cum sunt, gen, sunt în pauză cam toate competițiile pe parcursul majorului, dar înainte se juca și în timpul majorului, și înainte, și după, și nu exista pauză sau altceva, adică se juca ca la balamuc și n-aveai timp să stai să faci pick-em-uri, să te uiți la meciuri, să dea. Bine, teoretic aveai, dar nu ți-ar dea. Nu, puțin lumea are la Ray, ăla cu FAZE sau Navi, majoritatea au Diamond, adică au mulți, zic eu, pentru că sunt mulți care au pus că bat FAZE atunci. Și a făcut imea asta, scrie în titlu. Și scrie și jos aici că ei joacă cu forțe dacă bat FAZE. Adică, cred că este evident că așteaptă adversara asta că a bătut. Da, corect, încă poți să iei în joc să vezi ce ai luat? Da. Hai să vedem ce se întâmplă pe celălalt stream. Uite, încep aici acum. Hai să vedem, cred că putem să ne vedem, nu? But it's also kicked it into the game plan. He's ready. Oh, he knows it. He knows it, he wants it, he's got it. And we'll see what he can do as we jump into map 2 between these teams. It's a spot in the legend stage. Nu știu cum să văd. For FORZE if they do indeed lose it. Mă rog, irelevant. Hai la FAZE, că e important aici la FAZE. And as the second highest rated player on FORZE within this map in the last 3 months, responsibility. Twists, kicks it off, kills one on A, result with the double frag inside of Hut makes things a little bit weird. Drops bomb. He knows that they could double back through Squeaky as they'd already pushed out. La televizor în stânga, bine, ne uităm după ce se pune o pauză, bine? But we've got Rops wrapping outside. We've got Crad locking him in, seems very aware of it. Yeah, but he took the long round and actually avoided them, but whoa! Crad, he was just going back to the window. Okay. However, Twists clears out inside of the hut, gets the reload in, that draws them out, and Twists just one headshot away from impact in a pistol, from a multi-kill in a pistol. Does his best Rain impression to kick this one off clean. Se pune o pauză, ne uităm să vedem, da. Beautiful round from Twist. Ok, dau la meciurile mele, dar dau după ce se termină asta, bine? And then all the way to the back of the site. You know, funnily enough, this is how he always paths when he's entering A, whether it was the Canada call, of course, famously on top of Mini into the back of the site, or here on the pistol, running out of Squeaky, and he's going to do that more than once. Looking for a big Twist performance to complement FAZE's recent results, because he is obviously a core player on this team. That's a good way to start for FAZE. La pick-em-ul s-ar putea să decide azi, sincer. Dacă bat nip. Da, bat nip. Every step of the way.
Nipi exact meciul dintre Fluxo cu Liquid, doar că nu mai joacă Liquid cu presiune, nu știu ce să zic, că ar trebui să-i distrugă 2-0, 16-5, 16-7, ce ajunge. Dar trebuie să stea nivel la discuții. Maybe even head back to the A site straight up. Jerry and Hut with the CZ. Da, mă, bă, pana mea, sunt jucători pro care sacrifică, adică, pana mea, uite, și eu am 10.000 de ore doar în counter, plus ore de stream, plus alea, și eu sacrific un pic gen o parte, că dacă nu fac masaje fiecare săptămână, mă aruncă în aer spatele, ca idee, adică și jucătorii pro, îți seama, se joacă 2-3-4 ani, câștigă bani buni și mai pleacă un ochelar, mai pleacă un chineto, mai pleacă un ap, pana mea. Dar nu e ca și cum e, așa se întâmplă oriunde, la orice sport tradițional. Acum, na. Deagle spam means nothing. And Zorte still not comfortable enough to push out towards heaven. So FaZe will convert. I like it. Go take ramp, create some uncertainty, double back into the A site, play the trade train, walk away with the conversion and the 2-0 start. Attack, you know, falls with results, not catching care. Bro, mult la mână nu mai am a 50 că nu pot să le folosesc. De la mână, default e bun. Spark sau criminal căști. Mi s-au părut cele mai bune căști ever, nu știu, nu pot să le compar cu nimic. Gen, nu știu, cred că cea mai primă pe care l-am avut ever. La același nivel cu astea, cu A30-urile astea, sunt bune rău de tot. Nu le recomand că sunt scumpe. Da, dacă ți le-ai luat. Vezi că ai mai multe profile acolo, să nu fii pe un profil de ăla de nu se aude bine, că sunt niște profile de ăla de se aud mai înfundat, sunt pentru alte chestii, nu neapărat pentru gaming. Vezi că are multe butoane pe căști acolo. Vezi să fii pe vezi pe ce profil ești, pe steluță, pe punct, pe de-alea, că dacă apeși pe butoanele se mai schimbă profilele. De nici am băgat driver-ul, am băgat direct plug and play. And FORZE did answer back in the second half of Overpass to show that they should be scared of him. Oh yeah, for sure. I mean, that one smelled like a comeback. It was getting real fragrant. No, mi s-a dat microfonul mai încet. Twists, double kill. O să mă dau mai tare, mi s-a dat microfonul mai încet, că l-am pus de prea multe ori pe mod. Save towards the tail end of the exit frags and Rops expect him to be in lobby this entire game. O să dau imediat microfonul mai tare. When they're not equipped for the situation. 3-0 start, nice and comfy. Yeah, Rops hates cardio. That's why I mai tare asta cu la prieten că e cea mai tare. Bă, da, în general sat inside lobby doing squats. Am să mă rezort asta, să dau și microfonul mai tare. Scot polul imediat, scot și polul, da. Bă, dar pana mea e destul de, mă rog, nu știu dacă printre toți, dar în general printre sportivi sau chestii de astea e știută treaba că sau se știe despre sportivi că în mare parte din timp aștia n-au foarte mulți prieteni. Adică uite, vi-l dau exemplu pe Davis ăla de la Bayern, care a zis că e un milionar loser, că are milioane în cont, dar gen are 5 prieteni. Pana mea, e greu ca fotbalist, ai 100 ani de vacanță pan, 200 ani de vacanță pan. Și alea dacă ai o iubită îți dai seama că te duci și repetești cu ea, nu? Nu e așa ușor. Gata, acum ar trebui să mă mai bine. Se duce să stau mai încet. Când se pune pauză, o să ne uităm și la pick-up-urile alea. Și hai să scot polul, hai că pun alt sondaj aici, pun dacă bat FaZe 2-0, bine? Am pus sondaj. Păi da, mă, dar el a zis că are 5 prieteni, dar în același timp n-are gen cum să se, cum îi zice, n-are cu cine să se antureze, ce să facă, ce să astea, că, na. Adică povestea, nu mai știu, la, parcă cu Aisha Speed vorbea sau cu Castro? Cred că cu Castro vorbea, zicea că n-are prieteni, nu mai știu. Cu Castro, mă, chat? Acolo e prea tare, dă-mă mai încet atunci, dacă îți convine. Că prea încet, prea tare, prea tare, am dat 3% mai tare și e prea tare. But almost every round on their T sides. CT will be a similar affair, but Zorti will have more expectations here in the first half to continue what he did on Overpass and to continue what he's done so far in challengers. Care e faza? Ai troll că e pus ăla. E troll că e pus ăla. Dacă l-a întrebat ai și o să fii pe Leao și nu știa că joacă la Milan, la ăștia Leao. Nu, mă, nu, eu vorbesc de Alfonso Davis, cred că vorbea cu Castro, mă. Eu așa știu.
something they can afford this evening. Păi da, dar el nu zicea că are 5 prieteni adevărat, se referă că are 5 prieteni și probabil n-are niciunul cu acolo la el în Germania și gen în timpul liber n-are cu cine să se joace sau ce să facă, înțelegi? Că dacă ai 5 prieteni, dar toți joacă fotbal, ce faci? Cu Castro, da, cu Castro și am aminte. Decimated inside lobby before their attack even came forward, and FaZe obviously didn't scare them when it came to that control. Că alea de le-au pe cap se numesc e-zone live, sunt chestii exact pentru turnee de e-sport. Au foarte multă tehnologie în ele, noi skin selling, microfon care captează doar vocea ta, este nebunie, costă $1000 bucata. Dar nu poți să ții, astea de le-au ei sunt cele mai premium, sunt 3 versiuni și astea nu poți să le iei decât dacă le iei pe firmă și iei mai multe, o bucată. Gen, ar veni cere oferte și îți dau eu ofertă, nu sunt așa la liber. Mai sunt două modele, unele la 700 de euro și unele la 300 și ceva și la alea, pe alea cum ar veni le iei așa, adică dacă vrei comanzi o bucată și îți vine și le testezi. Știu că au la tank versiunea de sub astea, au vreo 10 bucăți parcă și le-au folosit la LS, la poli la finală și erau mulțumiți jucătorii de ele. Eu personal nu le-am folosit, încă nu cred că să ajung, poate pe care vreun mai ceva de altfel. These folks don't mean anything by themselves. Kerrigan speeding up. Jerry will calm that. But how many more are behind it? He doesn't want to get cut off on a drop from the top of mini. Has to be sparse, conservative with his ammo. Zorte concerned with the same thing, but that's why Krad's here to try and help. They know that outer's a big question. And Shelby drops the fire. Au lăsat rampa liberă, fii atent, ce tupeu. A lot of things that could go well, a lot of things that could go wrong here. Este de la izon, da. So interesting. I mean, look at the spread right now. I mean, they did some lower pressure when FORZE are spotting it. They have outside. Dacă te uiți pentru rezultat, nu te mai uita pe stream-oară, gata, frate, că am dat 2x în continuu și de alea, orice ar fi, oricum o să fiu în spate, că ăsta e feed-ul pe YouTube, înțelegi? N-am pus să mă uit la alt feed, că n-are sens să riscăm să ne uităm la alt feed, înțelegi? Ăsta e feed-ul pe care l-am primit eu. Dacă te deranjează, uite-te, frate, pe hărătăvă, că vezi înainte cu 30 de secunde, dacă te încântă pe tine cu ceva. Trade is there from Krad. All that's left is Shelby, and he's nowhere to be found. So sure enough, FaZe squeeze it into this A site. That incendiary gave FORZE one more chance. One last attempt to slow down what was looking like a really big split. Yeah, but no multis, no multis. Le cumperi, adică le cumpără doar organizatorii de competiții, le cumpără și oamenii. Da, un pixel e pe Twitch și probabil se uită la feed-ul de pe Twitch. Că toți cei care reacționează gen la stream cu tot cu comentarii se uită pe stream-urile oficiale, cum ar veni. Și el fiind pe Twitch se uită tot pe Twitch, eu fiind pe YouTube mă uit pe YouTube. Și stream-ul de pe YouTube în 2K are delay de la de cam 20 de secunde și n-am ce să fac, că așa fac ei. Există și opțiunea să faci stream-ul 2K fără delay, dar nu au bifat ei ce setup trebuie și atunci asta e opțiunea. N-am ce să fac. Adică, pana mea, ne-am uitat, bă, repet, 4 meciuri, ne-am uitat cu 2 minute delay, 2 minute și n-a zis nimeni nimic. Nici nu puteam să vorbesc cu chat-ul, ne bucuram așa, când hăiți unul, acum 20 secunde delay ați nebunit toți, m-ați săpăcit. Ești cu 5 secunde spate, cu 1 secundă spate, cu 2 secunde spate, cu de-alea. Să nu mai zic că dacă dai tu 2x la live-ul meu, 100% nu mai sunt atât de spate, dar eu am tot dat 2x la asta, cred că sunt câteva secunde în spate acum, nu știu. Nu știu ce buffer s-a mai făcut acum, dar oricum sunt cu 5-6 secunde în spate maxim. Dar ideea e că dacă dau așa după iar se blochează și tot ajungem punctul ăla, adică e... N-am ce să fac, adică doar păcălim așa 2-3 secunde, că după uite se blochează un pic și mai face 2-3 buffer-uri după și tot ajungem la diferența aia, adică nu e mare. Uite, vezi, s-a mai blocat odată, se mai blochează 2-3 ori și ajungem în același punct. Uite, iar s-a mai blocat toată, vedeți? Dacă dau 2x, se creează buffer-ul ăla și e codecul pe YouTube, n-am ce să fac. That's a massive find. Yeah, Jerry will be punching that headrest as Kerrigan just flies through the flames, but it is brought back. Man advantage lost. Yeah, actually, interestingly, you know, sometimes you do a play like that and you squeeze for space, push an extremity, and in this position, it looked like they were just going to take over the upper site on maybe an individual call from Twist on himself to just join up with Kerrigan and take an advantage here, maybe win the round easier than they expected. But I wonder what was the idea from Kerrigan. Because in this moment, you know, it's not a full-on A attack coming out. Cred că am explicat-o de 10 ori, dar e și în chat răspunsul, mi se pare. Got rain back mini, that's something.
But they don't have that much information and 2 trades come down in favor of Chiar the cred că defenders. ți-a explicat Adneu ceva pe chat, după ce am mai explicat eu. Bă, azi sincer chiar n-am explicat de foarte multe ori, dar fiecare zi de minim 10 ori explic care e faza cu 2 căști. De ce toți jucătorii de CSGO Pro au skin de 10.000? Pentru că mai există grupuri de-astea de traderi mari care au skin-uri foarte scumpe și jucătorii pro sunt băgați în grupurile alea și înainte de Major toți cer skin-uri de-astea ca să le crească valoarea lor, să creeze hype. Uite, de exemplu, cum a fost cu Simple atunci, s-a jucat Simple cu Nomad și a bubuit prețul la Nomad, acum un Major sau 2 Major-uri, ceva de genul și atunci a tot rămas prețul sus la Nomad. Până se joace Simple cu el, lumea era meh cu Nomadul, știi? Părea așa că e un skin, și așa se întâmplă și acum, na. Asta e logica din spatele. Pe lângă asta, na, e frumos să vezi skin-uri rare când te pui la meciuri de-astea, dar nu toți jucătorii au skin-urile astea, sunt mulți care n-au niciun skin. Dar și fac loadout complet de skin-uri când începe majorul de la băieții ăștia, care îl dau înapoi. La fotbal nu e chiar așa, mă. Dacă te uiți pe cablu pe TV, vezi înainte golul de frescor. Primești justificare doar dacă te uiți pe stream-uri pe net. Da, dacă te uiți pe stream-uri mereu, alea stream-urile au 30 secunde, 40 secunde, ceva de genul. Mai răbdare între ori, dacă nu am răbdare și iau tare, o să zic că sunt arogant, că sufăr, că de-alea, chiar dacă ei nu se uită, că probabil, sau nu se gândesc vreodată că am răspuns la întrebarea de 10 ori. Da, există vreun moderator aici care știe să-mi adauge o comandă, să pună o comandă de aia, semne exclamării 2 căști. Dacă mai întreabă vreunul să fie deja răspunsul acolo, știi? Că sigur o să se mai întrebe, la cât o să mai ține majorul ăsta, fără mișto. La League of Legends toți jucătorii pro au skin-urile din joc la meciuri oficiale, pe e o diferență mare față de la LoL, nu poți să vinzi skin-urile. Aici poți să le vinzi, adică, înțelegi? Acolo e doar o setare din joc și ți-a deblocat orice skin, aici nu prea se poate așa, că n-are cum să-ți dea toate skin-urile din joc și după care să-ți le ia înapoi sau așa, știi? E alt sistem. La LoL nu există market, aici există. Și la meciul pe Overpass, FAZE. Uite, vezi sus acolo la runda 7 din 30, e un dreptunghi galben, plin. Și se vede acolo că e un 0 pentru FAZE. Asta să știi așa, dacă intri vreodată la vreun meci, o să vezi acolo ori un pătrat, ori un cerc, ori o steluță umplută, depinde de grafică sau ceva. Dar o să dai seama mereu acolo când te uiți în chenarul ăla de runda care e runda 7 din 30, scorul n-am și după care de-ați la scor o să vezi, sau în dreapta, stânga o să vezi care cum. Și hărțile le vezi de desubt acolo, uite, overpass-ul ăla de FORZE câștigată de FAZE. Din HUD-ul ăsta, singurul lucru de care nu-ți dai seama e cine, dacă, de exemplu, FORZE câștigă harta asta pe care o ales-o FAZE, nu-ți dai seama dacă intri și e unul, nu-ți dai seama ce harta câștigați, adică nu mai n-apare, da. Păi și dacă mă fac schema și mă fac negăsit, pe cum că tu ești jucător profesional la organizație, cum ai putea să te faci negăsit? Ai contract, organizează toate datele tale. Îți dai seama, crezi că se face un jucător de la organizația asta de râs pentru câteva skin-uri? Și a făcut m-a băgat Hefanache o comandă de aia de Cyborg? Late to a position. I never see him playing it too passive in the same way that it can be a negative to. Uite ce comandă a băgat și schis să moară frații mei, am programator pe chat. Importantly, right now he's got a team as well, especially with Crad on ramp. Something they want to answer back for, some frustration. Ba da, mă, s-a băgat Heful. Uite, s-a băgat. Gata, mă. Doamne, și tu ești. Mi s-a luat o piatră de pe inimă. That's how I felt, actually. Altceva, băi. Did you eat it still? Altceva, băi. Quick and easy ones here versus pistols. Nothing for poor Brokey. Just instant death. Da, adevărat, pune două. That's going to be the sad reality for FAZE. Da, pune, mai bine pui două căști, că dacă pui semne exclamării căști, o să creadă lumea că am eu două căști. I appreciate FAZE's proclivity to do tactics early on nuke T sides. Nu vreau să glumi cu apă, eu nu știu, mă, frate, când glumiți și când nu glumiți în multe situații. Adică dacă mă întreabă 10 persoane în același timp, nu-mi dau seama dacă e trolul sau nu. Adică vezi că le încerci să le explici la băieții ăștia chestii și tu mă trolezi fără să fie 100% evident. Adică eu înțeleg că poate pentru tine e troll, dar sunt 2000 de oameni, personalități diferite. Unii glumesc într-un fel, alții glumesc într-un fel.
Înțelegi? Adică Here with a watchful eye. unele le prind, altele nu le prind, dar n-am cum să-mi dau seama la fiecare cum. Options are limited for FaZe, so I don't know if they keep banging their head into a wall and try to put pressure on Squeaky continuously, but ramp is an idea and fast secret is still open for them. 6 runde pe tero cu FaZe, cu pistoale, e top. De zic că poate să ia mai multe. Da, ăștia unde ai ăștia bani. For FORZE as well, early rotations to upstairs. Ai ăștia bani. A perfect answer to the style of play from FaZe. Deci au jucătorii făicate. Răspunsul ironic este că au examene după, răspunsul corect e că au scheme și sunt niște scheme de astea pe care au setat din bază. De exemplu, fiecare are instrucțiuni acolo. La schema, nu știu, dau un exemplu. Au denumit schema, nu știu, gogoașă, da. Când zice gălul, bă, facem schema gogoașă, poate o schemă de asta mai complicată, știi? Sau o variație de la o schemă. Sau un fake de la o schemă. Și te uiți pe foaia acolo, vezi, bă, la schema gogoașă 3, ce schemă, ce trebuie să fac eu? Mă duc acolo, dau flash-ul ăsta și pe care intrăm acolo, știi? Ca să știe fiecare. În 15 secunde n-ai cum să explici toate lucrurile astea, adică... Și mă rog, mai ai chestii de la adversari, adică... Ai pui o pauză când au ăștia eco și vezi, bă, uite, la eco fac schemele astea două, aveți grijă. Da. În mare parte echipele au cam cât o schemă pe fiecare site la eco. Au o variație de la schema aia, nu sunt așa prea multe. All of a sudden, FORZE punished for no ramp control as they tried to bolster outer, thinking maybe there were more numbers, and there was indeed, but with drop sliding era groaznic să te joci cu două. Adică, mă rog, nu era rău cu inier și cu căști antifonare peste, te le aveai pe alea normale ale tare la gât pentru microfon și se auzea rău de tot. And I think they'll start to walk away. Maybe Jerry just really hoping they made a mistake, maybe hoping they went for a Nico plant that he could peek out without exposing himself to control side, but Rops is the MVP of the round. He takes over ramp space, he takes out Zorti, shooting him in the side, but man, you gotta appreciate that FORZE are willing to pull goalie on ramp, play heavy towards outside, have a secret player ready for the cross as well, and get all that damage in. But this is what I like from FaZe, two ideas at once. Se pregătesc pentru Legend Stage. Cred că o să fie ceva media day pentru Legend Stage sau if things go south on one side of the map, and that's all about Rops. Vineri o să puteți spune toată ziua pichem până sâmbătă la ora 12 sau 12 jumate, cred că la 12 jumate parcă încep primele meciuri. Deci până sâmbătă la ora 12 jumate o să puteți spune pichem începând cu poate vineri noaptea, nu știu exact când bag update-ul. Dar cred că cel mai probabil îl bagă joi după miezul, mă rog, vineri dimineața. Cred că vineri când ne trezim o să trebuiască să fie update-ul băgat. It's an invitation to Robs. Try it again. Don't expect crowd to go anywhere this time. Zorti has been a kingmaker on this angle. Could be just having crowd hard dedicated to da, păi nu-și dă upgrade joi, da, așa ar trebui. Joi noapte, da, joi spre vineri. După care ai timp vreo 3-6 de ore. Asta e cel mai nașpa la sistemul ăsta, că e pauza mică între Challenger și Legend Stage și dacă nu urmărești meci cu meci și ai treabă vineri, te trezești sâmbătă mai târziu și ai pierdut pick-em-ul, știi? Dar n-ai ce să faci, asta este. Asta e downside-ul, adică și eu am uitat de multe ori să pun la... Am avut pick-em-uri pe care efectiv am uitat să pun Legend Stage. M-am uitat la Challenger, am avut treabă o zi sau am avut meci și am uitat și gata. Uite, vedeți, a framat acum asta că am dat pe 2x. Că în mod normal nu se întâmplă chestiile astea. Faci short și la Legends? Bă, da, vineri ar trebui să pot să fac un short rapid. Fac un short, că, na, să fie mai ușor decât să pun clip sau că live oricum nu mai fac după astea, știi? O să fac short, la fel, arunc și pe TikTok. Dar ține de voi dacă dați share, dacă lăsați comentarii ca să vă ajungă la cât mai multă lume. Like-uri, share-uri. Că așa funcționează algoritmele astea pe short. And that's probably because they're on such high alert. This is absolutely fantastic. I mean, we talked about rotations upstairs. Now we've got great ones downstairs. And it's also not just staying static in the spots downstairs. It's moving forward, making sure they can meet back up with Jerry just in time. And it's very hard to call against that, right? FaZe, at past a minute, I think a minute 5 they have ramp control. That's a good pace for them. But even when they do that, it's still not fast enough for the reclaim of ramp. This puts so much pressure on you to even slow down further, you know, to leave a player in a position where they're not as useful, just for the off chance that a CT might meander up into your position. And that's just not something that you want to do. You're going to get thinned out too much on the attack. So great calling here from FORZE.
Another half buy-in for FaZe. And even though it was a bad start for the defense, it's an even better comeback. Tons of utility behind these upgraded pistols. Chance to maybe pounce. Chance to play behind those smokes. Bunch of util burned quick, and Resalt wants to take position up in the vent. Here we go. Out through Hut. They're trying to pressure back sight, and Jerry's dead with nothing. And Resalt has just gone downstairs. Oh, it's just omoară range-ul pe toți dacă poți, dar adversar să fie, că pe echipire am văzut că știi să... What a pop out of FaZe. An absolute smash. Avea și range 3 cu 8. Are 2 cu 8 acum. Două runde în picioare, bă, da, ar trebui să am stat 5 ore jos. Chat. Două runde în picioare că... We haven't seen many rounds like this in this series, and that one's gonna sting if you're FORZE. Yeah, it's about time FaZe got away with a round like that. Pistols are not. It's about the space they can get fast enough before getting shut down inside of the hut as they're coming out of the door on squeaky. And it could be for a number of reasons. You know, it could be the fact that FORZE, for the most part, have shown FaZe that like they lock down upper. They've been fast on the rotations. You don't want to try another upper hit at the same tempo. And for FaZe, we go to the last round. They a vrut Reigns să lase pe Carrigan să fie bottom frag și a făcut un kill. Voi, oricum, o să ne uităm doar la Facebook FORZE. O să-i cer scuze și lui Ștefan că nu s-a mai discut puțin seara asta, dar ține foarte mult și sunt obosit. FORZE willing to gamble when they think they have a read, and that's honestly the only way they're going to be able to beat FaZe. No surprise that FaZe are going to be able to beat the mâine bine, dar o să vreau să stau după Best of 3 ăsta, stau să mă relaxez și să mă odihnesc, că am văzut numai calculator, trafic, calculator. But they've still got enough for their own. Imediat cine are șanse, scrie pe ecran, bro. Fix sub web. E scris frumos. Scrie și ce a făcut în titlu, scrie și pe ecran. Zorte, only his 4th kill of this map. The worst map at the majors so far from him. Poți să mai băgați, băieți, puteți să mai băgați și comanda să se numește la mării upgrade coin. Să întreabă lumea de upgrade-ul de coin. Nu e troll night bot, scrie Gymbox acolo să numește la mării faimos. Așa a scris un băiat pe chat azi. Dar a scris super serios, adică mi se pare incredibil cum a conceput mesajul ăla. Oh, they pinch him perfectly. Wow, they take a step out of control, walk out of single. Bă, încă nu e pusă comanda. Predicting Zorte's peak. Încă nu e pusă comanda, dar să pună cineva să zică că se upgradează coinul. Vineri. Oh, that's massive. I mean, it's 3v5, but sau ține la mari coin direct, nu fără upgrade, ca să fie mai ușor. Trebuie să la mari coin. Coinul se upgradează vineri. Can't rotate now. He's pressured. Now they're preoccupied with him. They know he's in this position. Robs doesn't actually have to activate, but if all of a sudden Resalt and Jerry start to retake on B, that could open up Zorte. Eu stau așa ca să mă vedeți, că dacă stau full în picioare nu mă vedeți. They've got to go now, and they're clearing out players. It's Brokey in the corner with the bomb for him. 2 right in front. Brokey back in cover, denies. As they jump back on that bomb, it's going to get close, but I don't know. No, sir. No time. Este bă, FaZe Clan. Win their 7. Let's go. Play from Brokey, you know, pinpoint precision on the shot, and then the tuck and cover. So no chance, even though it comes so close on the defuse. Nu merge coin. Păi am rugat un moderator să pună că eu nu să, adică you know, FaZe played to win the round in the sense that they had drops all the way here in a 3v5 position, right? That's 2 players lower working on taking a site by themselves. Nu s-a băgat comanda, dar o să bage. Get the shuffle from a player playing back clock. They get out single door, Twist gets the entry, and it's too hard to rotate in. They neutralize Zorte, they slow him down, and Rops gets a follow-up kill. Hai mă, runda asta FaZe și luați 9 pe teră și bate. Full spray, pistols out, Rops is somehow alive. Oh my god, he won't know what's happened. Zorte above. Yeah, finally given something to shoot at. E antistrat, ești nebun. Man, and I love the amount of times that Zorte is going. Dar pe lângă coinul ăla care se resetează vineri, să puneți virgulă, pick-em-ul se face până sâmbătă la 12:30. Ca să știe lumea că se upgradează coinul vineri și că gen se face pick-em-ul până sâmbătă la 12:30, că o să se întrebe și asta foarte mult. Last round, 1 Dacă puteți să editați comanda, să puneți gen că ajută și asta. Entries of FaZe Clan out early. Mai faceți bully voi cu șarilor. Like a jamba and conclude. Wonder if this round ends towards Crad, or sorry, Zorte here on, man, right place, right time, potentially. Give him something to shoot at.
Deja eu simt că se face intenționat pe chat acolo. Nu vreau să dau nume și așa, dar e intenționată treaba. He's posted. Oh, missed shot. Another chance. Oh, and he will at least get twists. Nice recovery there from Zorte at the 30-second mark. Gata, mersi. Îți dă treabă moderatorii mei. Could get dropped into. Oriunde asta mă pun jos. Robs is clearing out. Haide, FaZe Clan. They're going to try to split this from three different directions. Jerry is going to have to put something up or result. But with him dead, they know Jerry plays backside time and time again. Oh my god. And they die empty-handed. Kerrigan himself unravels the setup and gives FaZe a likely 8. Damn, it's insane mid-round, man. Zorte pushing up. Unfortunately, the way it works obviously is in a 5v4. That's like your best chance to pull off a push play and actually get a kill, but it also sacrifices your advantage, right? In 4v5, pushes are more expected, but in this position, even though Zorte only gets the 1 kill, now they instantly have to be worried about to make up for the fact that they're a little weaker and lost their op, but coming back upstairs, beautiful clear of Tetris, and that was just a great read on the upper side. Perfectly cleared Tetris, knew, as you mentioned, that Jerry, unfortunately, he's been copying and pasting backside over and over again. And with the amount of confidence you have swinging on the angle, it's one advantage to be a CT and be able to wait, but when you know someone's there, that's when the odds change. Bine rău, la runda asta 3 la 5 tank. I feel like it's also a very passive backside. We never see him taking that little bit of a dangerous angle into hut. He never stops them from getting out onto the floor, and I feel like that's kind of left result. Are, nu face nimic, eu îți plătesc eu manicură, nu face nimic. No, that's very fair. I mean, you've just got to have variety, right? I think at a lower level in the game, people have tendencies, and at higher level, people still have them. They just have more. They have more options. They have more good spots that they can rely on or feel comfortable with. But in this game so far, Jerry has been pretty much glued. Uite și premiile de la clan. Te pot modifica, dar oricum sunt puse în descriere premiile de la clan acum. Another timeout will be called here from FORZE. Disappointing to lose 3v5. Nu pot să cred că a întrebat cineva ce înseamnă super caman. Nu pot să cred. Still surmise another buy, but this is towards the end of the half. If FaZe win this round, it's almost certainly going to be 10-5 T side. Yeah, at this point, FORZE just not even giving themselves enough of a chance for the comeback. We saw them try and pull it off. Aoleu, este control. CT is definitely much better. Nice to see Mr. Van Dolken having a good map. Ești de rea la seara și ca bine realul. Talk about his struggles in recent months. Hai că bă, mi s-a părut un rezultat echitabil. Chiar n-am mai păcălit realul fotbalul. Eu sunt fan real ca idee, adică nu credeți că vorbesc aiurea sau așa, adică eu sunt fan real. Aseară chiar a fost un rezultat echitabil. N-au păcălit fotbalul. Dacă păcăleau fotbalul, băteau de 1, dar 1 e fair. E fair result. Dacă bate mâine game-ul se califică, da, mâine meci de calificare. Astăzi a fost de eliminare, dar mâine de calificare. Mâine toate meciurile de calificare, trebuie să 3 ori. La 3 ore diferite. Te uiți la Milan cu Inter? Bă, da, moi. Nu cred că adică o să mă uit de acasă, dar o să mă uit la meci. O să fie frumos în seara, abia aștept. Mă pun frumos cu spate în canapea, o iau apă la lângă mine să o mângâi câte o oră. Cam așa asta după ce fac stream, cam stă o oră lipită de piciorul meu, așa să o mângâi. O mângâi o oră pe luna și după mă uit la meci. După o oră se duce să latre toți câinii de la poartă. Standard. Nu știi cum să fac să mă verific pe Facebook că e al buletinul pe spate și nu-l vede telefonul? Mai că nu-l vede telefonul. Păi punește pe un fundal negru, nu știu, pe un pad, pe ceva, să se vadă că e al buletinul. Nu e Alexandra, nu e peserușa noastră, nu e Alexandra. Mai trolați, ce mai scump câine de pe pământ. And Zorte locks in backside. Poor Robs. He'd love a 1v3, but with 7 seconds, 8-7 nu e rău. With 14 health, he concedes it. It's a 6-4. Da, cred că e super atmosfera. Da, bă, da, oare o să fie... Cum, nu sunt jumătate, nu? Acum la cine e acasă meciul? La Milan sau la Inter? Păi vă dați seama să fiți suporter la AC Milan, să se joace ambele meciuri pe același stadion și la un meci să te duci la un meci să nu prinzi loc? La Milan? Deci începe aia, tata fețone, caramopel, che siamo, onitazione,
Mă rog, și ce cântă acolo? Tararara. După ce pe aia, la. M-aș duce și eu doar pentru partea aia cu la. Altceva. Feels like a little bit of a grudge match between these two teams as well, starting to prop up, right? Cea mai slabă semifinală? O să fie frumos meciul, să vedeți. That's kind of Forze's biggest success so far this year. Sara Perchesia, mă. Da, același stadion, da. Doar că o parte... să fie la scara diferită, zic eu. Da, mă, Caribo, merge și 96, I'll take it every day. He's had enough. Looking real sharp on the attack. Twists with the pistol best, Jerry, who still can't do anything from the back of that bomb site. Empty-handed, time and time again. Krad's ramp flank activates for one. It's a retake they have to play for. Maybe Zorte can give us some fireworks, put on a show to end this, but 9 rounds to FaZe on the offense. Excellent first 15, map in their back pocket, looking to truly put a good amount of gap between them and FORZE and the rest of the pack before they get started in the Legends. Zorte misses his shot and Krad will pick up again. Another frag to try and move it forward, but that bomb's ticking quick and Brokey makes sure to end it. 9 for FaZe's T-side with its strong defense lying in wait. Sprout te așteaptă până avem finală, logic. Uite pe băiatul ăsta, pe Mignea, de-am jucat cu el în sala călor la Dinamo. Ne-am jucat un meci caritabil de fotbal și e un băiat ăsta, se ocupă cu cripto, cu chestii. A zis că a văzut TikTok-ul meu cu faptul că au crescut prețurile la cutii și a văzut cutii de $80. Două secunde, pun un tweet acum și după... Hai să vedem cât e la... A, dar mai e o minute, las că... Vreau să fac cât e scorul la pain cu ăștia. A, nu, aici toată lumea se uită aici, a? Cât e în cealaltă parte ea. E bat Apex pe pain, dar e harta lui Apex asta, ok. Deci are un sens un pic. Mă rog, dacă iau runda asta pain, rămâne aia fără bani. Se poate face 11-7, 11-8, 11-9. Se poate întoarce aici de către pain. Hai că dăm mai încet aici să vedem post-plantul ăsta, bine? Și după ne mutăm înapoi. Should have the first clean, but he looked away. Burn, Steeko's there, ready to play, hits the shot. And Steeko not ready for Zevi. Bringing the fight to him, a ballsy choice. But it does result in the round, and we talked about how much was at stake in that one. Pain have managed to humble Apex. And it came right down to the wire. They did well to have all of that hard work from Kixon. Trying to sell this gamble towards Pain. Da, mă, dar cine nu aduce bani au ăștia? Mă rog, de fapt, să vedem nici ce bonus aveau. Uite la meciurile trecute. Imediat. A, uite, au force, băia, zic, se poate întoarce aici meciul. Se poate întoarce aici meciul. Nu dă de pistole aici, că ne omoară tis pe toți, a? Heaven one. Maybe both. Go down. Right through there. Pushing him. Nice!
Let's go, guys. Yeah, let's go. See, Canadians don't say, yeah, I'm Majors? They say, Yeah. let's go team. Let's go, team. Let's go, guys. Uite, Pick and Challenge, a ieșit Legend Stage-ul. N-a ieșit Legend Stage-ul, bă, că au fost surprize mari acum. Și aici am nimerit 2 corecte, cum ar veni. Am nimerit 2 corecte aici și de aici n-am mai nimerit nimic, că s-a întâmplat să joace Outsiders cu... Da, dar am păcălit gold oricum. Și la PGL... Mamă, uite și tu aici cât am nimerit, 6 din 7. Aici 6 din 7 că am nimerit Liquid 03. Și aici tot în afară de Furia și de... Hai că ăsta am și pistolele aici, de bun. Oi, ce faci, băi, Shalfie, băi? Ai tras ca mine să moară Jana. Kerrigan again with the taps. Oh, and the door's getting closed now. Aveai tu și ne arătai pe telefon că am investit 600 de euro? În ce mă am investit 600 de euro? It's a 10-second stick. Door is closing, but here comes Result. All looking good. This one's gonna pop. Cred că te referai la niște Adidas, bro, care s-au scumpit, dar în afară de niște cutii, n-am investit nimic. That stays saved there for a FORZE. By Result, of course. Single door. We've seen antics there once or twice. Yes, we have. Usually Brokey on the other side of things winning. Yes, it is. But in this situation does good to make up for, unfortunately, Shalfie's. And unfortunately, the games are so tight with how good people's aim is that, you know, we look at a whiff like that from Shalfie and it just jumps off the page, even though it's only a few bullets. That's just how tight it is. Știm cu toții că ai investit 600 de euro în Bitcoin când era 5 euro? Mamă, cum era aici, nebun. Cum era? So yeah, even though FORZE just won the pistol, this one won't be free. 2 on the horizon if they grab it. Cum era? Rops on CT side here on ramp is something that I think we have to talk about. Dacă iau la eco acum, e bat 100% dacă iau la eco, dar e singur rup să stai aici. He has been a force. Well, the dinks don't make his job any easier. Brokey trying to go out with the tags. Jerry gets a pick up while oricum au șanse mari să bate. Pana mea, 9 pe teror pe New, că ar trebui să fie suficient. And they'll be able to comfortably wrap around Heaven, which means unfortunately for Twist, his time is limited. I feel like there's been a rise in CZs again lately. Yeah. Well. And if you make them look like that... We've got the best CZ player of all time right here in Twist. După ce investiție ne uitam... făceam major-ul dacă făceam investiția aia. Ce însemna? Ce ai zis tu? 600 de euro Bitcoin când era 5 euro. Aveai 120 de Bitcoin? Mamă, 120 de Bitcoin, câte 30.000. Here's a chance for him to body bag a couple. They've got backs turned to them. Twists, serves up the distraction. Rain serves up the damage. And Doamne, ce rundele lua Rain! 3K2. Man, bro almost created the Bermuda Triangle and sunk them all right there. That was some beautiful work, but cred că just for the head on the last kill. Bă, în punctul ăsta oricum costă mai mult de 6 milioane de euro. Cam atât costă să faci, cam atât costă cred să faci o major în punctul ăsta. În jurul la... Știu că producția la major, acum 4 ani de zile, costa de 3 ori mai mult decât price-ul. Adică dacă price-ul era 1 milion, producția costa 3 milioane. Deci costurile pentru major erau de 4 milioane la momentul respectiv. Da? Bine, rău de tot, ești nebun. Bine, rău de tot. LOL, au forțat acum, văd, au forțat, trebuia să facă eco și au forțat că a rămas unul în viață. Mamă, ce rundă importantă, de aici cred că coșează din punctul ăsta. Da, deci, repet, din surse sigure, știu că acum niște ani costa de 3 ori mai mult să faci un major. Pe principiul ăla, dacă iei 1,250 de milioane de dolari acum, ori 3, tot așa, aproape de în jur la 5 milioane, cred că, costurile totale.
Oh, would have been beautiful for them to get away with this round, getting 2 ecos as well for some leverage here in the second half. And instead, FaZe take the pen. They turn the page. FaZe feeling it now. Legends beckons. Oh, atenție. Krad's Tech 9. Gonna pop Brokey. Careful now. FORZE on a bit of a recovery, but they've lost their bomb, so they'll wait for the smokes to fade, try to take these duels. Jerry's got a gun to do it. Oi. It runs dry. Momentary pause in the action as Twist repositions, calls for teammates to come up from both down in secret, and also that A floor. Kerrigan's locked into vent. Aș joacă ei azi? Nu. Nu, mâine. Dar nu știm meci, nu știm la ce oră. Oricum, dacă bat FaZe 2-0 aici, o să-mi iau o pauză, să mă relaxez și eu până mâine. Că, din câte am înțeles, șanse foarte mari să joace tot la 12:30. Și na, nu o să am timp să mă odihnesc și așa și... Da, o să aflăm, trebuie să termine NIP cu Greyhound, cred. Bine, dacă bat FaZe aici nu mai contează, joacă cu FaZe 100%. Doar că nu știu exact la ce oră joacă. Depinde, rezultatele depind, adică depind meciurile de rezultat. Ești obosit și tu? Bă, chiar sunt obosit, știu că ești un pic ironic, dar chiar sunt obosit. Am făcut 11 ore de live luni. Ieri am făcut 7 ore de live și am fost plecat toată ziua și azi la fel m-am trezit la 8 și am făcut 6 până acum. Deci, nu întâmplă că obosit, da. That's going to be now 2 rifles in the hands of the remaining players, 2 rifles in the Ce hands of puncte să primești pe dată? 15 seconds on 6 ore fără un minut, ceva de genul, cred că. Nu mai știu la cât am ajuns acasă. A, de fapt nu, am ajuns, nu, stai, mint, am fără mai multe minte, că am ajuns acasă la... Ce se întâmplă, doamne, că nici era bate la rundă! And again, with the AK, another clip for him in the lower sight. This time versus even better competition. Mahone don't miss. Doamne, ferește, uite cum se aruncă o hartă. So impressive, and obviously, look at him backing up. He's not only sectioning out these fights, but he's avoiding the danger in control room, knowing that Kerrigan had just killed his teammate Shalfie coming out of the vents. Oh, that's so clean. Can't even afford to jiggle. Oh, that's so clean. Let him know. Am scris foarte sorte asta, ce ai? Mă rog, bine că i-au luat like-ul, că vezi, dacă i-au luat like-ul au bani și ei, deși au pierdut runda. De-aia e importantă runda asta pentru FaZe. Mamă, fac exec în A și cât sunt FaZe în A? Doar 2 în A, ai... Și Broke e departe, mă rog, urcă în Heaven, vine repede și Reni afară. Kerrigan locks in Squeaky, Brokey peeks out with a back turn to him, so it's a comfortable 2-man advantage. Crad i-a dat în cap și pe ăsta. Bine, avea unul în viață și i-a dat în cap. Dacă le ia Zorte 1 la 2, nu mai cred nimic. You know Heaven's a problem. He knows Heaven's a problem. And Brokey, with ops trained on it, but a second player in the rafters, that's what's going to catch him off. And if Zorte's not looking at you, then you finally have a chance. Hai, nu mai trolați acum like-ul dacă se poate. Că iară 1-4 ăștia, se poate să nu mai trolați, ar fi bine rău de tot. Dacă se califică Game League la Legends, cred că o să facem clasamentul HLTV, cred că o să fie top 20, cred top 20, dar nu știu exact cât, depinde de mai multe chestii. Dar cred că top 20 o să fie. That's upstairs shut down a couple rounds in a row now. 2-round lead here for FaZe, and it's this economic game of chicken that's been won for FaZe Clan. Yep. Investment comes through just because, but best gun's a scout. It's not a comfortable place for FORZE, and they know it. Scout prize. Secret gets closer. There's a lot of space to be had outdoors, but as if these Deagles could win a duel. Strength in numbers here for FORZE this round. No, listen, maybe they don't win this round, but if they get 3 kills again, they do keep FaZe in an interesting spot. It'll still be precarious. And they're not going to blow this one on an upper exec. Lost gets spotted here from Rain. But then the secret player makes his presence known, and Rain tethers nicely off of Rops, getting all of the job done. Ramp all the while starting to be taken by Shalfie, but he's not able to find anybody. Brokey's doubled back towards the CT spawn. Zorte still kept himself back behind Red. They could very well kill Brokey here. There's nobody else outside. Rob starts to press out through Squeaky, or Secret,
And that's where Zorte stops him. This one's starting to get upended. Yeah. But I mean, such little health, such little time. You'd think. Ce se întâmplă? Uite, au 12 viață. Dacă iar trolează acum. Twist has got to get comfortable downstairs maybe, and it looks like he's not even worried about it. So we'll see if this is too slow. Yeah, plant, you know, could be hard to get in. Twist gets the memo a little late. They'll drop fence, but he'll catch the cross. There we go. Clean as ever. Also low HP, 12 between the two. And I like the fact that they run that down towards B. If Bomb gets behind Silo, it's a bit more money. It's a chance to take another, all while Shalfie had already conceded helping out for the sake of saving an op. And Twist had just enough time to make sure it wasn't going to be a heaven play. And that's all he needed to know before running it to the lower site. And that's it. That's FORZE with now $0. Cine joacă e mâine, bă, cel mai probabil cu FORZE, având în vedere că pare că pierd cu FAZE, cel mai probabil. Adică dacă bat aici FAZE, nu mai contează, restul de meciuri joacă 100% cu FORZE. Dar e important să bat aici FAZE, că 100% bat și NIP și iese pick-em-ul de azi și mâine stăm pe spate. Nu știu dacă observați că AFK ăia aveau reclamă, ăla de fuge acolo e pimp, nu știu dacă ați văzut. Ăla de alergă pe reclama aia, nu știu dacă se vede că e sub bannerele mele, e direct pimp. Zorte was definitely given a chance with the scout last round, but with the lesser weapons, couldn't get it. This was the matchup talked about by Maniac on the desk. Ce, își vând ownerii și vestării FAZE tocurile? Adevărat? How the head-to-head could unfold. Ia am văzut că e și o organizație, dar oricum nu interesează pe ei mă de asta, pe ei nu interesează astea, că iau contracte cu organizația, cu dale, indiferent ce s-ar întâmpla, ei și iau banii sau ceva, adică nu cred că o să se întâmple vreun show de genul. Și pe lângă asta, oricum ideea este să joace ei bine ca echipă, că sunt o grămadă de organizații care o să vrea, care o să-și dorească să vină la CS2, adică... Adică o să fie o grămadă. Then the blue swing with just the pistol, Jerry bests him. That's going to be a gun picked up soon enough. Robs wants to deal with Jerry first, but he puts himself in the open for Zorte to pick up the frag. Now the Heaven player drops, grabs a weapon. Mamă, ce derbiuri. You know, FORZE, despite the disadvantages still here, they're fabricating a chance. Again, it comes down to 30 seconds. Again, we've got defenders inside bomb sites. Jerry's going to call for a different direction. And Twists had just taken a little peek out towards lobby. Pistol at the helm. Krad's gonna try to press this out. Twist will have to kill him first, and that one goes down smooth. Brokey slides out of the vent quietly. Time pressure. Smoke here is denying him vision for the time being, which means Bomb gets back sight. Kerrigan could come out from Heaven, and he gets the frag but doesn't stop the plant. It's more money for FORZE, but nothing thereafter. FaZe win yet another round. I think FaZe looks at that and think, that's cute. At least you get the bomb down, a couple of kills, but we're the ones now winning. We're dominating. We're on our comfort zone here in the second half. FaZe Clan founders and major investor has put their shares up to sell. Zorte tries, gets some trades. Definitely been consistent throughout the first and second half. Da, mă, nu știu exact care e treaba, că n-am urmărit, că sunt și știrile astea aici, dacă citești doar titlul, și că se întâmplă cine știe ce, dar nu am ce idee, chiar nu știu. 14-11 la Apex, s-au întors bine pe aia, dar oricum ar trebui să-i bată Apex, e harta lor. Could be moments away from victory, and a strugglesome defeat from FORZE. They don't have anything left. 15-11. Ce țineți cu Pain voi, a? Că pana mea. Inițial ei aveam la pick-em și eu, dar oricum poate să-i bată Pain după următoarele hărți. Deci nu e problemă. They've got a lot of options in that regard. Dar da, o să fie derby la FORZE cu Gamer Legion. Chiar o să fie derby. Sper să-i bată aici. Muncă, au bătut FORZE ăștia de multe ori, multe finale și acum chiar sper să-i bată. Flashbangs there for it. Rain, perfect. Set up wonderfully. Gets the numbers on top of the kill as well. So now FORZE are going to feel like they've been red. They immediately hit the eject button, dive back, and try to reset this round. They've still got a minute to work with, but FaZe are probably feeling real comfortable in a 5v4. Yeah, they have to go back. I mean, they don't have to. 5 la 4 dacă iau runda asta și nu plantează, fac half-buy, ar trebui să-i bată dacă iau runda asta. Per total și nu se încurcă la half-buy, ca s-ar face 15-9. Looking to hold. No ramp push because it's actually Rops on that ever rare AWP. Deci dacă bate FaZe avem 4 și dacă bate NIP avem 5, da. Plus că mai sunt și lichid în joc. Bravo, bă, Carrigan, doi bărbați. And now we've got Shalfie to respond. What's next?
Rain's relegated down to the vent. Crad feels like he's got some space, but with the paint smoke, that does give him a chance to peek over. Crad gives the cover. It's a fake plant. They reposition, and Crad, will he realize already is Rain? Stoic in his approach, just sliding through the open floor, knowing this one's his. Yeah, no time to calculate right there. Rain coming up the vents with the trade, and a second player sneaking out into the paint can smoke, and that was too hard for them to see. Unfortunately, Shalfie shoots Resalt in the back of the head. And if that bomb doesn't fly all the way forward, Rain can't run this distance without the planter coming off it, but thrown into the open. Mai aveam OG și Mao s-au dus. Eu nu știu ce a spus OG, mă, să mă orijanați. Dacă, pe OG i-au bătut Gamer Legion la Challengers, la RMR. OG nu sunt așa buni. Nu înțeleg ce a spus OG. Adică la OG chiar nu meritau riscați, având în vedere că pana puteai să mă înțelegi, uite, un Monte, înțelegeam un Forze, un Pain. Dacă vrei să riști așa un pic, știi, mai nebunie, dar OG nu mi s-a părut de pus nicio de secundă OG, adică, na. Și azi cu Gamer Legion, real vorbind, au avut șanse doar până de o hărți pe ei și n-au avut nicio șanse, erau pe altă planetă. And that's why, despite losing, if they lose this game, there's 23 twist. Ah, mă, twist în harta ta. Dar și Crad. Into a good spot in 2-1. But FaZe were, of course, always going to be the favorites in this matchup. There's always the possibility of Ideea e că s-a băgat pe chemul și n-am mai avut timp să fac quick setup from the tees on the other side of Squeaky. Să fac o analiză. Oi, lol. A perfect little lineup. This one goes down smooth. Zorte is going to stop that ramp flank, and we still get the press next to Squeaky door. Brokey knows that nobody's getting out just yet. Smoke creates a bit of ambiguity, but he gets the bomb dropped. It's full possession, full control, full stoppage. Calificați la major phase. Yeah, no questions here on. Dacă pierde Forze și stă afară, nu scrie pe ecran, că dacă Forze pierde, joacă cu IME mâine, nu stă afară. E best of 3 de calificare, nu de eliminare. Mâine o să fie meciuri de do or die, adică mâine Mihai, dacă pierde, e eliminat, dacă bate, e calificat. Că are 2-2 și a 3 victorii sau 3 înfrângeri, e calificat. Deci mâine e meci. E meciul de do or die. Până acum a fost să supraviețuiască, că a avut 0-2. Era bine că îi bătea pe mongolția, era mai relaxat și mai permitea un best of 3, dar așa las. E mai bine. Fast one twists. He wants to end it. Would have been a fun way to go. Yeah, met by an AK barrel instead. Let's see what FORZE can do with the 5v4. See if they can turn this T side into something. Brokey's gonna lose his line of sight. Rain, perfect peek. Drop Zorte first. Big pack of players here, but still. Chat, nu vreți să mai băgăm o comandă, că uite, sunt la fel multe întrebări cu ce primești dacă nimerești pick-em-urile. Să punem că să punem tot așa la când spune cineva când întreabă lumea de pick-em, să spunem acolo, să fie o comandă care să zică la orice upgrade de coin primești un token cu care poți să-ți iei un suvenir de pe orice hartă. Ar merge, că nu, o face atâta troll, dar au fost multe întrebări și să mai fie 100%. Că o să înceapă Legend Stage, o să vină fanii Navi care nu s-au uitat până acum și să întrebe și tot așa. Păi și spui că mâine e best of 1 doar de o mapă? Nu, e best of 3. Toate meciurile de calificare sau de eliminare sunt best of 3. Best of 1-urile sunt doar la început. La 0-0, 1-0, 0-1 și 1-1. În rest, tot ce înseamnă când ai 2 înfrângeri sau 2 victorii, joci best of 3. He almost did. That damage on Crad still substantial. De ce nu mai sunt cei de la OCD activi? Pentru că au revenit la organizația Virtus.ro, întrucât Virtus.ro nu mai are legături cu guvernul rus. Sunt deținuți de niște armeni acum. Au fost cumpărați de fapt de unii din Armenia. It's Resalt on the other side of the rampway. Got Crad in the backside, low health, smoke off one of the two options, force the peak to the right with the Molotov. Și Greyhound, joacă Mihai mâine cu Apex. So unfortunately for Kerrigan, this one just has no legs beneath it. FORZE will get to double digits as they did in the first one. A little bit more on this T side. Adică, ok, Pain sau așa înțeleg, dar isn't so liberal with the aggression off the bat. You know, they could afford this chance. I get it. Also, dar nu mă, nu, că ne-am uitat. Dacă bate FaZe aici nu mai contează. M-am uitat, dar nu... M-am uitat, dacă bate FaZe nu mai contează niciun rezultat. Parcă așa mi-aduc aminte.
I don't care though. Deci până au voie să-și numele Outsiders? Și ce contează dacă se numele Outsiders? Last time they thought it was an anti-eco, they made it into an upper rush, got decimated. Păi mâine fac echipă cu românul și mai au 3 băieți care n-au băut la fel de mult ca românul. Să se numim Outsiders. Ce înseamnă că avem noi stickere sau ceva? N-are nicio legătură. Looking comfortable here as the lobby kills come through. And soon to be the mini split to deal with Brokey, but his deagle finds its home. He's got the bomb held back, and Zorte is going to deal with the pressure. Last man standing, Rain. Nowhere to find him. Gata, de acum la toate qualifierele pune numele Outsiders. No doubt. 4 rounds to get to overtime. Infamous scoreline here for FaZe. Ce legătură, mă? Nu o să scadă stickerele, că dacă se numește cineva Outsiders, nu o să folosească același logo. O să folosească alt logo, nu? Twist has been a star here on Nuke. Nu să poți să te duci tu acum la Major cu... Asta ți-e frică, mă, Andres, ai 3 screen-uri cu 3 stickere cu Outsiders și ți-e frică că o să scadă prețul dacă se numească ceva Outsiders? Pe un joc e la Major la CSD și să scadă stickerele. Bă, știu că înainte puteai să participi la Major dacă nu era organizație, poate am modificat e regula asta. Oh man, Shelfie just stands in the middle of the door. We get the drop around Mini. Ai, era bun fragul ăsta. Rain out of this one, but then the peek out of Kerrigan, pressured from both sides. They've got Jerry stuck behind that box, and still FORZE trying to force their way through that squeaky doorway. Kerrigan's been killed, but then the dinks come out from Rops. The bomb's been dropped, and Brokey comes up from vent to close. Bravo, băi, FaZe Clan. Bun, importantă victorie aici, care ne asigură pick-em-ul, cred că 100% acum. Deci FaZe au bătut. Astea sunt decise. Avem 4 pick-em-uri corecte. Dacă pierd nip și bat, să zicem... Deci dacă pierd nip, se joacă nip cu lichid, e asigurat pick-em-ul. Da? Dacă pierd pain, se joacă monte cu lichid, e asigurat pick-em-ul. A, uite mă că există o șansă prin care Game Legend să nu joace cu FORZE, acum văd. Sau sunt eu nebun? A, uite, dacă bat Pain și Greyhound, joacă Game Legend cu Apex. Da, mi-e greu să cred. Mi-e greu să cred. Mi-e greu să cred. Mi-e greu să cred, mi-e greu să cred. Mi-e greu să cred, adică Pain poate să bate, echilibra meciul, deși oricum i-au bătut Apex deja un mod ăsta, dar e greu să cred. Dacă pierd cine? Dacă pierd Nip și Apex, deci dacă bat Pain și pierd Apex, așa, zice așa că dacă ar fi să fie există o șansă să nu iasă pick-em-ul, bă, mie se așa, că am monte și lichid, oricare ar fi una dintre ele bate. Și mai e după la FORZE cu nip, dar aici gen pică între ele. Singura soluție acum ar fi... Nu e, și aici iese cam oricare ar fi dintre ele. Nu e, orice variație în punctul ăsta e pică-mul e și 100% în punctul ăsta. Orice variație de ăsta e ieșit. Orice variație aici, adică la modul... Dacă pierd... Nip, dacă bat Nip oricum ai și pick-em-ul, dar dacă pierd Nip, orice variație de asta, gen la variația asta joacă Nip cu lichid și una 100% iese și la cealaltă variație joacă munte cu lichid. Deci pick-em-ul ai și 100%, băieți. Pick-em-ul ai și 100%. Da? Deci pick-em-ul e și 100% în punctul ăsta. Da, deci dacă Nip pierde, pick-em-ul e și 100%, indiferent. Și dacă Nip bate, ai ieșit oricum. Deci pick-em-ul e și 100%. Poți să dă pick-em-ul tău, logic. Deci joacă descultați că stai multe ori la calculator, se umflă picioarele. E aceeași logică ca la avioane, când zbor foarte mult timp, te descalți că se umflă picioarele și nu e foarte confortabil. Pick-em-ul meu, vrei să-l vedeți? Asta e pick-em-ul meu. Au ieșit Fluxo 03, au ieșit FaZe G2 ENS.
Da, dacă bat NIP bine, dacă nu oricum pică astea între ele, gen. Orice ar fi pică astea între ele, deci suntem pe spate. Pică-mul e 100% ieșit. 5 picuri corecte trebuie, da. Da. Lejer. Da, deci pick-up-ul a ieșit după ce au bătut FAZE. Stăm pe spate, gaming. Boys, eu vă voi lăsa în această minunată seară. Nu uitați, vă jucați la Clan acolo un match luna asta. Și intrați tot tombolul de șicuțite. Am mărit premiile de la $1000, am adăugat și 100.000 de FAZE points. Aveți link la Clan în descriere. Uite, puteți să vă jucați acum dacă vreți, sunt o grămadă de lobby-uri deschise. Bă, nu vă mai jucați 4 din 5 că nu vi se pun meciurile la Clan. Jucați-vă lobby full. Radule, nu te mai jucați singur dacă te uiți pe live, nu cred că te uiți pe live, dacă ai idee. Vă faceți aici, create lobby de ăsta și vă jucați. Eu vă las că sunt obosit, chiar am făcut destul de multe ore de live. Acum 6 ore cu azi, cu 7 ore de ieri sau câte au fost ieri, 6 ore și au fost și ieri. 6 ore ceva, cu 11 ore jumate. Am dormit destul de puțin, nu mai ieșit la ultimul meci, mai ales că pică-mi a ieșit 100%. Meciurile nu mai au așa mare miză, dar trebuie să vedem ce se întâmplă aici. În funcție de niște rezultate, Mihai joacă ori cu FORZE, ori cu Apex mâine. Deci, în funcție de ce se întâmplă aici. Dacă Apex bat, joacă cu FORZE. Dacă bat Pain și bat și Greyhound, există șansa să joace Mihai cu Apex. Dar, pick-em-ul cum e 100%. Navi este la Major, dar este la următoarea fază. Dacă dai click aici pe HLTV, uite, ai Legend Stage și aici sunt deja Navi, alături de G2Ens și FAZE, care deja s-au calificat de aici. Bă, oricum s-au calificat echipe bune. O să fie tare lor Legend Stage-ul, că o să fie mai echipe bune, în afară de Heroic bune și To The Bridge, care mi se pare așa un pic outsider, restul sunt echipe top. Deci o să fie bine. Plus că dacă se califică și NIP, se califică dacă se califică și NIP și Liquid, o să fie echipe cu mult fanbase, adică o să fie urmărit tare majorul. Bine, vă pup, ne vedem mâine. Cel mai probabil Mihai, din câte am văzut eu pe site-ul ăsta, există, adică în funcție de rezultate. Deci dacă bate NIP, Mihai ar putea, deci dacă bate Pain, cred că joacă al doilea meci Mihai. Dacă bate Apex, o să joace primul meci cu FORZE, dar depinde de asta, știi, depinde de, o să joace și primul și al doilea meci, dar vedem oricum. Vă țin la curent mâine. Dacă joacă al doilea meci, probabil să intrăm cu o oră înainte, eventual ne jucăm un meci la Clan, vedem cum face și ne jucăm la meci, după ne uităm și la ambele meciuri. Dacă nu, stăm pe spate, da, și ne pregătim pentru Legend Stage. Vă pup, dacă vi s-a chef de poftă de joacă, băgați-vă aici la Clan repede să vă jucați un meci. Easy peasy, intrați în tombolul să aveți premii până la locul 50. Da, e super ușor, aveți link în descriere, doar dați click pe linkul din descriere și vă primiți invitați. Aveți aici la bulina asta galbenă, bine? Aveți bulina asta galbenă, vă dă aici invite, dați accept și vă bagă direct aici vă deschide aici clanul ăsta, bam. Aveți aici lobby-uri, tot ce trebuie, puteți să faceți și lobby de premium, nu știu dacă sunt lobby-uri de premium acum, Nu văd lobby-uri de premium, văd doar lobby-uri normale, sau? Da, doar lobby-uri normale, nu știu acolo mai la premium momentan. Bun, vă pup! Vă mulțumesc frumos că sunteți alături de mine toate orele astea. Vă mulțumesc frumos pentru like și donații membri și pentru 4500 de like-uri. Ne vedem mâine. Vă țin la curent pe Instagram JAXYYYTV și pe TikTok JAXYYYTV. Nu uitați că aveți și giveaway-ul ăla la hellcase acolo dacă vreți să vă înscrieți. Mai sunt skin-uri de 1000 și ceva de dolari. Aveți o grămadă de cadouri și de surprize, bine? În acest punct. Și ne vedem în curând. Vă țin la curent pe Instagram, bine? Vă pup. Băgați-vă la și jucați-vă, să aveți o seară minunată și vă mulțumesc că să stați aici toate orele astea. Ne vedem mâine cu meciul de calificare decisiva lui Mihaiță, ori versus FORZE, ori versus CLANUL Legion. Seară frumoasă să aveți în continuare, v-am pupat,